Sexy. Are you guys gonna be changing anything to stop fighting? Gata, băi, suntem live, mă, că mă chinui de câteva minute, mă, să tot dau start la live-ul ăsta și tot nu mergea, bă. Mergea, nu mergea, Ban spunea că transmite live, Ban spunea că transmite live. Gata, mă, suntem live, bă. Gata, mă. Bună seara, chat, bună ziua, cum vreți voi, bună dimineața, că nici nu mai știu ce zile sunt, nu mai știu ce ore sunt, ești nebun. Vă toți frumoși mei, astăzi ne uităm la ziua a doua de PMGC, ziua a doua în care Dorin și împreună cu echipa lui ar trebui să dea cumva drumul la brațe, așa cum zic eu, cum îmi place mie, zic, să dea un pic drumul la încheieturi, că e jale, adică ieri, dacă nu mă știu, a terminat pe ultimul loc, după o primă zi în care am jucat 6 meciuri. Deci astăzi ar trebui, pentru că nouă ne trebuie, care e ideea, chat? Nouă ne trebuie top 3, dacă vreți să ne calificăm direct în finală, sau top de la 4 la 11 dacă vreți să mergem în etapa următoare, unde să ne mai batem o dată pentru calificarea finală, ceea ce e realizabilă treaba asta de măcar top 11, dacă nu chiar top 3. Deși, chiar și în momentul ăsta, mai sunt încă 3 zile pline, cu ziua asta, mâine și poimne, practic, în care ar putea să fie în top 3, ca idee. Dar, hai să vedem, băieți, ce se întâmplă astăzi în aceste 6 meciuri pe care le vom avea în PMGC. Sunt aceleași echipe, sunt practic chat aceleași echipe, același stil de joc, începe cu Sunhawk, apoi avem 3 Rangel și apoi 2 Miramar. Vedem ce se întâmplă cu nebunii și zic eu, sper eu, la un win măcar astăzi din partea celor de la Twist. Gata, ieri a fost acomodare, astăzi ar trebui să practic să fii deja acomodat cu echipele, să-ți fi dat deja seama cum funcționează și cum se joacă aici acest PMGC, pentru că pentru Twist și pentru rosterul ăsta, Dorin, Robs, Cups, Lord și Freak, pentru ei rosterul ăsta și echipa asta este nouă, iar faptul că s-au calificat la PMGC din prima competiție fiind nouă e ceva wow, ești nebun, adică e ceva senzațional pentru ei și mă bucură faptul că au ajuns până aici, dar vreau și pe de altă parte să meargă și mai departe de atât. Și ce zic? Știți ce zic? Doar live-ul, băi, am început acum, uite, da, acum vedem pe ecran și clasamentul. Am început acum, vom avea 6 meciuri, cred că până pe la vreo 5 și jumătate, 6 ne vom desfășura astăzi, cam așa cu așa. Hai, bună dimineața! Ce bine, bă, să bei... Că am zis. Am zis și am dat și cafea pe masă, perfect. Nu se putea începe ziua mai frumos, așa cu așa. Așa cu așa. Mă, m-am dat și pe tastatură. No. Mamă, dar tastatura asta e preistorică, mâncava-și gura voastră. Tastatura asta a văzut doar câteva butoane, ca să e tastatura de la streaming. Uitați-vă și voi cum arată. E praful preistoric pe ea. Am dat cafea pe aici. Să bun rău de tortă. Dar cum scot eu oare? Cum scot eu oare astea? E preistorică, băi, preistorică tastatura asta. Da. Vreau să scot butoanele ca să pot să o curăț, bă, că altfel dacă se usucă cafeaua asta și dulce așa, m-am dus, mâncava-și gura. Salut în curcă, lume, salut! Ce nume interesant ai, fratelo? Aha, deci uite, vorbim exact de același format în care avem 6 meciuri. Sunhawk, 3 Rangel și 2 Miramar. Nu înțeleg de ce nu fac și ei. De ce nu fac și ei astea mai un pic mai catering, adică în sensul să le mai suciuiască între ele, să le mai schimbe între ele, să nu fie chiar așa la rând 3 Rangel. Că te ia capul după 3 Rangel, ești nebun? Mersi, Bogdane, mersi. Chat, ați văzut vlogul cu mașina? Cum vi se pare mașina ta? Cum vi se pare avionul ăla de mașină? Mamă, dacă fac așa tastatura asta, ca toate unghiile tăiate, ca toate alea. Ai. E ceva rău de tort. Așa e de când lumea și nu vor să schimbe nimic? Da, nu știu, mi se pare ciudat formatul ăsta. Legit chiar mi se pare foarte ciudat formatul ăsta și ar fi fost caterincă
Ai distrus cu mașina? Bă, cred că asta era și cheia. Cred că asta era și cheia, chat. De asta n-am vrut să postez. De asta nu am vrut să postez mașina de la început până nu fac un clip mișto cu ea. Să am cadre bune, să am niște cameraman de aia profesioniști care să filmeze și ei. Te pup, Liviu creativ acolo. Mulțumesc frumos, regizorul meu preferat. Un pic cam leneș, editează un pic cam greu băiatul meu, Liviu. Dar... aoleu, ce-a făcut, doamne? Dar, băiatul meu, ceabata. Bă, dar noi, bă, dar noi n-am făcut și noi un story, mă, tată. Că suntem și noi live, că suntem și noi alea. Bă, n-am făcut, mă, și noi un story? Astăzi? Ia să vedem. Un moment artistic. Un moment un pic artistic. Dar, după acest moment artistic, am dat drumul la live stream. Suntem în ziua a doua de PMGC. Suntem live stream chiar acum până pe la vreo 5-6. Avem 6 meciuri în care Dorin se luptă versus Alpha 7 în PMGC 2024. Cea mai mare competiție de PUBG Mobile. Hai mă și tu pe live, mă. Aha. Fă vlog Andy Popescu, bă, dacă vrea el să facem, cu siguranță accept, ești de bun. Nu mă dau în spate deloc de la a face conexiuni cu alți youtuberi. Dacă vrea Montrei să facem ceva, dacă vrea Andy Popescu să facem ceva legit, chiar accept fără să mă gândesc ce se întâmplă în clipul ăla și toate astea, pentru că îi știu pe oameni. Îi știu pe oameni, îi știu de foarte mult timp și dacă e să facă ceva, cu cea mai mare drag accept, ești nebun? N-am nicio problemă cu asta. Te husă șmecheră ai? E husă șmecheră, nu? E Mobil Fox, mâncavaș care mi-a căzut rama la ea. E tare rău de tot husa, ești nebun? Da, pe mașină, nu e vorba despre asta, Alin. Nu e vorba despre cât ai dat pe mașină. Nu asta e important, cât ai dat pe mașină, că poți să cauți și pe internet cât costă una. Bă, salut măgărușu! Ce faci viața mea? Ce faci viața mea? Salut Lăzărică! Am dat comandă ieri la 14 și a ajuns coletul. Bă, cum mă? Cum se face, mă? Că ajunge așa repede, mă? Păi zice în clip, Aline. O dăm ceva 1 pe 1 pe oală? Cum se zice, cum se face, mă? Că... Nu, e, mă, e incredibil, mă. Meț, acum am văzut! Mețane! Te pup și mulțumesc vreo 10 abonamente. Scuză-mă, bro, acum am văzut Andrei CB. Te pup, CB-ule, Iri, Georgiana, Sia și Sebi m-a ajutat membru acolo. Să vă bucurați de el, chat. Să vă bucurați acolo, cea de membri, mă. Sau am văzut în videouri tale că avea o husă neagră pe S24 și aș vrea și eu. Husă neagră? Cred că asta cred că asta de la S23. Bă, de pe Mobil Fox am luat-o. Bă, de pe Mobil Fox. Dar e transparentă și cu castravetele din Rick and Morty. Care arată semnul ăla pe care nu poți să-l arăt pe live. Ai membri la WinTwist? Evident. Evident, membrii se dau. Evident, membrii pleacă, chatulinio. 10 membri, dacă Tuisu pocnesc și ei un win astăzi. Mersi Rainza, 1 vs 29 Rainza. Mersi frumos și pentru inimioară și pentru pălărie, te pupic. Ia uite oamenii mei cu inimioarele portocalii, vă pupeți mei. Hei. Vă vreau și eu ceva de gât? Măgarule, am eu un sirop special dacă vrei. Ai. Trece tot ce se poate. Trece orice gât, orice... Mori? E bun ăla. Ia să facem și noi istoriu frumos. Trece tot ce ai. Zi-mi că mor. N-aș putea să zic chiar acum pe live, măgare. Dar dacă vrei îți dau video. Bă, eu pe mine când mă doare gâtul, nu că e reclamă sau ceva, nu, să nu că despărți eu ăsta.
Ăsta mi-e bun. Nu știu dacă e bun pentru toată lumea, dar bag niște spray-uri de-astea în gură, așa. Despre ce vorbim? Despre sosul de... Bă. No, it's Sandhawk. No, it's Oh yeah, it's Sandhawk. Sandhawk. Yeah, okay, I understand. That's an I got a little confused for a second. No, but yeah, when it comes to Sandhawk, you know, that's a map where things are gonna get unpredictable. We talked about this a lot, right? If you get that circle, you got to perform good. And I think Twisted Minds, they kind of need that. They need a little bit of that favor just to kind of get that momentum going. Well, You know what I'm saying? They had a Bun! good rotation, right? They came in and Salut, Shelby, salutare! Like dacă sunteți aici! Salut, Rafaelo! Like-ul, mă! Să plece un pic like-ul, mă! De 3 zile beau și azi m-a trezit și mai rău? Bă, cred că... Nu știu, eu zic că uneori când pare că nu trece după o zi sau 2 zile, eu ți-aș recomanda să duci la un medic, bro. Că de obicei noi ca români sau, mă rog, așa ca oameni, avem tendința de a ne duce la farmacie să o întrebăm pe farmacista aia. Mă doare gâtul, ce-ar fi bun? Și farmacista aia îți dai seama că îți recomandă și ea ce are campanie la farmacie. Că ați văzut și voi că farmaciile de obicei au și parteneriate. Știți ce zic? Așa cu așa. Și alea de obicei, da, să facă și ea target-ul, sala și nu e de obicei ceea ce trebuie, știi? Da, na. Dar na. Yeah, that's for sure. I mean, it's kind of crazy to watch. Și ce zic? Mai au și ele un target, le înțelegem și pe ele într-un fel. Dar nu te ajută în mare parte. Aspectul săracul e bună. Bă, da, e bună. Te mai duce locuri bântuite? Bă, am niște idei ce aș vrea să fac. Vreau să încep niște serii pe canal, pentru că n-am mai postat de foarte mult timp clipuri și mi se pare că am rămas în urmă cu treaba asta. Și vreau... Haide, românski, știu că poți! Haide, mețule, haideți, bă, băieți, bă, că îi spargem, bă, pe chinezoi ăștia! Îi spargem pe ăștia cu ochii mici, bă, așa... Pe băieții mei ăștia așa, îi spargem. Îi spargem astăzi, nu știu, am încredere mare în ziua asta a doua. Întotdeauna ei au început mai greu, că ei au motor de la, nu știu dacă știați, dar ei au motor de la 5000 V10, dieselul ăla de Touareg, ăla vechi. Nu știu dacă îl știți voi. Nu știu dacă îl știți voi pe ăla de Touareg, ăla vechiul, 5000 dieselul ăla, V10-le de Touareg. Și ăștia așa au twist-ul. The main issue that I had, and this is also something that was happening back in PMPS, Jason, which is they get in these late game scenarios, they can frag out, they can bring home 10, 15 eliminations, but like we saw versus Vampire in the northern fields of Quarry, they struggle to wrap up the game. There's like little minute mistakes that teams like Vampire are so eager to punish, and that's something MSJ needs to be so careful about. So just a little change. Though Hodrix, can we forget about the San Martin rotation in Miramar? What San Martin rotation? Yeah, exactly. Yeah. What San Martin that never happened. Yeah, that didn't happen. Bă, nu știu. That's the thing is that, you know, like there's so many different factors, you know, like sometimes you get Bă, nu știu dacă au aplicat ceva. A call that's just so bold to try to win the game and they just get absolutely. Mersi Cristian de confeti. When it comes to Dani, via Tomoiagă, Claudiu acolo pentru cadouri. Vă pup dulce, 18.000 de aprecieri. Pleacă like-urile astea aici, autele, cum pleacă tapurile, bă, aici, bă, pe clasamentul ăsta, bă. Și-au schimbat tricourile ăștia. Își iau tricoul de la acasă, în deplasare. Ce șmecherie, bă. Mamă, dar ce... Bă, se vede, bă, că se sponsorizează Alpha 7, bă. Se vede că au o organizație mare în spate, bă. Nu știu, mi se pare că pe publicitate și pe marketing sunt foarte, foarte buni Alpha 7. On the very first match, but we did have that big question yesterday, Jason, at the end of the show, which is, can we see maybe mulțumesc, poftă mare și vouă, dacă mâncați, vă bag sus sandwich repede cât să mă țină live-ul ăsta, că n-am mâncat nimic, de cum am trezit. But it's going to be a rough day too, because other teams are ready to step up. Exactly, it's going to be a rough day for a lot of teams. Și bag un sandwich așa la ghiozare, cât să mă țină și pe mine live-ul ăsta. And of course today, as we are going to load into our first battleground, our first match. Așa pe la cu Beckham, nu Gildu. So let's throw it over to our commentators to kick us off with John Allen and Blink once again. And we are back for some more PUBG Mobile action here at the PMGC. Group Yellow has been some interesting development over the course of yesterday, and we are going Dorin din România, săptămâna asta da, doar Dorin joacă, săptămâna viitoare joacă și Redox.
back in the locale of the jungle. Happy days for all of us here at PMGC in the group Haide, mă! as we're heading up towards Camp Alpha, as you said. Haideți, mă, băieți! Always like to kick it off. Puneți mâna pe lopeți, mă! Always a lot of fun to watch in terms of the plays and the action that does come. Haideți, băieți, mi dați drumul la joacă. A lot of talking points made over on the desk there in terms of what kind of teams are going to step up. We had Inco versus BTR as well in terms of that almost hard-headed nature coming through from Inco of just kind of brute force at times. Săraca o sărim, nu? Bun. Work out too terribly, and it was actually Broharame deciding, let's leave. Not worth it for us. Minim top 10 astăzi, Twist. Minim top 10. It's so devastating for them. We've had to actually separate BTR and Inco to opposite ends of the map here on Sandhawk. Nața, bună ziua! Cave, BTR all the way up in Camp Alpha. So they aren't going to meet for quite a while, you'd hope. Am mâncat ce azi? And with that kind of circle, it does look like it's N-am mâncat de 4 zile. up towards the northwest island, in which case Vampires in Hatin, fairly pleased with that. No one currently playing the Northwest Mountain, so no early drops there. That does give opportunity for both BTR as well as Vampires to take a crack at that one if they might like towards the early portions of this game. Likely more or less looking at a stage 2 decision on that one though, I'd say, John. Rather than definitely too a chance early for them to just make. Okay, all right, we're sorted out. We'll go again. But Genfos over on that east side, I think, could maybe slow the Vampires down on making that rotation. I just wasn't finished. I thought you said John. That means I start talk. Oh, I see. Alpha 7 locul 3, bă. You know, locul 3, Alpha 7 încea după win-ul ăla, cred că parcă Alpha 7 a câștigat ultimul meci, nu? Predetermined. No, you're right. I'll stop saying your name though. But RSG on the other hand, take it down Team Spirit. Team Spirit, ok? Then no, wait. Team Spirit poate să aibă o zi proastă astăzi, chat. No, RSG do find an elimination towards Team Spirit, which is. Vă țin la mașina o să fie Pateu și Parizer? Lasă, bro, că până la 22 de ani numai așa a fost cu Pateu și cu Parizer. Lasă, eu o să fiu fericit, ești de bun. One of their players gets picked off. They get a little bit too extended with that. Ce nu-i suport pe ăștia de la TS? Pentru că ăștia de la TS mereu au jucat versus Nexus și mereu ne-au încurcat pe noi Nexusanii, ca idee. Știi? Și e clar să nu-i suportăm cât de cât. Dar pe de altă parte, parcă sunt mai ușor de suportat decât ăștia de pe China sau de pe Coreea sau de pe de-astea. It just makes Team Spirit's game next to impossible. Yeah, and guess who it is? Mulțumesc, boys, pentru inimioarele portocalii, vă pup dulce pe toți! Mulțumesc frumos că dați acolo pe inimioarele portocalii! Nu vă cer eu donații sau nebuniști astea, dar vă cer tapurile și inimioara portocalie! Mă, Pateu, e foarte bun, pe asta nu înțeleg, că poți să ai și Lamborghini în curte, mă! Dacă tu ai plăcerea să mănânci în ziua aia Pateu sau Parizer, care e problema? Ești nebun? Asta e ideea, că poți să... That's even worse. That just have the same kind of impact. Poți să mănânci ce vrei tu, ești de bun. Nu știu. It really does suck losing Naomi kind of early like this. Again, though, there is some interesting factors around here. I think you mentioned it as well. Some of the o să 5 like-uri! Pune like-urile astea, mă! Case of playing in Vreau pune cu Pateu, zic, e bun, chiar e bun Pateu, e criminal. Uite, mai e Zerici. Bă, nu știu. Căutăm în pauză dacă vrei, că nu mai știu unde e. Cred că tot la Medburs, dar Medburs nu s-au calificat, că ei joacă pe Asia, Medbursanii s-au mutat pe Asia. Și nu cred că s-au calificat fraierii, că dacă nu-i văd aici, înseamnă că nu s-au calificat. Sau erau și Medburs. Nu sunt și Medburs, chat. Ce s-a întâmplat, doamne? Get yourself back up to that tree, lad. Going down soon. Teams are going to start to encroach over towards the position. Nu știu ce s-a întâmplat, nu știm. Nu știu ce s-a întâmplat. Am crezut că a cărat calculatorul. Bun. Pentru că s-au revenit pe Europa în octombrie. Ah, deci ok. Mamă, dar pe Europa ce se mai revii pe Europa, că ești jale? Pe pop nebuloasă. Am crezut că s-a dus mâncați și gata, am crezut că mi-a crăpat calculatorul și... N-am dat mult pe calculatorul, s-a decât aproape vreo 4000 de cocoștări. N-am dat mult. Și nu e laudă sau ceva, dar la banii ăștia mă aștept să meargă. Atenție! Team Spirit se bată 3 oameni. Ok, e posibil să fie scoși aici. Efect e posibil să fie scos acolo, chat.
as well as RSG and now 100% va fi scos aici efect. N-are ce să facă. I think all teams basically have the same idea that we can kind of cut off. Cine a fost Ajax League? A fost Ajax League. Am și pus story acolo, Zai, dacă nu mă urmărești pe Instagram. A fost viața mea. It's massively clumped over on this south side. It's a miracle that Matic's got across here, by the way. Yeah, he's actually managed to make landfall. I mean, he retreated out. Pe ce a fost echiparul Dorinierii. Uite acolo, pe locul 16, Timo. Pentru că ăsta e primul meci, încă nu s-a întâmplat prea mult în el, doar 3 eliminări momentan. Bă, ce bine țin acolo pe efect, bă. Then allow the backstop duo to establish sightlines. A luat cafea asta de la 5 to go. Nu prea e foc dacă mă întrebați pe mine. Mai am luat de mult de la 5 to go și a fost în drum așa de am fost să iau mașina de dimineață din service, mă rog, de dimineața cu o oră. Am fost să iau mașina de la revizie și am zis hai că mă opresc să iau shot un 5 to go de ăsta. Mamă, ce l-a taxat pe 9000, bă, și a tras fără țintă, gad. Efect! Îl dă loc acolo pe efect, dar Kitsune pe Lamborghini, aparent, ok? Locul 16, da, locul 16 pentru moment. It's one thing to be like, right, RSG is going to assault us from the south side. We can make înseamnă că e o echipă bună, mă! Mad Bulls, mersi de fare, mersi Iorcoș Buc! Bună transmisiune, în direct. Bună transmisiune. I feel it may have been doing their homework here, right? You look at what they're doing at boot camp. You know that your drop spot's close by. Dar nu știu exact pe cine a făcut kill-urile alea. Hai că pe Zeus. Let's just move. They can steal that rotation as well. Ce se întâmplă cu... E de la netul meu? Nu cred că e de la netul meu, nu? Fend off with our this rotate towards conflict. There are so many teams playing on the south side of the map at the moment with the south plane as well. Miramar suntem ok, da, dar aparent am văzut că pe Miramar jucăm fără... Jucăm fără Robs, ceea ce mi se pare un pic cam ciudățesc să jucăm fără Robs. Robs e bun? De 3 ori mai dat la video de forță rău, bă, mă bucur, șefane, mă bucur, șefănuțule. Ce mă supără un pic la clip e că e filmat noaptea, e filmat pe înserate. Pentru că a durat atât de mult să facem toate cadrele, să ajungem la locație cu 2 mașini. Să filmăm cinematice și nebunii la mașină încât ne-a luat seara, ne-a apucat seara. La clipul de prezentare. Dar o să mai facem clipuri cu mașina și o să vedeți toate unghiurile, toate nebunile, toate umbrele, tot soarele pe ea. Cum mi se pare momentul ăsta că am cel mai bun din twist. Imaginezi luate de? Intră pe YouTube să vezi acolo, fratelo. Merge la fel, Vlădus, merge la fel, nu e... E același lucru și pe YouTube și pe TikTok. Dacă simțiți că uneori sacadează, e de la live-ul lor. Gen, n-am ce să fac, așa văd și eu, practic. Unfortunately, the team fight is just not great. Doamne și Nicolas, mersi frumos, fratelo. A close call for final there from Mirin Sejong though, because all of Inco are on that southwest point. In the meantime, whilst Team Spirit have been struggling to extricate themselves from boot camp. Te blocat și pe YouTube. M-am blocat câteva secunde că mi-a dat crash OBS-ul și l-am resetat. Mai dă crash-uri OBS-ul genul ăsta de live-uri, mai dă crash el așa random. Probabil că, na. Cred că nu e ușor să faci transmisiune de asta de pe calculator, să dai pe YouTube. Înțeleg și OBS-ul. E greu să mă suporte fiecare zi. Mersi să niște, Doamne ajută! Opa, ce faceți, bă, tata aici? Looking to try and take it from him, but the rest of Major Pride have oversight on the bridge and all the river crossings. Major Pride right now set Ai avut probleme cu F30-ul? Aproape deloc. În 5 ani de zile am schimbat doar consumabile la ea. Mi s-a părut incredibil mașina, toată lumea a zis, mamă, acum 5 ani când mi-am luat mașina aia, toată lumea a zis, mamă, ți-ai luat BV, frate. Hai să vezi că acum stai numai cu ea în service. O să stai mai mult cu ea în service decât o să conduci. Ce să stau, mă, viața mea în service când am avut absolut nicio problemă. Da, e 2-0, e 2-0. 2-0 diesel. Consum redus, 7.7 în București. Și mers așa, sportiv, moderat. 5 consum, dacă m-am dus pe la ea și am scos consum 5. Ce să vrem de la mașina aia, ești nebun? Mașina aia de-aia am și păstrat-o pentru că e prea bună de casă și uneori am eu M4 acum, dacă nu mă grăbesc, iau seria 3, mâncava și gura voastră că e avion! E avion! Ne duc joacă săptămâna viitoare, Mario. Și cum e vorba aia? Am Lamborghini, dacă mă grăbesc iau Loganul. Așa și eu. Când mă grăbesc iau seria 3, o mâncați-și. Oricum îmi place mie mult mașina aia. Îmi place cum arată, îmi place cum se simte la condus. Îmi place tot la mașina aia neagră.
la seria 3 la negru. Nu-l dau. Deci de când au aflat prietenii mei și cunoștințe și acum cu prezentarea mașinii, dacă nu că mi-au scris pe puțin 6-7 oameni dacă vând mașina. Și prietenii mei și urmăritori. Bă, nu dau mașina. Nu o vând pe aia veche. Îmi place prea mult. Nu o vând. Nu o vând. Se mai plimbă Antonia cu ea când o iau eu pasta verde și tot așa. Dar știi că au probleme cu motoarele? Au probleme cu motoare. Orice mașină are probleme cu motorul dacă nu știi să-l întreții și nu-i faci schimburi de ulei când trebuie. Distribuția în spate nu ar trebui să te sperie, că acum eu am făcut distribuția în spate la un serviciu autorizat BMW cu 35 de milioane. Nu mi se pare scumpă faptul că trebuie să... Faptul că are în spatele motorului distribuția. Adică chiar nu mi se pare mult. De ce poți să zici așa rar pe YouTube? Pentru că fac live-uri în fiecare zi, Doga. Și când să mai am timp? Am magazinul TEDEREU.ro de care trebuie să am grijă și trebuie coletele voastre să ajungă la timp în fiecare zi. Și să fie tot ce trebuie, că apar probleme cu curierii, apar probleme cu furnizorii. Apar probleme cu oamenii care trebuie să le aducă pungi. Apar probleme cu probleme care apar zi de zi și trebuie să le rezolvi și pe alea. Vrei să faci live-uri în fiecare seară. Nu am timp efectiv de tot. Îmi trebuie și mie viața personală cât să nu cred că, să nu simt că mi se omoară creierul în două și mi se atrofiază creierul. Nu am timp de toate efectiv. Dar o să vreau să-mi fac un program acum, vreau să fiu un pic mai organizat. Să fac un program în care să postez cel puțin 2 clipuri pe săptămână. Și am și idei pentru asta, doar trebuie să-mi fac un pic program și timpul, să-mi organizez un pic mai bine timpul. Eu am un E60 și am făcut o revizie de vreo 2000 de euro distribuție TC. Bă, da, E60 oricum e o mașină din 2005, 2006, 2007. Aia deja are aproape 20 de ani. 15-20 de ani are o mașină aia, știi? Asta când am luat-o eu avea abia 5 ani, că am luat-o în 2019 și ea era 2014, știi? Avea abia 5 ani. Deși avea 200.000 de kilometri, nu avea probleme, că era de 5 ani. Dar dai seama, un E60 care deja are 15 ani minim, îți dai seama că trebuie să bagi bani în ea, fratelo. N-ai ce să faci. Băi, mai lasă-ne, mă, fratelo, că ești prea disperat să mor eu. Că e de toată lumea, mai lasă-ne un pic, oricum ai cont fake și scrii căcaturi pe live. I-am dat ăsta time-out pe tot live-ul, că mă disperă ăsta. Vorbește numai prostii să mor eu. Nu mănâncă ulei, ce anume? Mersi, Ralu, că te pup dulce. Aici bine, dacă se face întâlnirea cum trebuie la timp și toate cele, rar să apară probleme. Bă, toată lumea mi-a spus. Prieteni de-ai mei, cunoștințe. Mă ții BMW, să vezi ce o să faci, nu știu ce. Bă, n-am avut probleme cu el deloc, doar de-astea. Revizie la cutie, că e automată și n-a trebuit să faci revizie și la cutie cu ulei. Distribuția, frâne, discuri, asta e clasică. Ulei, logic, filtre, când trebuie, cum trebuie, de motorină de tot, de combustibil. Bă, n-ai ce să... Nu ai ce, dacă știi că să o întreții și ai grijă de ea cât de cât, o mai giugiulești și pe ea, mai bagi și bani în ea când trebuie și nu cumperi nici piese ieftine, faci și tu. Adică eu cu asta, cu seria 3 vechi, am mers la serviciu autorizat BMW, pentru că mi s-a părut că, adică oamenii fac doar BMW-uri și mi s-a părut că acolo e casa ei, ești nebun, acolo trebuie să vină la frumusețat. Și zic mașina aia, adică nu pot să mă duc la colț aici să-mi repar mașina, că dai cu 5 milioane mai ieftin, dar îți cade când pleci la drumul lung și nu e Caterinca. Plătești mai mult pe urmă. Cu Cezar, mulțumesc! Să-mi băieții șmecheri, șmecheri, Europa pus-o plasă, 10 de milioane aduc acasă. Te pup cu Cezar, mersi frumos, te pup, Ana. Momentan Twist stă bine, sunt 4 oameni, 2 jucători, 2 kill-uri. Haide mă, Twist, mă! Au și Zonica cât de cât bunicică. Mulți și-au mașină și nu au cu ce să o întrețină și după spun că sunt proaste. Bă, da, adică legit, când îți iei o mașină trebuie să te gândești că trebuie să o și întreții. Trebuie să-i faci și revizii și toate nebunile. Mersi lungule, mersi frumos, fratelor. Adică trebuie să te gândești la o mașină când o iei că trebuie să-i faci, trebuie să ai bani și să o întreții. Știi? Adică eu vă recomand, din punctul meu de vedere,
Dacă aveți 10.000 de euro, o să vă luați o mașină la 7.000. Ca aia 2-3.000, alea 2-3.000 pe care le ai, pe care le ai, mamă, și-a bătaie Alpha 7, e bine. Alea 2-3.000 care îți mai rămân, să le ai în caz de se dă pe orice cu mașina. N-are mai nimic, mă, Ioana, mă, că live oricum rămâne salvat. Cine electrică scapă de multe belele legate de întreținere? Mie nu-mi plac electricele. Mie nu-mi plac electricele. Mie nu prea-mi plac electricele. Am avut X-ul ăla. Și ăla, da, pot spune că a fost mișto. Dar e foarte scump. Ăla era peste, cred că era vreo 150.000 nou. Dar nu-mi plac electricele. Haide, mă. Dă și tu o zonă pe iPad. E bună! E bună, doar. Mamă, dar ne bate cu Bigetron acolo. Să ne bate cu Bigetron. Wave-ule ce mi-a făcut exces. Wave-ule ferească. Ai văzut ce a făcut Wave-ule, nu? Mersi, Franci, pentru pinguini! All in position to make that rotate in. Now, for Luke's as well as Twisted Minds, this is probably the perfect time to go. Ai încercat pe unul de evident că am încercat, Andreule. Tot ce e pe TEDEREU Pro, tot ce e pe site, să încercate de mine și lăsate de către mine în prealabil. Înainte să le pun pe site, orice produs pe care îl avem pe TEDEREU Pro e testat de mine. Și eu îmi dau approve-ul. Eu dau confirmarea dacă sunt bune sau nu sunt bune, astfel încât avem totuși un nivel pe site. Nu pot, adică eu am avut o grămadă de produse pe care nu le-am arătat vreodată și nu le-am pus vreodată pe site, pentru că erau gunoaie. Și nu am vrut să le pun pentru că nu erau la nivelul în care aș vrea să fie site-ul și magazinul, că așa puteam să vând o grămadă de căcaturi pe site-ul ăla. V9 sunt bune, fane. Mersi, Armine, mersi frumos, fratelo. Da, mă, duce, dacă nu ajungem mâine, fiind sâmbătă, nu știu dacă lucrează curierii în zona la tine acolo sâmbătă, dacă nu sâmbătă luni. Că în unele zone SMD-ul lucrează sâmbătă, în alte zone nu știu exact cum funcționează treaba asta. Știu că multora va ajunge și sâmbătă curierul, la alții nu știu. Apelea de X25. Un moment, că vreau să-l văd și o pătonică ăsta cum trage. M-a surprins de tot ieri și vreau să văd dacă chiar așa joacă el sau a avut ieri doar o zi bună. Copilul ăsta super energic, copilul ADHD. X25, super, ok, magnetic, la banii ăia, nu știu dacă ai altă opțiune. Mamă, Dorine, ce faci, vere? Hai, mă, nu e, mă, ce trebuie, mă, nu e bine, mă. Nu e, mă, bine, mă. Nu poți să bagi așa, mă, Bigetron, să te bați cu ei, mă, Dorine, n-ai. Nu poți, mă, așa, că sunt Bigetron, dracu. Nu sunt fraieri și știau și câteva PMGC-uri până acum. Livrează și Germania, livrăm și Germania, și în Austria, și în Franța, și în Italia, și în Spania, și toate alea. Nu vindem telefoane, fratelo. Nu vindem telefoane. Nu poți să te arunci, mă, în Bigetron, mă, că BTR-ul sunt BTR, ești nebun. Nu poți așa. Ce dracu. E greu. E greu. Când vrei tu, Wave, când vrei tu. Am văzut, nu te bagi? Îți dai seama că nu e ca și cum te trag pe tine la răspundere, Wave, da? A fost ciudat așa pentru mesajele alea pe care a trimis și mi s-a părut că a atacat un pic comunitatea, știi? Și automat m-am atacat și eu. În momentul în care zici niște lucruri și afirmi niște lucruri și pe unul mai așa, îți dai seama că m-am atacat un pic. La competiții de genul trebuie să te joci pe telefon, iar eu dacă mă joc pe tabletă, n-am cum să ajung niciodată la competițiile astea. Pute de mulțumesc că toate comandele astea și mai doresc niște digitale la plăcerea ta. Eu ți-aș recomanda V6 sau V9, Alex. Dacă vrei la plăcerea mea și zic eu care sunt ce trebuie, C1, V6, V8, V9. Astea sunt cele mai bune 4 opțiuni pe care poți să le ai. Nu, ei s-au lăsat, Atis Capahala și toți pe care ai zis tu, Vladule, s-au lăsat, bro. Da, mă, lasă așa, Wave-ule. Noi să fim sănătoși.
Lasă-o I așa. think he took a knock there Știi cum from e vorba aia? Vampires off on the distance. Nu mai contează, așa boxează. Lasă-o așa. One of the DXAV players. There was a slight slope down Ce towards să the mai zic? eastern side where DXAV can play and kind of hold off. I-am dat those seama angles. singur, nu-i problemă. Hyunbin will flush out Levi's as well. So now I think Nu e, mă, e Sahoku, chat, e Sahoku. E Sahoku, e Sahoku, e Sahoku. Rangelul și Miramarul poate să fie altceva. Sanhok de obicei e random, și noi jucam bine pe Sanhok. Jucam și noi bine la PMSN, nu la PMGC, unde sunt balauri ăștia. Da, băi, obrazii rău de tot eventul ăsta, vlăduțule. E foarte încărcat. Ultimul event ăsta cu Dracula și toate nebuniile e foarte încărcat. Mamă, ce l-a rupt pe Nino. If it does manage to land, but the shots from Major Pride, they've just got such brilliant angles here to control. N-au smoke-uri, mă. N-au smoke-uri, mă. So hard to make this break. You have to go clear over a wall. There's no smoke cover. Mai e Major Pride, bă, tată. Major Pride stay alive with încă în viață iar Major Pride, what the... Mersi, mă, Tobo, pentru pinguini. Vă pup dulce, chat. Vă pare obiectivul de pinguini? There's a lot of damage pouring their way and their health bars are blinking right now. It's a terrible time for them, but somehow they're just surviving for a little bit longer. Tony K the last to go in as DRX able to keep them at bay. Moare, mă, Tonica acolo. Locul 4, 3 kill-uri, 7 puncte pentru Vampires, nu multe. Wow, DRX-ul 4v3 aici. DRX-ul versus Major Pride. Și atenție mare că Major Pride-ul au... Wow, lo, Elementrix, Elementrix! On the northwest island, Major Pride stand their ground. Nobody can move into their territory. Elementrix sort of just had this situation where it was like, băi, băiatule! It was a... Recomanzi un cooler bun? Depinde de bugetul pe care l-ai tu, bro. Dacă spui ce buget ai și cât ești disponibil să dai pe un cooler, îți spun eu ce cooler să-ți iei. Și ce te joci? De telefon sau tabletă? Salut, salut Liviu, salut Albanezu! Bă, Albanezu, ne mi-a dat idiu acolo, bă, să-ți bag cu ceurile! Good decisions, and it's getting more and more difficult for me to be too presumptuous. E bun rău de tot beca ăsta, bă. E senzație beca ăsta, bă, să mor eu. Doamne, echipă care mai știți chat că de fapt ăștia cu beca Major Pride 2 erau înainte pe Europa. Nici pe Europa rupeau. Nu pot să zic că nu rupeau și nu erau buni. Bine, atunci jucau cu efect, cu alții. Dar bă, ce nivel ce-au crescut, bă, fraierii, bă. Da, mi l-ai trimis, Albanezule? Hai că-ți bag cu ceură după live, om, bine? Someone pinch me. Am I sleeping? Because I never thought I'd be saying that, Max. I feel like I have to apologize. I'm sorry, Major Pride. I didn't think it would continue today, but it is. With a chicken dinner and like double-digit illims. Trebuie să te caut. Cum aveai pe Instagram, Albanezule? Am primit foarte multe mesaje acum cu mașinuța și nu mai știu dacă... You send it instantly and you got these Mamă, câte... can hold on until the very late game. Guys, there's only 4 people playing. Why are you showing us 6 people? Și cu nebun pentru 13 Pro, eu ți-aș recomanda un magnetic de la Black Shark, 300 de lei și este coolerul anului 2023 ăla. Ce fac, Doamne, cu transmisiunea direct? Ne-au băgat la balamoc? Am avut și live. Nu știu, bă, sunt bură de tot, bă, chinezoi și asiatici ăștia, bă. Hey, bring them all out, dude. Bring out their celebrate. Wow, wow. Încercim pe Dorin în Twisted Minds. N-aia cu roz așa, în twist. Never have crossed my mind, but you got to give Iulian, așa, bun, stai să fac o poză. Smart decisions here, and more importantly, Hotjuke, they're showing they can frag out, which is so tough to do. Așa, fratelo. Gata, să fac poză ca să... At the caliber of team is looking like major pain at this moment. I'm not kidding you. They're going around looking at all the other teams, making them do push-ups and screaming. Tap de derași! Don't you look up! Aia zic, bă! Caută-l pe Serici, bă, cred că Serici joacă la Mad Bulls. Cred că în continuare joacă la Mad Bulls. That's all I can do, so yeah. Nu? Da, la Mad Bulls joacă. Oh man, Major Pride continuing their run. However, we did see joacă la Mad Bulls împreună cu Flyky, Inguș, Naomi și Tunica. Wow, bă, ce echipă au ăștia! Bă, ce echipă au fraierii! Flyky, Inguș, Naomi, Tunica și Zerici.
Păi și cine joacă și cine stă pe bară, mă? Stă Inguș pe bară, rezervă? Mamă, e greu? E greu, mâncavaș? E greuț? Crapule, mulțumesc pentru 37 de pinguini! Bă, noi suntem pe locul 4, încă? Porțiche, să mă pe locul 4. Suntem forțe ale naturii pe locul 4, chat. Și premii sunt premii în valoare de 3 milioane de dolari. Practic, echipa care câștigă finala, locul 1, câștigă vreo 500 și ceva de mii de dolari. Cel mai mare premiu, cea mai mare competiție de PUBG Mobile, asta, cea la care ne uităm noi acum. Behind them, and they just refused to push until it was way too late, and they got punished for it. So I mean, if you hesitate even. Bă, nu știu, se național de bine Major Pride-ul, bă. Se țin bine rău de tot, am crezut că doar ieri au avut și eu o zi bună. Și gata, Sanchi, nu mai joacă bine. Uite-i pe băieții ăștia, bă. Doar telefoane, crapule, n-ai cum să joci competitiv cu tablete, bro. N-ai cum să joci competitiv pe tablete. Ei doar pe telefoane joacă. Te descalifică că iau un anti-cheat. Uite și tu pe Dorin cum s-a băgat. Mamă, dacă nu vrea să plece un pic pe zona aia altă, pe Miramar încolo. Și ei iau un anti-cheat în momentul în care te joci acasă și nu te joci la competiții, că aici oricum te joci pe telefoane, că te văd ăștia. Când te joci de acasă, ei intră într-un anti-cheat în care le fac poze nebunii și îți detectează și de pe ce telefon te joci. Inguș că Naomi fac schimbul? Wow, Naomi e bun, mă. But again, Xavier, Vampire, we've already seen them towards the top of the table in overalls, and they're continuing to push that. Ăștia-s buni, mă. Bun, fraiere, ăștia rău de tot, bă. Sunt pe locul 1 și am mai băgat un win pe dreapta. Bun, rău de tot, fraierii. Deci că și recomand pentru un Xiaomi. Îți recomand cu... Cred că Xiaomi are și jack în el, nu? Îți recomand niște căști cu fir, bro. Ca să n-ai probleme de delay și toate nebunile astea. Nu, aia sunt frânare. Intră pe TEDEREU.ro și caut acolo intră la categoria de căști de gaming. Și ăla de la Black Shark și ăla de la Red Magic sunt foarte, foarte bune. Îi băgăm uceurile la nebun. Se băgăm uceurile lui albanezul. It's got to be a lack of an IGL at this point. Ia să vedem. Ăla e EQ albanez. Solo players trying to engage it, right? Each one trying to do their own thing. Am văzut că te luăm mașina să păreți sănătos, te bucur de ea, frate, te iubește, te susține. Mersi, Chiriacule, mulțumesc mult de tot, bro. Dăm la așa toată lumea, frate, să se îndeplinească visurile la toată lumea. Nu știu nici cum să zic, ești bun, dar cred că ați înțeles voi foarte bine. Toată lumea să muncească pentru visul lui și toată lumea să fie mulțumit cu viața pe care o are și, cum să zic eu, visurile voastre să se împlinească și la voi, chat. Pentru că mașina asta chiar a fost un vis pentru mine și chiar mă bucur maxim că o avem. Că o avem eu împreună cu Marmo. Și la mașina de spălat. Albanezule, ți-am uitat tu ce ori că ți le-am băgat acum. Bucură pentru iPhone 13. Bă, iPhone-ul de obicei se găsesc foarte tare. Vă recomand ceva de la Black Shark. Dacă vreți un cooler bun, rău de tot, haideți că dacă tot e pauză, haideți să ne uităm un pic. Deci, dăm aici, intrăm pe TEDEREU.ro. Prima pagină va fi așa. Dă-i aici pe shop. Dă-i aici pe shop. Dacă ești pe telefon, tot așa, dai pe alea 3 puncte, 3 linii și dai pe shop. Și dai aici pe categoria de culori de gaming. Aici culori de gaming poți dai search și scrie aici Black Shark. Ăsta vi recomand eu dacă aveți 12, 13, 14, 15. Ăsta vi recomand eu. Black Shark-ul ăsta este culerul anului 2023. Este magnetic, este mic, compact, răcește de îngheață apele. Și din punctul meu de vedere, ăsta este foarte, foarte bun raport calitate-preț. Dacă ai mai mic bugetul, hai să ne uităm ce poți să-ți iei de telefon. Bun, poți să-ți iei un N40, care arată cam așa. 100 de lei. Răcește foarte bine, are chip de răcire în el, e compatibil pentru orice telefon. Poți să-ți iei X36, ăsta are și gârcare wireless, adică avem aici două opțiuni.
Fără încărcare wireless sau cu încărcare wireless? Cum crezi tu că ai nevoie? Ce mai poți să ții? Poți să ții X25-ul. Ia să căutăm aici. Punem aici X25 la search. Și poți să-ți cumperi X25-ul. Care ăsta mi se pare că e foarte, foarte ok în 200 de lei. Dacă am primit e-mail acum în momente că comanda a fost finalizată, există să ajungă azi? Nu, dacă e finalizată înseamnă că am predat-o noi curierului, Jordan. Deci luni o să ajungă la tine. Am uitat albanezule UC-urile, da? Bun. Deci sunt o grămadă de opțiuni. Dacă dați aici la culere și dați după prețul de la mic la mare, o să vedeți toate culerele de la mic la mare. Și vedeți și voi în ce buget vă încadați. Adică dacă vedeți și voi. Dacă dai 200 de lei pe el, evident că e mai bun decât ăla de 200 de lei. Dacă dai 300 de lei pe el, evident că e mai bun decât ăla de 200 de lei. Practic, noi am cumpărat culerele astea și încercat să punem și prețurile astfel cât de performanța lor și cât costă ele ca achiziție. Adică întotdeauna dacă dai, așa e la tehnologie în mare parte, cu cât dai mai mult pe el, cu atât faci și mai multă treabă. Cam asta e opțiune, sunt opțiunile, să zic așa. Cu cât dai mai mult pe ele, cu atât sunt și sunt și mai bune. Dacă dai 400 de lei pe el, evident ăla e topul. Ce modele de căști ai? Hai să arăt. Dai aici, dai pe... Unde avem căști? Unde avem căști de gaming? Și avem așa, avem pe astea Joybuds, care sunt niște AirPods-uri de gaming. Adică sunt mai ieftine ca AirPods-urile și merită să le iei pe astea. Au exact case ăsta unde poți să ți le încarci. Te țin ore bune. Le încarci după, au vreo 28 de ore de baterie încărcate în căsuță. Avem astea care sunt cu jack. Avem versiunea mai bună de Red Magic tot așa cu jack. Avem versiunea de USB-C, dar aparent nu știu exact care treaba cu căștile astea. Ca să dacă le bagi singure în telefon nu merg doar cu adaptor. Cred că au codec ceva, nu de Europa, de altceva, cred. Probabil că de Asia sau de altceva. Dar astea 4 opțiuni avem de căști și mi se pare că Joybuds-urile astea sunt ce trebuie. Dacă vrei să nu te mai complici cu fir, cu nebunii, cu de-astea, 370 de lei și cum să zic eu, sunt și ce trebuie, că nu mai stai și nu ai de lei. Vin seria 3, ia uite. Ce mai ce vă spuneam de chestia asta cu vin seria 3. Bă, nu-l vând seria 3, nu-l vând. Nu afectează culerul bateria. Bă, am avut tot. Cred că o să fac un clip pe TikTok, pe tedereu.ro, de chestia asta, că dacă afectează culerul bateria. Din contră, tu, când te joci, bateria ta se încinge, procesorul tău se încinge, toate componentele de telefon se încinge, că e telefonul foarte cald. Dacă nu mai bagi și la încărcat, bateria aia e încinsă la maxim, pentru că tu consumi din baterie, dar ea de fapt își ia baterie și ia și energie din priză. Și bateria aia e super solicitată. Și de obicei, bateriile când se încing, își pierd și din celule, să zic așa. Iar faptul că tu pui un cooler pe spatele telefonului în care zăcește și procesorul, să meargă în temperatură optimă și zăcește și bateria, e oarecum un ajutor pentru bateria aia. Nu e un cum zic eu, un impediment, așa să zic, știi? E un ajutor pentru bateria aia să nu se mai încingă de tare, să-și piardă din celule. Fiți mașina nouă! Deci asta e chestia, coolerul nu are cum să afecteze bateria. Din contră, îți poate salva stătatea bateriei. Cu ce cod? Laser 20! Laser 20! Ei, bună ziua și bine v-am găsit pe acest live stream! Folosiți codul Laser 20 dacă aveți o zi proastă, dacă ați luat 2 la școală, sau bine, unii dintre voi sunteți în vacanță, dacă ați avut o zi proastă la muncă, intrați doar pe tedereu.ro și folosiți codul Laser 20! Codul este promoțional valabil până marți, așa că nu mai aveți prea mult timp la dispoziție.
promoție. Atenție mare pentru utilizatorii, pentru clienții care cumpără de minim 50 de lei de pe site. Intră în marea tombolă pentru câștigarea codului de PUBG Mobile al lui TEDEREU. Practic, pentru fiecare 50 de lei pe care consumi pe tedereu.ro ai câte un bilet de intrare. Dar atenție mare, promoția este limitată. Mai sunt doar 100 de bilete pentru tombola cu contul meu de PUBG Mobile. Da, chat, mai sunt puține bilete pentru contul meu de PUBG Mobile, așa că dacă faceți cumpărături în perioada asta, dacă faceți cumpărături de pe tedereu.ro, intrați și în tombola pentru câștigarea contului meu de PUBG Mobile. Faci cumpărături de 100 de lei, ai 2 bilete. Faci cumpărături de 200 de lei, ai 4 bilete. Faci cumpărături de 300 de lei, ai 6 bilete. Practic 6 șanse de a câștiga contul meu de PUBG Mobile. Oh, ce mașină ți-ai luat, Tede? Păi dacă nu intri, Nicoleta, să vezi prezentarea mașinii. Păi dar nici nu zic, te las să te duci pe canal singură și să te duci, să te uiți acolo ce mașină am luat. Păi da. Te pop, Skin, te pop. Salut, Sav. Orice rană poate să avem 97 de pinguini. Mulțumesc frumos, pinguinii. Mulțumesc frumos, pinguinii. O să mai faci clip cu Robs? Da, să se întoarcă de aici, de la PMGC și facem clip. Vreau să fac și cu Robs și cu Dorin. Vreau să fac clipuri cu amândoi. Câți ani? Hai! Eu am 19 ani. Și cum îmi dai la Alpha 7 că termină pe locul 1 astăzi? Nu termină pe locul 1 astăzi, Alpha 7, termină pe locul 2. Pe 2 terminadiță. Când mă gândesc la asta, mă gândesc la orice rană coasă. Nu e... Wow! Fac 19, da. BMW 46 și-a luat. Vezi că mi-aș lua un E46. Serios că mi-aș lua un E46. Poate tot domnul. Mie mi-a plăcut mult de tot E46. Când eram mic și vedeam un E46 pe stradă, am zis că e mașina viselor mele când eram mic. Și încă îmi place foarte, foarte mult. Poate luăm un E46, 3.0 benzină. Sau poate un M! Pulo! Vai, mamă! E scump M-ul, e foarte scump. Dar un 3.0 benzină merge. Un 3.0 benzinar nervos merge. Nu știu dacă e... Olo! Nu știu dacă e 46-le are la 2.0, l-are în 6 cilindri, că știu că pisicuța 2.0 e în 6 pistoane. Dar nu știu dacă și e 46-le, e, cred că nu e. M2, îmi place și M2, dar mi-a plăcut mai mult M4. Da, exact cum spune, e ca al lui Monte, doar că al lui e mai nou un pic. E facelift al meu față de al lui Monte, M4. Al meu e 2023, al lui este 2021 sau 2020 dacă nu mă șel. El nu are tableta aia nouă, practic. Infotainment-ul ăla nou, ID8-ul. Următoarea M8? Nu mă sparge așa tare M8, sincer. Nu mă sparge. Deci, căști plus cură mi-ai recomandat la 2000 de lei. Nicoleta, la 2000 de lei cumperi tot magazinul. La 2000 de lei poți avea o zi bonus, o zi împreună cu tedereu.ro. Ești nebun? Mamă, ce vă dați seama dacă avem doar un meci bun? Cât ar putea să ne catapulteze undeva pe locul 90? Vai, mamă. Acum oare mai merge ideea aia cu E4 cu vertical? You guys at home, make sure you're taking breaks when you play in PUBG Mobile. We know it's a great game. But I feel like you know the claw should be in the hands, not in the spine, right? Yeah. You don't want to be clawing. Putem să folosim și pe aia acum, nu? E4 cu vertical, ești de bun? Don't be shrimping, guys. Ia cine e cel mai bun la tatapuri astăzi? Ia să vedem. Adelin, mă! Adelin e regele la tatapuri astăzi. Bravo, Adeline! E4 cu laser. Bravo, E4 cu laser, Costele, bună și asta! I used to shrimp. Bună și asta, bună! Don't do it no more. Good time. Maybe a little bit. You shrimp days. Bune, mă. Hai, merge Pride-ul că... Hai, mai stați și voi un pic pe bară. Good chat, great investment, I think.
Cu laser sau cu laser? Cu laser. Că are faruri laser gen. Știi? Și are ca și cum laser sight-ul la gura Liuc! Mulțumim de popândăi. Mulțumim Fastule, mulțumim Zamant. It does lie with my genetics, personally. Yeah, you specifically grew too big, and that's what's gone wrong there. De acolo e 4 cu laser. Dar e bună, și ca și cum e 4 cu laser side la care pui pe UMP. Oh dear. Vezi că e bună ideea, vezi că e bună. Yeah, sometimes. Care e cel mai bun atașament pe 4 pe clasic? Angle 2 din punctul meu de vedere cel mai bun și după verticalul. Dar ideal ar fi să poți să tragi cu ele și fără, știi? Zic că terminăm primii 7 ziua de astăzi. Twisted Minds-ul? Mamă, Kingule, vezi că... Mamă, ce ai zis-o prea bine, ești prost? Ai zis, dacă ar fi așa, ar fi Talentino. Mulțumesc chat pentru like-uri, avem 200 de like-uri acolo. Urmăriți și voi dacă n-ați făcut-o deja. Dați și voi acum la începutul meciului. Dați și voi acolo pe like chat. La începutul meciului că pe urmă intrăm în spectacol. Doamne, de ce se oprește? Olo! Am întrebat de ce se oprește, în caz se bate, dar aparent băiatul meu s-a oprit și i-a tras direct castana, ești nebun? Trage bine să e ăla, l-am văzut și ieri că trage. Da, mă, ar fi bine măcar un top 10 astăzi. Și mâine și pe mine doar se menține în top 4-11 așa. Că top 4-11 merge în etapa următoare, Survivor Stage-ul ăla. Adică practic mai au o șansă. La ce echipă joacă efect acum? La Team Spirit. Team Spirit, echipa de pe locul 2. Uite-l, uite-l pe efect, ce alargă fraierul. Ce alargă fraierul? Că m-a lăsat de PUBG în loc să mă joc studiez criptomonezi. Cred că mai bine te jucai decât să studiezi criptomonezi, mâncați-și. I do think if you're a Team Spirit fan, you have to be worried of them dropping out that top 3 because they do not fare well in survival stages. Bă, ce bate SAE-ul ăsta la ei! Bă, ce bate SAE-ul ăsta la ei! Team Spirit! Fight cu Twist-ul! Era, se bună Dumnezeu. Era, se bună Dumnezeu, Twist-ul iar într-un om. Enigma Galaxy nu joacă săptămâna asta, joacă săptămâna viitoare. Sunt 3 grupe și fiecare grupă joacă câte o săptămână. Săptămâna asta joacă grupa lui Dorin, săptămâna viitoare joacă grupa lui Redox, săptămâna cealaltă joacă grupa care nu e niciun român. Joacă grupa verde. Mă moare, mă, Robs aici. Nu că sunt pesimist, dar trag bine fraierii. Ok. Mamă, ce face, Rob? Faceți exagerat cont că am și câteva bilete, probabil pe luni sau marți o să fie exagerat, că cred că marți cel mai precis. Bună, Evelyn, bună! Pe marți cred că o să fie extragerea. Luni, marți, miercuri, pe acolo, săptămâna viitoare o să fie. Da, e groaznic începutul. Se gândea pe car parking. Adevărul e că Twist a prins cea mai grea grupă. Legit a prins cea mai grea grupă. E cea mai grea. Exagerea la contul meu de PUBG Mobile. Tombola, cred că se termină weekendul ăsta. Cel mai probabil se va da duminică. Se va termina, se vor încărca toate biletele și adică se vor face 5.000 de bilete și după urmează ca contul meu de PUBG Mobile să fie dat chat. Așa e, Jordan, exact. Bine, oricum e să joacă fix luni, marți, miercuri. Fix în zilele în care nu se joacă... Nu se joacă ăsta, nu se joacă... PMGC-ul. Mersi, bucurie pentru inimioara portocalie! Pentru inimioara de membru! Și o să mă las? Cum să mă las, mă? Cum să mă las, chat? Cum mă las dacă îmi dau contul?
at the moment instead of trying to push down to 2. Vampire's down to 2 players quite instantaneously, despite having that. Te pup, Făni, te pup. Start of the game. That is certainly a rough Vampire. Te trebuie un capahara în echipă, a? And as Jason was saying, Arangel yesterday, huge boon in terms of numbers they're able to put up. Getting 2 chicken dinners on this map yesterday alone. Dacă vei fi tu prins, da. Dacă tu vei fi câștigătorul, da. Dar nici eu nu știu exact dacă IGL-ul îl face Dorin, însă nu știu dacă e cel mai potrivit rol pentru Dorin să facă IGL. Nu știu. Poate e, poate nu e. Nu știu, din punctul meu de vedere îi stătea mai bine lurker așa. Îi stătea mai bine lurker, mă. Cuvinte citare, Dede, sunt top rău. Te pup, Mișule, te pup, DJ Miș. Ce bine a jucat-o pusher, bă. Ce bine a jucat-o pusher. For Harame Bro, but they couldn't find the shots. It looked like it was open season on Demuerte, but they managed to make it work. Yeah, that doesn't happen without Fuchs, man, though. De dacă să câștig eu contul, poți să-l păstrezi tu. Păi cum, mă, viața mea, îl primești tu, dar îl păstrez eu. Îl iei, fratelo, nu mai îl păstrez eu. Că pe urmă e cel mai că am făcut manevră, ești nebun. Îl iei. Îl iei, îl păstrezi, faci ce vrei tu cu el, te joci, ai o grămadă de skill-uri pe el, ai o grămadă de nebunii pe el. Nu-l păstrezi, nu-l păstrezi. Ce naiba, nu-l păstrezi. Salut, Alin, salut. Orice rană! Vampirii, bă, vampirii și-au bun rău de tot, fraierii. Nu știu, îmi place cum joacă. Te pup, băi, lungule, mulțumesc pentru pinguini, s-a putut că dat acolo și fantomițe. Mersi mult de tot, bro. Cât a dat, mă, nebună? 22! 22 de pinguines! Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. You have a lot of open space off towards that eastern side, but you have the fielded area that kind of cuts through. You can see here with the circle heading up towards that. Deci eu recompensa culere pentru Motorola G24, un F18, bubu. Un cooler F18 pentru telefonul tău. Oricum nu are rost să vă scriu tombolă, de ce nu are rost? Pentru că nu are rost. Eu sunt șanse 0. E, Alexandrule, așa, de ce să bei apă? Că oricum se face sede din nou. De ce să te șezi acur? Că oricum o să te mai cași din nou. De ce să schimbi patul? De ce să îți faci patul? Că oricum te culci din nou. De ce să mai mănânci? Că oricum ți se face foame din nou. Ești nebun? Păi, nu? Păi, ce dracu? Tombola este bonus, chat. Tombola este un bonus. Nu trebuie să fiți obligați să vă scrieți sau ceva. Tombola este bonus. Practic, tombola e ca un bonus. Tu oricum cumperi mănușile, culere și alea și te bucuri de ele. Adică, practic, tu dai prețul întreg, nu e un preț umflat sau ceva de genul ăsta. Tombola e un bonus, practic, pentru cei care cumpără de pe site. Mersi, Andrei Mihai! Și uite și pe Ana cu 10 pompândăi de aia. Mersi, Andrei Mihai, pentru 45 de pompândăi, fratelo. Este turneu, este cel mai mare turneu de PUBG Mobile. Este PUBG Mobile Global Championship. Sunt globalele astea. E cum e majorul la CS ăsta. Hai, Alpha 7. Mamă, uitați-vă și voi cât de bun era meciul ăsta pentru Twist. Cu toate primele 3 eliminate. De ce mai trăiești? Că oricum te duci. Adevărat, ești nebun? Uaa, mănânc și eu. Scuză-mă, Nextule, scuză-mă, fratelo. Mersi, arate pupic, bă, 30 de făpântăi de la Ana. S-a făcut obiectivul! Sunt și români, avem un român aici în grupa asta și anume Dorin în Twisted Minds. În Twist. Pentru iPhone X ce culoare să-mi iau X25 din punctul meu de vedere. X25, X36, X6 chiar la 170 de lei. Sunt și români, evident că sunt și români pentru asta ne uităm. Că sunt români și vrem să-i susținem pe ei.
Vrem românii să-i susținem, fratelor. Orice rană. Zeus currently controls, stays within that circle. They will need to hold on to a lot of utility and try not to take too many fights early. A lot of the east side of that circle as well is being controlled by Decisive. They're currently on a 2-2 split, and they are stopping anybody from really rotating around that way. That's where DESPRE wanted to go for a while. That's where BTR are potentially going to look to rotate across, but instead... Coasă-mi coasă. South line of Nu este una ca Mercedes. A, mersi, Claudule, mersi mult, bro. sticking everyone down here and forcing BTR to look for the fight against Ora. Își revin, mă, își revin. Nu vă panicați, nu vă panicați, aștept pentru Twisted Minds. Își revin, mă, adică nu e locul lor, locul 16, asta e clar. Nu e locul lor. O să-ți revină, nu e problemă. Minim top 10 astăzi. E ok. EXO este în finală deja. EXO așteaptă finala din decembrie. Tu ai fost 16 Pro, ce culori recomand? Ți-aș recomanda un Magnetic 3 Pro, pentru că este și cel mai performant culori pe care l-ai și ai telefonul cel mai performant. Ar fi păcat să nu ții cel mai performant culori. Adică dai 70 de milioane, 80 de milioane pe telefonul ăla, poți să dai și 400 de lei pe un culor. Ca să-ți menții și tu bateria, să-ți păstrezi telefonul înainte că e nou. Bună, Cami, bună să-ți fie inima! Salut, Paveline, salut! Da, doar la șlap pe EXO, doar că... Cu echipa aia chat, nu știu cum o să face EXO, sincer. Ce cum recomand pe iPad Pro? Un B3 ăla mare. Gen, uite așa arată. Uite, pe ăsta pe care l-am folosit și o grămadă de timp. B3 ăsta, adică comparativ cu telefonul, uite cum e. Cât de mare e și ăsta e un S24 Ultra cu husă de la Mobile Fox care e mare rău. Ia uite cum arată. Face nevrășinată țara, face sigur. Redox că joacă idei săptămâna viitoare, ne uităm la Redox. La 2 pe de 9! Te pupăm, Camin, te pupăm. Meciuri, păi ăsta e al doilea meci, mai sunt încă 4. Este magnetic? Da, e magnetic. Exact. E 250 de lei, mai bagi și laser 20, le la 200 de lei dacă bagi laser 20 pe ăla. Adică la 200 de lei, uite mai coolerul și are 27 de watt. Răcește de nebunește, e bombă. Ce recomanzi? Recomanzi un iPad până în 800 de euro? Așa că poți să iei vreo unul nou. Însă la mâna a doua cred că poți să iei un Pro 2020 sau un Pro 2018, ai 120 FPS-uri pe el. Cred că la mâna a doua găsești 2018. Doar că la 2018 ăla se încinge tare rău de tot că e vechi. Are și el 6 ani iPad-ul totuși. Și o să-ți trebuiască un cooler pe el. De preferat unul puternic. Dar, na, îți iei un cooler după, nu-i problemă. Nu prea e cum, absolut, nu prea e cum, bro. E greu să găsească o organizație să ia pe toți 4. Pro 2018 pe flip e 1800 de lei? Ia, 300 ceva de euro, ești nebun. 1800 de lei e forță. E bombă. E bună, Sandule, am încercat-o, e bună. Mănușile nu ne recomandă în funcție de telefonul pe care l-ai, Alexandru. În funcție de ceea ce vrei tu să faci cu mănușile alea. Adică unde simți că ai probleme? Pe movement? Unde simți că ai probleme pe tras? Unele mănuși sunt mai bune pe movement, altele mănuși sunt mai bune pe tras. Depinde. Dacă ai probleme pe movement, adică să te miști, se pare că te miști greu, îți recomand C1. Dacă simți că ai probleme pe tras și nu pare că tragi bine și ai nevoie să tragi mai bine, îți recomand V6 sau V9. They are being dynamic with these rotations and they are finding those opportunities, navigating them well. So hopefully în ultima săptămână să mai faci live cu PMGC? Da. În grupa verde nu. In front of them in the queue. Not too polite, but BTR will take the points if they can get them. Satar goes down, however, and Decisive will not go out without a fight. Dați-vă și voi bătaia aici. Grenadele primează, chat. Mersi, Cristiane, mulțumesc mult, bro. Doamne ajută toată lumea, bro. Doamne ajută toată lumea să reușească și să aibă parte de numai de bucurii și de realizări. Doamne ajută, ești nebun.
BTR having a real tough time. I think Decisive may have just swept that fight over on the northeast side. Indeed, down go BTR. Care si arată, iate? Să vedeți ce a făcut București. A luat mânușile alea pe toată mâna. G03-urile alea pe toată mâna. Și le-a tăiat la DGT aici. Și a pus C1 aici, la degetele astea. La ăsta mare, la ăsta arătător și la ăsta mare. Ia vezi pe demerte ce s-au trezit mâncați ăștia. Se pune pe traj, Jojo, alea. Mamă, ce bun era meciul ăsta pentru noi. Aaaa! Nu te-am întrebare, vinzi UC-uri? Nu, vând viața mea UC-uri. E bine, cred, Cami. Eu zic că e bine un pic. Dacă era bună aia. Dacă o dădeau și era timp. Joncho! In come Decisive, they're sailing straight for Hyunbin's position. DRX, their duo, may be under pressure now, and immediately they're just going to get rolled on in. Oh, no. Yeah, DRX getting torn to bits there. Decisive making quite a bold push, actually. With DRX going out, they will take control of that spot. Very central position. Răzăne, adevărat, stai cu minte. This is an interesting spot to finish things up with that high ground that kind of slopes up throughout the center. Alfa se califică, mă, în primii 3, vă zic eu 100%. Decisive have a great chance in this game. It's one thing that Decisive has always been very good at is controlling large amount of spaces. Alfa 7 prinde finala 100%, vă zic eu. But I would say that open land play is even better. Zeus still taking shots though, it's traded back and forth. Maniac moved forwards, he is isolated from the rest of Zeus. J-Suk solo, going up against Inko. Let's see if he can get the job done here as he's up to the wall of the shack. Has a little bit of cover to play around. Both of these players not Ce joacă ăștia shotgun ca disperații? Ce joacă ăștia shotgun ca disperații? And they will play on this 3 on the southeast side. Yeah, that's fairly sad. And some of the nerfs going through to the shotguns overall. Hai, câștigă vampii dacă e vreodată ei. Câștigă ăștia de la DX, mă. Câștigă ei dacă e așa. De cine zici tu, Adiță? La cine te referi? Mersi, Gheorghe, mersi, mule, tobă. Really strong little dip here, and they have actually pushed up ahead of Alpha 7 into the top 3 now. Blank and DX și-au sunat bună, bă. with hunger in their eyes. Look at that, they are very, very close. Hai că-l bate Schweppes ăla pe Lamborghini. Lamborghini e Lamborghini. Good shots. I mean, Zeus is not a bad team. I think they've been finding their footing with inside this lobby. They came from PMSL EMEA as a relative unknown, right? Ce numer și ăla Schweppes? Mor. Ce numer și ăla, bă? Și avea bei, bă, de la, nu știu, de la 5 to go. Mi-a luat ceva de la 5 to go, dar nu mi se pare foc. E panorama, e panorama, e panorama. Hai, bă, twist, bă, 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 bă. Ai, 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 ce boftic. De la Lambo, mini Lambo, mini Lambo, mini Lambo. I always say that mechanical skill is much harder to teach than tactical. I think Zeus already mechanical skill on, especially our player in Eren. He's really able to do a lot of scenarios. Yeah, absolutely. It's been great to see his ascendancy. Last season, he's a rookie rocking through and actually give it a really good go here in Group Yellow. Ce mai popular de turneul ăsta care zici că e? Bă, e greu de zis pentru moment. După statistici, cred că Becca din Major Pride, cred că e. Cred că e cel mai bun. Cred eu. Cred, nu sunt sigur. Hora. Mamă, Hora ăștia sunt morți rău de tot în cadă. Ăștia n-ar trebui să fie peste Twisted Minds. Hora ăștia sunt slabi rău. Așa mi se pare acum, nu știu. Aparent. Ei sunt peste pentru moment. Așa, acum, așa.
A little bit of damage done though to Ora as they now are on 3 players. Nu știu, bă, chat, bă, că Twist trebuia să aibă 2 echipe aici, mă, dar aparent... Side angle, so 3v3 Zeus versus Ora on that north side. Decisive still on 4 players. Nu știu, și poate echipa aia de pe America, Twistul de pe America poate era mai bună decât asta de pe Europa, nu știu. Ideea e că Twist s-au calificat și pe MEA și pe America. Și PUBG a zis, bă, n-aveți mă voie să fiți cu 2 echipe de aceeași organizație calificate. Și a trebuit să descalifice una. Și aparent au descalificat-o pe aia de pe America. Ce până de Link că nu mai joacă PUBG? Link cred că nu mai joacă PUBG de 3 ani, mâncați-și! Ce părere am de Link că nu mai joacă PUBG? Taken down more and more players, and now God, the final play here for RSG. If they can flush him out. Nu știu dacă ăia de pe America erau mai buni decât ăștia de pe MEA. Habar n-am, nu știu. Unfortunately for them, but this is still a good position to play off the back of. Zeus have just made a really bold play. They tried to rotate ahead of Mamă, 7 glonțare are ăla pe mână. 7 grenade. Very much in nade range here. This is a very difficult fight for Zeus to be able to control with Ora on that flank, able to get this res off as well. Sure they're ahead, but they've lost that outpost. Twisted mai Brazil se numește The Vicious, nu i-au descalificat? Zeus, sorry, and Decisive can just continue to put nades down. It depends how much they have left. I think that Pe bune? they weren't able to get through too many fights in terms of the death crates. Vampire's main goal right Ce să now ne uităm la pauză? Să ne uităm la pauză, să vedem dacă e rosterul ăla. Da, Daniele, mă uit imediat. Bine că mi-ai zis, uite, eu știam că i-au descalificat, că știu că erau în discuție atunci. Steps in for the stunner. God turns the corner, doesn't connect with the shotgun and looks for another chance, but Mamă, ce bine joacă bătonică ăsta, mă enervează. Mă enervează un pic copilul ăsta ADHD. Vampire do manage to get the first stage of their task done. Now can they transition? Ce faci? Bine, Mariane, tu? Not so much over towards vampires at the moment. Pusher last left alive, but really, where's he go at this point in time, right? There's not many opportunities for him to make a step up here. Even for vampires, I mean, heading over towards that northern side to try and break their way in. There is open season. For some of these squads. Good shots from. Aceeași pe altă echipă de Vicious. Really important pickup as well. Paragin is down. Decisive, they're on 2 players now. They are splitting their focus. Eren stepping wide, but back into a nade goes down. It's up to Rita now for Decisive, but there is an opportunity. 2 players for Decisive. Eren is down and the blue zone is pushing, but I think Inco în 3 oameni, de X în 3 oameni, Vampire în 2 oameni. Ora în 3 oameni, deși că 1 în ochi și Zeus sunt unul singur, ok? Să-ți fie 100k de aprecieri, mă! A spray down across the way. Ora are suffering as well, and Inco have command here. Yeah, Inco's been playing a slow game on this. Hai Nexus! Aia zic, haide Nexus! Take command of and keep under control. Vitali picking himself a refresh on level 3s as well, which is really big for the end game. Nade sent across, Paragin down again. It's tough now. You're really wondering when they're going to make a full commit over towards this position. I think they're still really worried about some of these off angles. Levi's knows there's a player behind. Again, it has just been slow here from Inco. Mergem cu spor cu tine pe fundal. Oh, bun, Vlăduțule, stai acolo la muncă, fratelo. Keep exposed themselves to this angle. Am și uitat că fac live la 12, să mă am și uitat că e ora 2 la prânz. Și că oamenii sunt mai... și că voi stați și voi la muncă. Poate unii sunt la muncă, poate na. Unii sunt plecați. Am și uitat că e ora asta de 2 la prânz. Mai eu și Jackson ce mai facem live-uri la ora asta, să mor. De X bate, bă, nu știu, contează foarte mult și de Rita acolo ce face, sincer. Contează foarte mult de Rita. Șanse mari au și Hora ăștia. Că da, uite, au 58%, au cele mai mari șanse. Te vezi ce ziceam de Rita? Că o cheamă Rita. Ce-a făcut, Doamne? L-a omorât din Hora.
on that prone for Nah. Goodness me. Covered by Venom, the last stance on the banner there, but the nade did connect for Paragin. It's now a 2 versus 3. Blank, they're already into second place. They have E posibil, adică au mai mari șanse, cred că sunt 3 oameni. Dar, pe de altă parte, DX sunt mult mai bine pregătiți. Adică e alt nivel la DX aici. Playing as 3, a nade over from the backlines. Looks pretty good there, does some damage but doesn't get the knock. No, e bună aia la nade ăla, cum îl cheamă? Și Paragin e 1v3, a? E greu. E greu, i-a spart. I-a spart. And they make their way through. Decisive still put up a fair many points in that game. E bun, e un plus mare pentru Hora, bă. Erau pe locul 5 pe ăștia. Adică am fi putut să fim noi aici, măi, frate. Am fi putut să fim noi aici. Salut, Ali, salut! Ar fi interesat și un M5 în loc de M4? Nu. Nu m-ar fi interesat M5 în anii ăștia pentru că, în primul rând, e mai scump. În al doilea rând, are motor de 4000, ceea ce înseamnă un consum mai mare, impozit mai mare. Dar da, pe de altă parte, mai multe opțiuni și mai multă putere. Dar simt că nu am nevoie, îmi place mai mult silueta de M4 decât de M5. Ultimii la coadă acolo, Ali, stăm bine. Not allowed to get the value from the position that perhaps they deserved, and it will be a victory coming through from Aura as we head back over to the desk. M5 e tare, M5 la 2023 e tare, dar e scump. Have been throughout these 2 days so far, but hey, the passiveness pays off here as they get themselves a chicken dinner. No, firă să abia așteptat cu bagul ăsta să se întâmple ceva. 14th place they were considered to be out of the group and having to go back home if we ended things off before the Aha, bine, mă. But this is a big win. Ce fac cu seria 3? Îl păstrez și pe el, îl păstrez și pe el. It kind of gets some nerves shaken out of them, Hot Jukes. Oh, yes, indeed. Yeah, I mean, îl păstrez și pe el că îmi place mult mașina aia și nu aș da-o pentru moment. Îmi place prea mult. Ia mă să vedem. Just to move up, like, yeah, 30 smokes just to move up like 5 feet. That was de fapt, stai mă că mai avem chestii pe care să le vedem aici la ăștia. Câte kill-uri au făcut ăștia? 7. 17 puncte, nu erau, bă. Chiar vrei să-l vizi, să-l iau eu? Nu-l vând. Oh, that's right. Yeah, somewhere on there. I was like, what? Unul din 2020 se învârte pe la 75-80k. Da, 2020 are tehnologie mai veche decât asta. Mi-l dă mie? Da, cadou îi dau lui Laser să ia 3-ul. Da, îi dau când îi ia carnetul. Ăsta e cadou meu pentru el. Să ia carnetul și îl fac gata, îl fac șoferul lui Tede. Reacția lui Laser la prima lui mașină. I-am făcut cadou prima mașină lui Laser. Tombă la seria 3, da. Tombă la seria 3. Bă, ce-i drept, e un pic mai ieftin decât contul meu de PUBG Mobile, deci... Da, ăsta trebuia să fie meciul celor de-a Twisted Minds, bă. Holding Inco back in general is indecision, you know, like that lack of just immediate execution. Because if you look at a team like Alpha 7 and some of these other squads, I mean, even Major Pride, they look to be like, whenever the decision's obvious, they all move instantaneously. And Inco, I just don't think they've really got that yet. Îl dau giveaway la 1 milion de abonați. O să dureze un pic giveaway-ul câțiva ani. Felul Laser, auzi? Îl supraestimați un pic pe Laser, totuși. Bună, Raluca, bună. Sunt deja șoferul lui Laser. I mean, what about Cât? Xavier though, right? They didn't have necessarily the easiest path to get Ce aș mai putea să fiu peste? finished off was because they had to fight Bigatron, then they crashed onto DRX, completely overwhelming them and setting themselves up nicely for some points. And considering the top three teams are already out
by that point. Aș da să ia permisul prima dată. Pe bune, pe bune, pe bune. Take away from that lead, potentially push themselves. Să fie Ștef! Which is, again, if you guys aren't familiar, top 3. Cel mai bun jucător de PUBG Mobile. Yes, sir, indeed. I mean, yeah, CG David like hold that little ridge line so beautifully. Enable position. 20 de euro betu și faci limit de BTTD? Hai că fac eu, mă. Am vrut ce ce dracu. That nade from right there on the Inco was just perfect. Bucuria are copil de 2 anișori? Un an și 9 luni, cam așa parcă are, da. De ce? We'll take that all day long. Yeah, no, really good match. Da, uite, 17 puncte au făcut ăștia, mă. Cintezui ăștia. Nepalezi ăștia. Without losing a single player. I think you brought it up at one point in that game. Like, that is just absolutely wild. And even before that, it's not just they went for that rotation and were passing. Lazar 17. They won a fight versus BTR that I can talk a little bit about that BTR fight. It was a little bit odd. The BTR went into the dip on the road against Xavier that were right behind them, and you had Zeus to the west of them. They were kind of creating a really bad situation for themselves, but Xavier see the bad spot, take the fight, win it, don't lose a single player, have even more cars to pull off that rotation and just send it, and got a little bit lucky on the circle that ended up going their way, and we're definitely happy that Inco were not willing to fully push them, but yeah, a risky push that ended up being super worthwhile for them, so good for Xavier on this match. Bă, ce conține astea, bă, frate, bă, cum au mâncat, bă, bune rău, bă. Ce conțin, bă, skiders astea în ele, bă? Getting 0 eliminations from that position felt like a horrible result for them, considering I feel like they had the zone position, they had the positional advantage completely against them, and yet they couldn't hit the shots when it mattered. Yeah, I mean, look at the leaderboards here. Of course, Major Price still going to be up there, but looking at that quarry fight you're bringing up, Jason, Zahăr, I don't really want to focus too much on like clorură, fumbling that one. Zahăr la greu, and how good they played that position, which is they sent Tresley to a wide angle to the eastern side, and all Demuete had as free real estate in that position were 2 warehouses, which, as we know, la o porție asta de 38 de grame, au 28 de grame de zahăr. So they went for these wide angles and just kind of suffocating all of loops in that warehouse. Bă, deci din 38 de grame cât are toată asta, 28 de grame e doar zahăr. Completely obliterated them, and then were able to initiate a rotation in the southern side of the circle. So yeah, I think Demuete had a really good fight there, but Loops, we're still waiting to see something. Uite ce a urcat pe Hora pe locul 9 de pe 15, mâncavaș. I gotta give them credit as well. I mean, for a team who is coming into this doar zahăr. as one of the last teams, for them to send it into Alpha 7 and win the fight, I guess relatively cleanly, I think kind of shows that they don't over-respect anyone, and they're willing to take fights that maybe some other teams wouldn't, or they're willing to take like the proper fights. And I really wanted to give them credit for that, because they did win out on that one. Obviously not having like the greatest finish at the end of things, but it's a good sign for this team in general and the mentality they're bringing into these matches. I really want to use that fight, Jason, as like the definition. Nu au dat pe Wikipedia, nu? Like they just sent in the building, and they even had cars on the Sunt bune! It was absolutely massive. But no, I feel like they're willing to take some really important fights. They were maybe a little bit unsure on day 1. Da, asta la sour. Day 1 is always a little bit, all over the place. Day 2 is the true day 1, as we said yesterday, Jason. So they're very comfortable now. It's still, I want to see a win from. Element X mă apare în cel mai bun. Uite că spuneați voi care e cel mai bun. Băi, că abia pe locul 4. At least with the way they're playing at the moment, they're set to qualify. I should say it a different way. They're set to make it into this. Yes. Which is more reps they get, the better they're going to become. Because as we talked about before, only Hoxie really, in terms of their starting roster, has played at this kind of level before at PMGC last year. So for this team to play this well with such little experience, I think is a really good sign for them, and I'm curious to see where they'll get to at the end of this whole shebang. But as we transition to talking about maybe Vampire a little bit, hai să vedem. Erangels as being one of their better maps. You have to kind of give them a little bit PMGC 2024. And I kind of want you to go into that, Max, because it was Schweppes and Tony K as the last 2 surviving. Yeah, you need to have a big change of mindset, Jason, when you lose players early. Like it happens every team, even the best team in the world. Sometimes it happens. You lose a player, lose 2 players. Like, oh, cine a zis voi de Vicious, nu? Let's try and adapt. And here, Vampire, like, yeah. You know what? We got 2 players. We don't want to fight. We're just going to stick to the western side of the circle. No. We know because of the plane No. shifting. There's not too many teams to the west. Teams are going to be on the southern, the eastern, or the northern side of the map. The western coast is going to be. Nu e rostul de la același mon. Și ăștia mexicani. And they just hold on to the west, avoid fight after fight, and they get like so far in the match. I don't remember how many placement points they got in that match. I didn't check it out, but they got so far when really
any other team, I think, would have kept to try to go for these strong positions and would have died doing so. Vampire know they have to be respectful. They got it's 3 placements they maybe would not have gotten if they were getting too aggressive. So I love the mindset change of Vampire during this game, and just shown again that they respect the lobby, they know what they can do, and they know when they can't do some big plays, so they just gonna play a bit more silent. And just give credit again, like 3 points. We said so many times, I feel like this last year, that 1 point can make the difference. They are 1 point right now from getting through into the grand finals directly, where Team Spirit's currently sit on 61 and Vampire on 60. So every single point is going to matter, and that's why I was kind of surprised to not see more snakes. But speaking of snakes, Jaesuk from Mir and Sejong, he did a phenomenal job surviving as long as he did, and almost even got pulled off the 1v3 against Inko. Yeah, you wanted to see snakes, Jason, so he was like, you know what, just for you, Jason, we're gonna snake it up. We had a discussion, right? While watching the game, it's like we haven't really seen many snakes happen. Da, uite că zice. Recent Minds has been transferred to the Vicious la TAM. Da. Ce puțin dă-l mai carta, băi! Frate. Dar aia e până la urmă. Ai tu ceva mă ajut? Sigur că da, frate, spune. Dacă pot, da. Na, nu cred mă că puteai să faci în 2-1 echipe. Pentru că nu te înțelegeai, mă, una cu alta, ce ai, nu cred. Mersi FCSB, Steaua, mersi Enzo, mersi Nea cu Florinel. Vă pup, băieți, mă mulțumesc. Da, Nicolas, mai ții minte. Mai ții minte, bro, da. Cam puțin tel, măi. Mă, ce puțin tel? Un pic cam puțin, măi, frate. Dar aia e până la urmă. Mă, ce puțin tel? Cam puțin tel, măi. Un pic cam puțin, măi, frate. For what's happening between Inca and BTR, so yeah, like 1 for both teams. Yeah, no, I got you right. Essa menina de vermelho passou de robô, todo mundo quis ver. Ela te mexeu com o melhor do vilão. Folga de Camaro, tem grife, mas cara, robô nem se fala. Me apaixonou. Na cama e não tô pra relaxar. Asta cât Alpha 7 că câștigă vreun meci. Puțane. Mersi, Uțanule, mersi, Cătă, vă pup, băieții mei, mulțumesc frumos de cadouri. Doamne ajută acolo, bro. Doamne ajută, chat. Avem 9000 de puncte până la locul 3. A ce fac de aici? Am făcut politehnică, robotică la politehnică, la facultatea de inginerie industrială și roboți. Păi E92 vreau să-mi iau, Nicolas, atunci E92 vreau să-mi iau. Europa prins-o plasă. Mersi, Ioana Botezatul, mersi, Vladus Lungu. Mulțumesc frumos, bă, oameni frumoși, bă, mulțumesc, buleto, bă. Nu trebuie, dar dacă vreți voi să o faceți, dacă vreți voi să susțineți chestia asta, vă apreciez enorm, mulțumesc, buleto, bă. Cam puțin tel. Ce puțin tel, bă? Un pic cam puțin, măi, frate. Dar aia e până la urmă. Hai să intrăm chat, meciul 3 de astăzi. Din nou un Erangel obraznic, jegos, cleios. Să vedem exact dacă Twisted Minds reușesc astăzi să se pună cu picioarele pe pământ și să dea drumul la puncte. Avem nevoie de puncte, mânca faci gura față că avem vreo 15 puncte în 8 meciuri. 15 puncte în 9 meciuri, bă, băieți. Nu, că-i dau mesajul, Robs. Bro, je suis Romanii. Îi scriu, lui Robs. Bă, tu ce e aia? 100 de puncte înseamnă aia. Pe aia nu pot să pun cadouri. Nu pot să pun alerte, vlăduțele, pe aia. Până acum am jucat Twitch mai prost ca de la Ultimate.
Asta nu accept. Ăsta a fost un... Ăsta a fost o jignire. Rareș. Teams have figured out this drop, and I mean that's the advantage of having such a frequent return to this. Asta e o jignire, Rareș, să știi. Mă jignești, fratelo. What's going to happen? You get to know the pace, and it's very likely that you see more teams get. Hai în Mercedes, hai în avion, și la sutien să-ți bag 1 milion. Hai în Mercedes că vreau să te iubesc, doar 10 minute și mă potolesc. Mersi, băi, uțanule! Hai în Mercedes, hai în avion. Am băgat mortul în casă, deci așa faci tu, Rareș, Z. Te ține fratele tău în minte. Te ține fratele tău aici pe creier, bine? Bine, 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 băiatul meu, ceabata. Am luat în vizor, să știi. Am luat în vizor, fratelo. Te pup, Ana, te pup, te pup, te pup. Deci ziua mea dă și fie 2 milioane. Bă, e Halloween-ul, am văzut un TikTok acum câteva ore. Zicea, bă, e Halloween, dar nu m-ar supăra dacă mă sperii cu 1 milion. Am nebunit! Am nebunit, a fost bun rău. A fost bun rău de tot. S-au făcut primele meciuri? Cazane. Cazane de alea de țuică. De alea de țuică de prune. Content divers. Mulțumim pentru 13 căscuțe. Mersi, Anca, mersi, mersi, mersi. Ți-a plăcut? De familie, așa, de familie, Anca. Să mai car și un sac de cartofi, un sac de ceapă. Nu vei să feri speria cu un univers? Hai că... Univers primim noi. Hai că univers, adică să luăm treptat și noi așa, Andreea. Am fost aseară la Venom, chat. Am fost aseară la Venom. Bă, nu a fost cel mai foc Venom, adică nu știu, mi s-a părut mai catrincă ăla altul. Celălalt, adică ăla anterior. Mi s-a părut mai catrincă, sau poate că aveam așteptări prea mari de la Venom ăsta, nu știu. Îi lăsăm să creadă că suntem slabi. Aia zic, huțane. Aia zic, doar că vezi că jucăm doar săptămâna asta. Dacă le arătăm prea mult că suntem prea slabi, s-ar putea să ne arate cobița, că ne scoate afară. S-ar putea să ne facem bagajele, ești nebun? Prima a fost cel mai funny? Da, și mie mi s-a părut, că nu știu. Mi s-a părut mai bune celelalte două. Că mi se pare că să-i Venom 3 cum ar fi, nu? Cred. Cam așa, da. Două parcă au fost înainte. A little bit more awkward when you're playing as just 3 because you can't hold on to all 4 of the buildings. Down towards that side of the map. Salut, băude, salut. Actually just dropping over towards the north side of quarry. And it's an interesting. Puteai să faci un cadou, tatăl meu a murit acum 2 ani. Asta am făcut 14 ani și doar mama muncește în continuu. Fă-mă și pe mine fericit. Și cam ce vrea să fie cadou? UC-uri, nu? UC-uri ai vrea să fie cadou? Spune-mi. For now, stays alive. So Vampires already off to a better start than their last game, and even then they were able to do pretty successfully. Mersi, Adrian, mersi mult, bă. Să mai la fresh pe PUBG. Da, cu siguranță asta o să rezolve toate problemele pe care le ai. 100% rezolvă tot, da. Major Pride currently the only team that I don't want to say safe, but is very unlikely to drop out in the next 2 to 3 matches. Bă, problema e Vali, că nu am eu locuri la prieteni. Că dacă aș avea locuri la prieteni, v-aș băga pe toți. Oare ăla i-a mai luat florul mai că s-a bă, nu știu. Nici acum nu știu. Dar când a fost Halloween-ul, mă? Halloween a fost ieri? Oh! Of their not so great matches at the start of the day of these first two. Halloween a fost ieri, chat? Sau e azi? Sau ieri? They had that buffer there before, and if they'd been able to get even just like 5 points per game on those last couple, it might be a different story. So kind of tough, but this does mean the competition is aseară a fost. Firing back up again. Ok. BTR, they've moved up to the north side, close by Sora. Cardiac glasses, these ain't no normal glasses.
bă! Cât au ochelarii? 200 de puncte, 200. Vedem aici pe golul ăsta să vă joc? Da, gata. Azi e ziua bărbatului, Tede. Bă, lasă-te cu azi e ziua bărbatului, 1 noiembrie? N-am mai auzit. N-am mai auzit chestia asta. De vin la finala în Anglia, nu vin, Aline, că aș vrea să fac live-uri, bro. Dacă vin în finala în Anglia, nu pot să fac live-uri cu finala. Nu e 1 martie? Cine Dumnezeu mai știe, mă? 1 martie, 8 martie, 5 mai... Ce Dumnezeu mai știe când e ziua bărbatului? Da, ziua femeii se știe când e. E pusă în calendar acolo, e fixă. Noi nu știm când e, avem 5 dăți și nu le sărbătorim niciuna din alea 5 dăți. Da, dar n-am... Dacă eu n-am acces, Daniele, ca el. Nimeni nu mai știe. Noi nu avem zi, efectiv, da. Da, fetelor, e zi pusă în calendar. Cu de-ala de darts pusă pe calendar. Să știm că noi proștii, noi bărbații proștii, trebuie să știm când e ziua lor, da? Să nu cumva să venim cu mâna în cur la ele în ziua aia. Că am belit puța. Am belit puța. Bună, mă, Twist, mă, haide, mă. Haide, mă, dacă nici meciul ăsta nu faceți nimic, Twist, mă dezamăgiți să mor eu, aveți o bună. Da, pentru femei o lună întreagă martie, da. Dar noi când avem ziua noastră? Noi când avem ziua noastră să ne o sărbătorim? Think that it's probably not unwise for a team like Aura, maybe even BTR to head all the way out to the Zaki side. E bună, mă, fast. Try and get out of it, but we've seen a lot of times where the whole Întâi mai la grătar. read that same approach and it's forced out a full shift. Păi întâi mai e ziua muncii. Adică ce, bărbatul e doar pentru muncă? RSG's roll up on the south side. They still have to go for the cross. This crossing though is really where a lot of metal is going to be tested, Blank, and we're going to see who's going to melt. Yeah, because this game is hammering away, and these swords will not be forged easily. Ce se întâmplă, Doamne? In stage 2, see one is sharper, which can stand. În caz că venim fără cadou, belim puța mult după, nu înainte. Vampires as they do taken down. Just 2 players now on their position. Loop's taken a while. Dorin cred că nu s-a obișnuit cu mâncarea din Malaysia, îl doare burta un pic. Pe 30 februarie ziua bărbatului? E bună data aia, e bună. Just going to hold these positions though. I think you want to be in a strong spot as opposed to pushing out towards Zaki. You can hold these positions. You can actually keep people fairly away from these spots as well. Because there's going to be a lot of angles coming down from that south side who want to take shots. E bună. Team Spirit though. Ziua bărbatului în 5 mai, uite, vezi, ziua bărbatului în 5 mai, auziți, da. Ziua bărbatului în 5 mai, chat, atenție. 118.000 de aprecieri, bă, vă mulțumesc din suflet, bă, uite câte aprecieri ați dat nebunilor. Vă pupă dulce, bă, suntem doar 140 de oameni pe live, pentru că nu toată lumea e interesată, clar, de competiții de nebunii de-astea. Bă, dar e activitate maximă pe chat, ești nebun, vă mulțumesc. N-am idee, moftul, trebuie să ne uităm pe Wikipedia, bro, că n-am idee. Cred că vreo... Asta e continuarea, Aline! Pro baile todo reparar morena do cabelo liso. Não sou envolvido, só tô aqui pra me apresentar e depois te levar. Cavalo chave conversível, sei que cê quer isso. Ne-am dat pe brazilieni, mâncați-și. Mamă, dar ce zonă aveți? A, bine, cred că unde stați voi acolo o să tragă cam aproape toate echipele plus una. Menina de Vermelho. Exact, Menina de Vermelho. Sau cum se, cred că așa se pronunță.
Are un pic dureri de burtă, dureri abdominale are Dorinescu al nostru, Dorelul nostru. De la mâncarea de acolo, bă, pe Malaysia, pe alea, e mai greu cu mâncarea. Mă duc să cred că dacă se califică în locul 11 măcar, îi face mama pachetel să-i trimitem în Malaysia. Îi trimit niște mici, niște ceafă și cartofi prăjiți de aia făcuți așa cu brânză rasă pe ei. Facem ceva frumos. Currently, Aura occupy the divot that sits on the southwest of that hill, but bă, chat, cred că seara asta, cred că în seara asta e posibil să facem live, chat. Ia stai să vedem. Zeus on the east side of it and BTR trying to stay alive in between the two high grounds there, but that east side is so much more dangerous. Muerte are there, Team Spirit are there, Inco as well, a little bit further south, could all cause problems. Îmi decide de ce mănânc? Zi, Dani, că mănânci mici, ceafă și cartofi cu brânză rasă pe ei. Să fi fost cap aici, răpea pe Chinesoi, da! Da! Crezi că jocul la mișto? Care, la Airs Bar, Savule? Când vrei tu? Ai laptop? Laser are calculator? Cine mai trebuie? Ai spus că faci pe seară? Cred că da, cred că fac live și pe seară astăzi. Cred că fac live și pe seara astăzi. Doar trebuie să mă duc un pic pe la TEDEREU, că avem de filmat niște TikTok-uri cu lăzărică. Și vom facem live, cred că. Tot așa pe seara de pe la 9, cred. Wipe them down immediately. Team Spirit needs to go for a crash. Xavier will bear the brunt of it. Two players on the inside. Ce zice? Băi, tare, sper. Wow! Mamă, ce l-a aruncat pe efect. But Lamborghini goes down to Muerte on that further north side. Team Spirit are in, but Effectic is the next to get knocked. Mamă. I mean, Decisive responded insanely quickly. Adeti is in. They have to jump off the res here. In assistance from the stairway. Joacă bine, mă, știi, Speed, nu se panichează fraierii. Just confirming the flush and Adeti goes down as well. So they've managed to fully crash in here, but Matic still needs to Muerte pushing in. Nu se panichează, bă. Out to this eastern side as well. There's such a bot for teams looking to move in that they have to be thinking that they are in a lot of danger right now. The nades come through. De Muerte keep Foops man right around the wing, but Paragin has to turn tail. Slink away. Ai tot până la nou skin? Ce skin a băgat Andrei? Ce skin a băgat? De Capa ceva și... Capa nu mai joacă, Capa s-a retras, Carter. Capa e la... S-a pensionat, cum ar fi, cum s-ar zice. Mersi, Cătăline, pentru cadouri! Mulțumesc frumos pentru ala de membru acolo, Sergiu! Te-am fratele Dragoș, Ali Guțanu! Oameni mei, vă mulțumesc din suflet, boys, pentru tot. Ah, bă, Beril! Pretty happy with what they've been able to achieve here. Beriloică. This building and not sure if he's actually pushed off or not. Wasting maybe a little bit. Metro, am jucat de, da, am jucat Metro, dar nu prea îmi place așa, e formatul prea, cum să zic eu, prea bătrânesc, așa mi se pare. Could be classified as a success for Team Spirit. Loops and BTR meanwhile on the north. Deci mi-a mâncat? Wow, te rupe la UC-uri, nu pică nimic. E ghelă, zice, și nu pică? Da, și oricum Beril nu mai sunt așa mare fan Beril în ultimul timp. Adică e bună arma, dar nu e o armă pe care o prefer. Deci nu joacă Nima Galaxy pentru că joacă pe grupe, iar grupa lui Nima Galaxy joacă săptămâna viitoare. E ghelă rău cu tia nouă? Ah, ok, deci toată lumea zice că e jale. Ce mai avem zona? Yeah, and this is the difference between BTR as well as Aura here, is that they both selected positions that they could actually have more options down towards the south side of the map, and Loops was left with
not the greatest of position, but one that will work for the time being. But if it moved far down south like this, they were always going to find themselves in a really difficult position. Now, BTR coming up against Muerte, and Team Spirit have already had some impact in towards this fight. It's a question of whether they want to third-party this or not, and they do desperately need some elimination points to maintain their position towards the top side of the lobby. Tell you what, Muerte have been switched on so far Forbes, today. man. I've been enjoying watching their gameplay, but it may just draw short here in this match. Lepar, though, the last to stand for BTR. The roll-up not going to plan. Team Spirit maybe now look to flex out, bine, bă, ce bine joacă de Muerte astăzi, chat. Ce bun și-au dat de Muerte astăzi, bă. Take control of this hillside. In the meantime, on the north edge, Oro have tried to move down south, and Miran Sejong has started to put the thumb screws on. Au jucat foarte bine de Muerte astăzi, chat, pe bune, au dat drumul la brațe de Muerte. Still 3 players active. It's not bad. It's not bad from at all. There's a shot from Matic over towards Fuchsman. Good stuff. They needed some impact on that fight. There was already a knock that went through. Alfa se joacă mini 14 la orice competiție. Păi și ce e rău să joci mini 14? They got a whole bunch of space to play on this eastern side. A lot of space indeed. There's Major Pride. They're still on North George, but trying to find the last player of Loops, evading their sightlines for now and actually dropping a nade, dropping some damage. 2 players for Major Pride still alive. The circle goes slap bang on top of Paragin, the last player for Decisive, and there's no one near him. Hai, tuisule, mâncați-și gurița ta, că ai zonă talent. Are zonă care ar putea să facă multe kill-uri. Go down to Team Spirit. MSJ conclude the fight with Aura. The north side la bătărâ, ba da. a little bit. So now Paragin. Cred că și acum e tot la bătărâ, parcă dacă nu mă înșel. The hillside on the southeast flank right now, though, I think is going to be a pivotal location. Inco currently control it, but Team Spirit could transition down there as well. Yeah, it always is a nice spot to play in. I think with it being slightly chinezoi ăștia, bă, de la MSJ ăștia, bă, coreeni și joacă bine. Realistically looking at teams Asta rău pun acum. Mamă, cât de bine ar intra un win. Că deja ne s-au distanțat, bă, și Bro, și Zeu, și Loops. S-au distanțat, frate, nu mai... N-ar merge. Un meci cu 0 puncte, meciul ăsta ar fi jale. Major Pride still haven't been able to find him. Bora, uitați-vă și voi, erau pe locul 15, au făcut win. Locul 9, au urcat pe locul 9, au mai făcut și meciul ăsta 6 puncte, au 45. N-a rămas la 16, ești nebun, au de 3 ori mai multe decât noi. If they can keep Loops on the ground floor, that means that they're going to have to face Alpha 7 first. Or, well, he is going to have to face Alpha 7 first. Wow! But that is a good nade to Boy, ați văzut ce grenadă! Now Major Pride need to take care of Alpha 7. 4 versus 2, and immediately they're just getting out of there. But spotted Mafioso, da damage acolo. Able to get enough damage to find a knock, but will put the fear in them as he advances with that auto shotty. The mini 14, not quite good for the spray down in the open yard. The burn on that door frame as well, going to slow the approach for Alpha 7. But the nades keep on putting pressure against Major Pride. The burn down will slow down soon, and there's the nade, there's the burn. Alpha 7 are able to take down Major Pride as well. So, 3 eliminations on the game. Bun revo. Ce faceți, bă, twist, bă? There's really no more spots left for Major Pride. Dar să ne arăți de la M4, e normală, chițane. E normal, am și card la digitală. Dar încă n-am activat-o. Încă n-am activat-o încă. In the meantime, RSG has been very much on fights here. Minim 14 e foarte bun, mai ales pe Ranger, pe Miramar, sunt foarte bune. Aia zic, băieți! That is an incredible spray down coming through from Robs and Coops. S-au furat kill-urile? Sau? Nu, s-au fructificat kill-urile. They are probably the team that should, by rights, outlast this west side engagement, which means that Inco is going to be a major threat to them moving forwards. Team Spirit as well. They've been a little bit slow. I feel like they could have transitioned down south a little bit earlier, taken on Inco on that ridge line that I've been talking about, but it's a difficult rotate to make. In RSG Go to try and get the remnants of Zeus dealt with, but they're 3 players. Is it going to be a match? Maybe not, as he goes in, steps through, and has a little bit of danger sent his way, but finally Rita is eliminated, and RSG can look to get the res. Alpha 7, though, au și ghinion, bă, twist, bă. Au ghinion, bă. Au ghinion, bă, au tras după aia ca la Valamun și-a luat revive-uri aia, bă, cu 2 echipe acolo și așa au revive, bă. Miran Sejong actually have a very nice ridge line. Ăștia care sunt 4 oameni.
with multiple angles to be helped, because they can move over towards the north side of that ridge and play down towards the south. I don't think they realize exactly how much space they currently hold. Nomi on one hell of a scouting mission. Does get up towards this ridge side on the south. You wonder if Inco's probably heard him in the vehicle. Moving out this way, I think it's a bit too bold, and look at that, immediately Team Spirit, they transition down. Nomi does get knocked, but that's Reserble. Only one player from Inco in position to try and get there. Matic a little bit late on the regroup here, but Kitsune can hold it down for the time being. A 1 versus 1, that's in his wheelhouse, and now Matic is here for the backup. Needs to be careful on a split approach, and Inco cannot move in to back up their player here. Vitali is on his own against 2 players from Team Spirit, and Matic sprays him down. Kitsune holds the line. They can get this res. This is the transition I wanted from Team Spirit. I think Inco leave too much in the wings. They've given up so much ground here. Sure, they might get a couple of points, but they may have thrown away the game. I mean, they had to hold someone on that back line. I think, though, for Vitali, it's a case of, right, I need to go regroup my teammates and let them know that there's a team off towards our east, as opposed to thinking that he could potentially 1v3 there. But, yeah, really nice play from Team Spirit. They play it nice and slow and effective. Confers they don't want to go into a one dramatic. Chighinion, bă, frate, bă. Au, bă, Chighinion, bă, n-ai ce să le faci, bă. A venit și Alpha 7, a venit și Inco, a venit și aia de la RSG. Carillo on the off angle there. Au avut ghinion rău de tot meciul ăsta, bă. Outdoor, but not quite in time to connect. 3 players from Alpha 7, 2 on the back lines for Inco. Au avut și ghinion, bă, pe bune au avut ghinion, frate. Au tras, au bătut, s-au luptat. Nu pot zic, chiar s-au luptat din punctul meu de vedere. Ai sparge Alpha 7 aici. Sparge, Expenza, spune cuvântul. Expenza o să rup aici. Carillo onto the inside. They're scouting from the top rope, but it's not really going to matter too much. He goes and spots Nenebete feeding back to the back lines, and they know. E uite Alpha 7 oricum. The nades should find the mark there. Nice bouncer around the corner, just goes far. Revo breaks out wide. Bagă-l pe Revo în PvP și cu orice shotgun posibil de pe jocul ăsta și câștigă fight-urile pe voție de 95%. And the knock over towards Team Spirit, in which case they were forced down to just one gun on that ridge. N-ai cum. N-au soartă, din păcate, bă. N-au soartă, bă. On that southern compound, without worry of any of these off angles coming through from that ridge side. So yeah, if Mafioso wasn't in that position, he wasn't able to get that knock. It might have been a Mersi, Uțane! Uite-l, băi, și pe good afternoon de ăla pe bună ziua, asta cum se zice? Mersi, bă, Uțane, bă, mersi mult tot de susținere, fratelor. Uite acum e cam complicat un pic. PMGC ăștia nu joacă rău, joacă bine rău de tot pe trascoreenii ăștia tâmpiți. Dar Alpha 7 e singura echipă care e full squad. Dar au mașini, mă, sau? Bagă la spart, au un cupe pe partea aia. Au mirat două ăla. Avem un drop aici de fama, dacă l-a dat deja Paragin. A, nu la Paragin aparent. Oho, avem 2 dropuri acolo și unul foarte aproape aici de Paragin. Se mișcă bine și de X ăștia, bă. Nu știam înainte, dar aparent... Ba da, mă, știam pe Levi și pe Lamborghini, de ce o zic. Dar nu știam la ce să mă aștept, așa nu mai știam exact ce performanțe sunt. Mamă, au 16 grenade, bă, Alpha 7. Ce să mai zic, măi, frate? 16 grenade, 4 molotove și 15 smocuri. Opa, se trage Team Spirit acolo. Ce cover își fac nebunii cu mașinile, bă. Nu știu ce să zic de zona aia. Nu, ce să zic. Aoleo, trage la mișto și dă knock. Vai, ai. Ce poziție și-a Team Spirit, vere. Doamne. E bună! Îl arde! Nu-l arde, mă, pe Matic acolo. Au și noroc, bă, fraierii, bă.
Next one goes in from Nomi, both sides. It's so close to him, but they can take control of this compound. Actually, it's not the worst. Cred că consumă un pic cam multe granade pe Paragin, din punctul meu de vedere. Ce le-i bine izolat pe partea aia acolo în spate. Dar Joxy o să-l scoată, mă, cred că. Oxy ăsta. Nu-l vede pe Paragin. Dar ce-mi place și mie să fac așa sneaky exact cum face Hoxy. Ce-mi place și mie să mă mici așa sneaky. Saw that first approach across the road, capitalizing on exactly that. But Alpha 7 hunkered down, they slowed their pace, which means that the threat was a little bit lower and MSJ had more influence to this eastern side. Now, they're biding their time once more, but Alpha 7 gonna have to... Văzăți reacțiile? Nici nu știu, Andreea, cred că peste câteva zile. Cred că... Bă, adevărat, se alertă Andrei, bă. Huțane, ce ne faci, bă? 1500 de puncte de la Huțanu! Îți aduc toți trandafirii să simți aroma iubirii. Revo, ce faci? Oh, e mort. E mort, Revo. Și numai uglonțe, mă, pe areuri, mă. E fumă, Aline, mulțumesc din suflet, bă. Îți aduc toți trandafirii să simți aroma iubirii și te fac adâna mea. Adică pămăta. Scoși Alpha 7? Wow! Ce ai zis MSG win? Ce ai zis MSG win? Mulțumesc pentru comandă, mulțumesc și eu, Beliane, pentru comandă. Mulțumesc că ai comandat de la noi, broșcai, că de TEDEREU.ro. Mamă, ce înseamnă, bă, sneaky. Ce înseamnă sneaky, bă. Buni, bă, buni fraierii, bă. Naomi mai bine moare de zonă, din punctul meu de vedere. Da, vrea să moară de zonă. Vrea să moară de zonă, dar ar fi vrut să dea și finish. Și a reușit oare finish-ul? As possible is good news for them, but Maroon State Jong, after coming so close to a chicken dinner multiple times throughout these 2 days, finally picked them for them. Bun rol de tot copiii și-a pătras, bă. Bun rol de tot coreene și-a pătras. Au tras impecabil. Wow. Wow. Supărați ăștia, bă. Bine, mă, coreenii vin cu alt stil de joc decât ți-ai jucat un pe MSL mea. Ești nebun? Vin coreenii ăștia cu stil de la de joc de chinezoi. E greu! E greu! Ce vrei? Să zic că nu e greu. E greu când vii tu de pe mea cu stil tot de joc de pe mea și vin coreenii ăștia calificați prin peluri, prin alea pe acolo. Dai seama că altă joacă. What a game really from MSJ. I'm so happy, Jason, to see them wrap up a game. I talked about it a bit earlier. Back in PMPS, they struggled to wrap up the games. They could get no second, third place finishes with a bunch of eliminations. But an actual win here in PMPS. Și telefoane joacă pe niște telefoane sponsorizate, se numesc Infinix GT20 Pro. Las Kazane de țuică telefoanele. Look at that, a dozen eliminations ready right here. I mean, Nomi, great job of him just to kind of like shut down and deny that point. But da, mă, și finish pe Hoxy? Nu cred că mai da, mă. Nu știu dacă mai dat. Oricum sunt 200 de euro telefoanele la Adiță, dacă nu le rămân lor. Ia uite, bă, 12 kg-uri, bă. Dacă nu le rămân lor, oricum și le cumpără ca să facă prac pe ele înainte de competiție, gen.
the backstab goblin. You know, he's like, oh, you're solo, you're dead. Sau aceeași freze, incredibil. If he sees someone split, he's gonna punish King it. of the bins. That's me, okay? I'm king of the bins, okay? Don't get me Nu-ți 200 de euro, boss, mai mult, 300 și un pic de euro parcă erau. We were talking about northern. Dacă le iei din India, de unde vin ele, sunt 200 de euro. About how you had so many teams for the western side and we thought they would just get. Cred că toți fac asta, Simpson. Cred că toți fac asta. MSJ was a part of that group of teams. But they were super understanding that, okay, we got teams to the east, they're going to be the main threat. Mamă, dar unde l-a prins pe Dorin, mă, mâncați, ești gura ta. Ce căuta, doamne, Dorin acolo? Oricum, ce păr au, vezi că părul de asiatic chiar e bun, rău de tot. Faci niște freze cu ieri criminale. Acolo unde îl pui, acolo stă părul ăla de chinezoi. E bun, rău de tot. Și des, și drept. Negru, gen negru, nici că-s bruneți, vopsiți. E bun rău de tot părul lor, bă. De la orezul la nu știu, mâncați așa, știți că dacă și la câini, dacă le dai orez și că le strălucește blana și nebunii de-astea. Așa probabil că și la chinezoi. Noi dacă mâncăm pâine, mâncăm faci gura voastră, ce să strălucească la noi? Noi suntem nație de pâinari. Noi mâncăm pâine. Și femeile au părul mișto acolo, da. Burtă, da, noi avem burtă. Lucește grâu, noi. Au păr de maimuțe, au păr de gorilă, de orangutan. Noi suntem copți. Noi mâncăm orice, dar pâinea, mâncați, ești gata, e sfântă la noi. Dacă n-ai pâine pe masă când mănânci. Uite-i pe ăștia, se bucură. Am mai intrat $1.000.000. Yes! Yes! Au mai intrat 2 sponsori coreeni. Yes! Așa fac ăia. Așa fac ăia de acolo, de la laptopuri, de la tablete. Este, bă, cu winul ăsta. Femeile au părul mișto sub buric. Strike-ule, și cu tine acum. Altă nație, fratelo, altă nație. Altă nație. Na, ați văzut și voi în Thailanda câte se întâmplă pe acolo? Cu Lady Boys, cu d-alea. Oamenii sunt pe altă nație, sunt pe altă cultură, altă societate, frate. Acolo față de europeni. Eu v-am zis, n-am fost până acum prin Asia, n-am fost prin Tokyo, prin Asia, să văd și eu cum e pe acolo. Însă mi-aș dori să merg, să văd ce nații sunt și ei acolo, să văd cum sunt ei așa, cum se poartă ei de zi cu zi. That's the guy you want to name the least Drew, because what gives it to you? Dude, everything's going wrong for the squad right now. Avem români, chat, avem români și unul singur săptămâna asta, și anume Dorin care a fost în Nexus, Dorinel al nostru, MVP-ul României, cel mai bun jucător din România din punctul meu de vedere, care joacă în Twist. Și el acolo practic îl are și în echipă pe Robs, împreună cu Cubs, cu Lord și cu Freak, joacă în PMGC-ul ăsta. Au părul întis ca ochii. Noi știm fast food atât. Au și ei fast food-ul lor, 100%. E nelipsit fast food în toată lumea. Ăsta trebuie să mai caute bătaie, bă. Și mie mi se pare că joacă un pic pasiv, dar poate să-i stilul lor. Încă. Da, vreau să merg o dată și prin Asia pe acolo, prin Tokyo, cred că aș vrea să merg, prin Japonia. Că am înțeles că e foarte mișto. Că vreau să văd și cum sunt de aia pe acolo. Vreau să-i văd și pe aia așa. Că americanii m-au convins. Noi de stat acolo. Americanii m-au lăsat cu o părere nasoală despre ei, nu știu. Nu știu, nu-mi place. Dar vreau să văd asiatici. Că noi europenii cred că suntem cea mai frumoasă rasă. Bine. E și rasa care ne-am obișnuit, oarecum, și cultura cu care ne-am obișnuit, dar... Oho, Major Pride-ul nu prea mai făcut puncte. Bă, dar tocmai acum 1 minut am spus ce nume are echipa și unde joacă Dorin. Fix acum 1 minut. Și mai privesc încă 3 întrebări încă 3 întrebări legate de unde joacă românii. Acum 1 minut am răspuns, gen. Acum 1 minut, gen.
Și ea zicea oară când... Ea zicea oară doar când zic pe live-ul ăsta despre asta. Mie milă de oamenii care sunt la începutul live-ului pe... Sunt de la începutul live-ului pe live-ul ăsta, cum ar fi. Sunt de la început pe live și mă aud pe mine că zic de 20 de ore același lucru. E chiar mie milă așa un pic de voi chat. Mă scuzați, dar intră și oameni noi. Doar trebuie să le explicăm și lor. Că ei n-au răbdare să se uite 2 minute pe live. Și trebuie să le explicăm și lor, ca la școală, ca la clasa 4-a, unde joacă fiecare. Scuze, chat, scuze. Scuze. Degeaba pun textul ăla, că iar mă întreabă lumea. Degeaba pun textul. Inko is in contention for top 3. Twisted Minds is not right now. You know what I'm saying? So that just goes to how well they're doing. Bun. Correct. Correct. What do we say about that? Is like they are better than the last place. Gata. Punem textul, că nu mai putem. Well, Reagan's Gaming, unfortunately, punem textul, că nu mai putem. Loops have fallen now into of being knocked out of the entire event and not advancing through to the survival stage, as they currently sit in 13th place. Să vine textul. Păi da, nu mai putem. Kind of a surprise, to be honest. Like, people always discuss and talk about how strong PEL teams are. But right now, we're just not seeing out of Reagan's Gaming, and they're looking like they might be on a short trip back to China too. I don't have really high expectations for RSG, to be completely honest. They got decent eliminations, like they are in the conversation when it comes to fragging potential. I don't feel like they're taking fights, Jukes, that enables them to get to the late game. Like they take fights that if a team crashes them or something like that, will fight you, whatever. But I think especially not this Orangle, but the previous Orangle. Unde joacă Dorin? Bun, gata. Gata, să plece textul, gata. Gata. Aici echipă joacă românii, gata. Am înțeles. Băi, aș putea să repet mereu. Dar știu pe voi că m-au auzit pe mine că zic același lucru mereu și știu că vă ia și pe voi capul. Chiar știu că vă ia capul, că și eu când mă uit la alte live-uri și văd că omul ăla repetă același lucru de 200 de ori pe live-ul ăla, mă apucă și pe mine capul pentru el, ești nebun? Mă ia pe mine capul pentru omul ăla. Mă ia pe mine capul, zic, bă, Doamne! De câte ori zice același lucru omul ăla? Really made me just say, oh my gosh, you know what I'm saying? Like Major Pride, yesterday we could have been like, all right, let's see how they can, you know, de ce nu joacă și Redox? Pe asta o să urmeze, de Redox unde e și Exo unde e? But, you know, RSG is one of those teams that I'm just still kind of eyeing. Da, acum dacă o să vad asta cu Dorin pe ecran, că joacă la Twisted Minds, următoarea chestie o să fie, da, Redox de ce nu joacă? Redox de ce nu joacă, mă? Capahala unde e? Capahala ce face? You can see here, and that's where they shine very heavily. But look at this today: Major Pride, Hora, MSJ. Like, where's Xavier? Where's Vampire? Where's Alpha 7? Like, where's all the top dogs that I had in my top? Capahala ce face oare? Face caca. Bă. Da, pe ce loc e Bloodline? Care crezi că ar fi echipa completă cu români? Eu, Royal, Alin și PUBG românesc sau Dodo sau Dodo 30. Dodor unde joacă? Dorin unde e? Aia zic, și de extra rezervă, da. A văzut și voi ce zice cafeaua asta. E adevărat ceea ce zice, adevărat băieți? Ce zice cafeaua asta? Că mai mare e mai bine? Da, și atache antrenor, da. Întreabă fetele de pe cea sau pe laser că el știe.
Oh, ne-a dat pauzică, ne-a dat pe spate pauzica. Bună! ESF o să fie interesant, fraierul, câte 130.000 la ESF. Locul 1 cât ia? 40.000, bă. Avem șanse de un top 4 la ESF. Ne cafelim și noi? E de la cafea vere. E de la cafea vere. Hai să ne uităm câți bani au ăștia, dacă doar până aici. În group stage-ul, mă, da? În group stage câți bani au? Dar nu scrie. Nu scrie chat. Nu cred că avem idee câți bani. Asta e că ne uităm pe live, mă. Poate pe live la început au zis. GT20 Pro being the sponsor here at PMGC 20 points. Twisted Minds there in last place at the moment. The first team we Dar nu zic, mă. change in the middle of the day. They are struggling, but again, I would imagine with a team that does have the caliber. Hai să ne uităm la echipe, ce-au zis ele. Că ar fi... ce-au zis ele, care ar fi astea, care ar fi echipele, ia să vedem. Uite-l pe Zuxi. I'm Coops from Twisted Minds. Salve galera, eu sou o Revo. E rapaziada, sou mafioso. Mafioso? Hai să vedem cum zic echipele, că vor fi clasate, ia să vedem. Pe ce zic, pe ce locuri zic ăștia că va fi Tuisu? Bigetron pe 1, bine, așa dai seama că e echipa lor. Like we still have better teams in our group. Você concorda, parceiro? Concordo com você. Bigetron, zic ăștia că să fie în 4-11, ok? Topurile, da, ce topuri zic ei că sunt echipele. But I don't think they're good enough to be top 3. So I'll put them as 4. Yeah. De X-ul. Nu, quinto. Eles brigam também pelo top 3. Pe locul 5 de X zic ei, ok? Vampire Esports. Vampires de top 3, din punctul meu de vedere. I think I'll go for first. Mamă. Segundo que ele é bom. Deci mulți spun, bă, Vampire-ul pe top 3. Harame! Harambe! I would go for third. Why? Better teams in our group, but I think we can manage to qualify to grand finals. Nu prea mi-a plăcut aici. Nu prea mi-a plăcut abordarea. Au spus că sunt multe echipe, că sunt câteva echipe mai bune decât ei. Și că ei cred totuși că se califică în top 3. Nu mi-a plăcut abordarea. Vă zic sincer că nu mi-a plăcut abordarea. Nu. Mi s-a părut că fără speranță, așa au zis-o. Are dreptate, dar tu ca echipa ta nu te simți că ești cea mai bună? Nu știu ce să zic, nu mi-a plăcut. Pe bune nu mi-a plăcut abordarea și mi se pare că au dat așa ca fără speranță, nu știu. N-au zis-o ca lumea. Nu știu, lor pare că nu are încredere în el. Tuisu pe locul 6 zic ăștia. Deja că altfel se zice că Tuisu pe locul 6 așa o să fie. Ia uite, bă, și pe ăștia pun și ăștia pe locul 9. Zeus i-au băgat la balabuc. Team Spirit locul 3. Au ce pun ăștia toți, bă, locul 3, bă, la Team Spirit. Major Pride. Major Pride. Iya, cuman rosternya udah beda nih. Iya, rosternya beda. Menurut gua sih di 10 ya. Mamă, pe 10 Major Pride-ul și până acum au rupt. Și pe 9 au rupt Major Pride-ul până acum. Hora. Hora. Moldove, ești nebun, Hora. Apare, râdeți voi, dar Hora au făcut win, băieții mei de la Twist.
Noi mai avem pe ea Maria, că aici sunt la globale. Acho que eles têm chance de brigar pelo top 5 também. Lups. É, sobrou só o oitavo, hein? Não, acho que eu tiro a DX. Não, eu tiro Tira MP. tiro MP, coloco MP em 11º. Vou colocar em 11º. Mamă, îi pun pe Mingea Pride pe 11. Bine, pe Lups îi pune acolo că sunt fraților brazilieni. Campeão do grupo amarelo. Não, for sure. A gente. Tara. Alpha 7 Regi. Lah ini. Nama bisa diragukan lagi. Alpha 7 Regi, mă. Konsisten lah sih. Iya. Gila. Da, mă, ați văzut ce a zis Bigetron? Că e cea mai consistentă echipă Alpha 7 și chiar așa e. Dacă ne uităm la Alpha 7, ne uităm după ăsta la Alpha 7. Să vedeți acolo ce consistență au nebunii aia, câtă constanță au în rezultate. Pe bune, cea mai muncitoare echipă din punctul meu de vedere Alpha 7. Dintre toate. Și chiar ar trebui să fie anul lor Alpha 7. Esse daqui é... Și vă arăt imediat. Voltamos pro Brasil. Inco. Ok. Yeah. N-a început. Gak ada yang mau diganti? Enggak, kurang lebih gini lah. Ya, kurang lebih gini lah. Lah, deal? Deal? Deal. Bom, galera, agora a gente vai falar um pouco sobre os times que a gente colocou aqui. Bom, a gente colocou a gente mesmo primeiro, porque a gente sabe que a gente é o time mais preparado. Aha, ia uite că ăștia Alpha 7, că ei cred că sunt cei mai pregătiți ca echipă. Ăsta e abordarea de fapt de campion. Asta ar trebui să fie abordarea de campion. Bine, Alpha 7 au și rezultate cu care ar putea să fie solizi în afirmația pe care o fac. Adică o afirmație solidă. Faptul că e cea mai pregătită echipă. Dar uite cum vorbește Brevo, ești nebun de echipa lui. Parcă altfel, bă, încredere cum zic eu, ai în ce zice el când vorbește așa. Așa, sigur pe el. Tenho certeza que é o time que mais merece estar aqui. Ești nebun? A Vampire é um time muito consistente, eles estão em todos os campeonatos mundiais. Da, și Vampire sunt mereu prezenți în PMGC-uri. यो चाहिँ हाम्रो फाइनल प्रेडिक्सन रहेको छ र हामीले किन Sunt și winner la PMSL America și la Roll Cup. Sunt cam cei mai pregătiți. कुनै टिमलाई पनि देख्दिन. În ce echipă joacă Dorin? Mare să că mai stat așa un pic să mai treacă hype-ul cu în ce joacă Dorin și... Așa. Așa, hai să ne uităm la Alpha 7. Deci dați-vă și voi rezultate Alpha 7 în chat. Locul 1, World Cup. Locul 1, PMSL America. Astea două sunt de 2024. Ăsta Team Spirit Invitational îi doare la curleț, nu interesează. One Game ăștia la fel. PMSL America în primăvară. Locul 2. Global Open-ul. PMGO, locul 2. Invitational Showdown, locul 1 pe EMEA. Qualifier astea îi doare la Pili. PMGC 2023, locul 3. PUBG PvPL America în primăvară, locul 1. PvPL Brazilia, locul 1, 2023. Roll Invitational-ul 2022, care era un fel de World Cup. Locul 2. PMGC 2022, locul 3. Bă, ăștia sunt cei mai constanți, au cele mai bune rezultate în toți acești 2-3 ani la rând. Au cele mai bune rezultate Alpha 7. N-au cum, bă, să nu câștige. Eu chiar am încredere mare la Alpha 7 să câștige ei. Dar pe de altă parte vreau să-i văd acolo în finală și pe Twisted Minds împreună cu Nima Galaxy. E echipa care și-au dat mereu improve și și-au dat mereu... Dacă anul ăsta au fost locul 3, anul viitor au fost locul 2. Așa mi se pare Alpha 7. Este de adevăr cea mai bună echipă la activ, da. Cea mai consistentă, cea mai constantă, cea mai cum vreți voi să ziceți. Hora rudenilor, da, Hora eSports. Din Găoz? Xavier? Adică dă din Găoz Xavier? Ce ciudat. Ciudat. Așa puteam să ajungem și noi cu patul vârgă sau succen. Așa e, bro. Așa e, dacă mai jucam o lună pe telefon,
Mamă, de cât mai dau din mână? Cât mai dau din mână oamenii ăștia? Ok, producția a ieșit un pic la țigară. Ok, care este cel mai mare trofeu? Cam ăsta ar fi. World Cup-ul e și el. World Cup-ul e ca la CS Blast-ul. Dar PMGC-ul e ca la CS Major-ul. Gen, și ce zic? Și cam acolo mi se pare mie că ăsta ar fi un pic mai mare decât World Cup-ul. Aici sunt cam toate regiunile, toate nebuniile. Paraboy ce echipă juca? În Nova, dar nu s-a calificat Nova. Paraboy au câștigat 2021 și 2020. Au făcut câteva milioane din reclame și toate nebuniile și premii. Și pe urmă n-au mai jucat nimic. Nu mai e Nova Paraboy? Să fie sănătos, nici nu m-am interesat, ești nebun. Am dat-o la plezneală că e Nova încă. Navi sunt și Navi, dar nu sunt de bun precum sunt la CS. Ia, World Cup-ul. Uite, World Cup-ul au câștigat și 400.000. O fi puțin? Da, uite, tot 3 milioane apare și World Cup-ul, tot 3 milioane au avut price pool. Reject au fost? Ce sunt băieții din Reject? A, japonezi? Păi și aici nu sunt calificați? Ok, aparent ăștia au câștigat Global Open-ul. Japan League. What? A venit poliția! Bim, omul ce o-i speria huțare să mor dacă nu eram atent la citezoia ce joacă acolo. Să mură un eșec? Bă, asta e că nu i-am văzut. A venit poliția! Ce mișto e alerta aia, îmi place. Mă uitam la ăștia aici, că reject ăștia, că nu i-am văzut până acum să joace. Dar nu s-au calificat ei, oare? Uite, au și club points-uri de-astea. Urât alertă! Depends if I want to be nice or mean, to be honest. Well, be mean. Like, what are you actually thinking? I mean, when it comes to having the most PMGC points in North America, all you're urât alertă? Ce e urât alerta aia? So, yeah, I think they've definitely shown improvements for sure. They definitely urât alerta? They did previously. I didn't have too much hopes for them when it came to day one with how they were playing out, but I think they're making some improvements. I think Max did point out, you know, kind of the splits they were doing were a little bit weird with Inactive being really far away from his team. Cum da, mă? Slight decision making. Cum da? When you're in the heat of the moment and we have the advantage of being able to urâtă ea care a zis! where all the teams are. Maybe the decisions can be a little bit questionable, but in the end of the day, they're 8th place. Like they're ce a zis Lazar? But obviously it's still going to become more tough from there where it's only top 6 or salut mățule! I think we can agree when looking Salut, măț! at top dukes for Inco, they do have that fragging power. Like, mamă, ce a zis-o! And they can do some big moves here. So I think that once they get those decision-making mistakes, looking at the top 4 fraggers here, gunslingers, man, know me again, just da, locurile 12 și 16 pleacă acasă, exact. Da. When it comes to damage output, like this guy is on fire, and I'm living for this. Păi swin, mamă, dacă nu îmi curg balele după un win, să facă și un win, să aibă și măcar un match bun, bă. Bă, nu vreau win, nici măcar nu vreau win pentru început. Vreau doar un match în care să simt că mișcă și ceva și că sunt pregătiți pentru PMGC-ul ăsta. Jur. That's a whole lot right there. So yeah, I mean, this player definitely going to be. Că le trebuie până la urmă, nu le trebuie top 3 să fie în finală direct. Trebuie și un top între 4 și 11. Să meargă în etapa următoare, în survival stage-ul ăla. Mamă, cum a zis-o Lazar. Poți să dau super moderatorul Lazar pentru asta? Poți să dau oare super moderator? Mulțumesc chat pentru 296 de like-uri acolo pe care le-ați dat pe live-ul ăsta. Mergem încolo spre 400 de like-uri, boys.
Dacă sunteți noi, dați pe acolo pe like, băi! Și, nu știu, un subscribe dacă n-ați făcut-o până acum. Da, e un pic pauza mai mare între meciul 3 și 4, că e fix la mijloc acum. Per moderator că dă cu hate? Cine a început prima oară să dea cu hate la melodia mea, la alerta mea? După meciul și PUBG, după meciuri, cred că facem live diseară. Facem live diseară, cea dacă e, pe la 9. După meciuri luăm pauză și ne vedem un pic mai încolo. Max, no calls. We're in the middle of a show. Oh, sorry. No, I just got a call from Inco saying they wanted to send BTR back to Indonesia. No, I don't know. I don't know what was happening. E bun, Maxven. E bun, e bun, e bun, e bun, e bun, e bun. Hey, son. I didn't know you knew like. E bun, Maxven. E bun, face reclamele aproape ca mine, cu fac eu la telereu.ro. El le face la telefonul la pușcărie. Pretty sure Juancho speaks English. Pretty sure. Yeah, I was talking to Juancho. Exactly. That's who. Yeah. Of course, of course. No, I do like the little rivalry between those two teams, but unfortunately, we're not really seeing the hot drops. We're not seeing them really fight each other too often. I think it was maybe, as Seven said, 3 out of 6 times they did meet when it came to yesterday. But they've been kind of avoiding each other. But hey, Harame! Harambe! Hey, yeah, I mean they've been putting up good points. I mean even the game. No, ce chef băieți, ăștia să mor dacă au un 1% chef n-au ăia aici, nebun. Păi nu avea două echipe calificate, ba da, dar nu au voie să fie două echipe din aceeași organizație calificată la PMGC, așa că pe una trebuie să descalifice și a descalificat pe cea de pe Brazilia, iar cea de pe PMA joacă acum. It just hurts because it's like, man, Eminem? that could have been the game, you know, that could have been the one. Mamă, vorbesc cu Robs, îi dau mesajul Robs, că nu mai pot. But they're gonna have to continue to keep on working for it. Îi dau mesajul Robs. For Twisted Man, just really quickly, not necessarily to bash on them at all. Robs, please give to Dorin the, cum se zice mascotă în engleză? Tot așa se zice, oare? That is going to be every time the rotation going into Miramar, and it's kind of like the almost halfway point of the day. So yeah, to that question, I would say mascot, exact. I do kind of worry though for Free Kachuk's because it's not easy to come in cold and come in for only 2 matches. I feel like as a player, you need that experience of seeing how the lobbies are kind of playing out in person to be able to be very effective when you do have to play. I mean, I would completely agree. I mean, I'm just please give to Dorin the twist mascot. I want it for my streams when I'm watching. Yeah, I mean, like, just, I guess that's the best way I can put it. Da. Why would you be swapping players in PMGC? Bun. A spus să-i dea mascota lui Dorin. Cum vreau eu, când mă uit la ei. Unless, of course, there's an emergency or something like that. But, I mean, they're seeming to just kind of stick to that strategy. But at the same time, Da. you're performing terrible. Mersi mult pentru Inimara Borcani, mersi Andy Dubitiu pentru Inimara Borcani, mersi Denis pentru 4 tigăi. Auzi, Limone, mă mai iubești și Barabaș. Barabaș, nu te iubește familia cum te iubim noi în comunitatea asta și te suportăm noi. Locally it's worked, right? We've seen te suportăm noi așa. Dacă de prost ești, ne e greu și nouă uneori să suportăm Barabașe, dar ești fratele nostru. Ia să iau și o pasă de aia de magneziu. I think Vampire tried some at some point. I remember Eastern Stars like way back in the day doing those rotations too. And it was more like to get experience for the player that was on the bench. Ați auzit chat? Calciu, magneziu, zinc și seleniu. Iau niște de-astea așa că e perioada de gripe și de nebunii, poate mă mai protejează. I just want some kind of direction for this team. I think that's really what's lacking. I want someone to like just step up, be like, okay, this is not working out. I'll be the IGL for this game, and then pull a doc. Sunt bune așa câte una pe zi. And also be a really good IGL, and also stick out grenades at the same time. Bine că mi-ai adus aminte, Maria. Just to really like punch it home, like just. Îți dă și energie, te simți un pic mai bine. E bine să iei așa o dată de calciu. Poate ai I would still be like, poate hey, ai necesități astea. use this opportunity to practice for that main stage coming up around the corner. I mean, because at the end of the day, you need every. Salut Martin, salut. Dacă nu dă Robs mascota aia, să vezi ce beef îi fac. Haide mă, ultimele rangele de astăzi, let's go! So let's go back to our casters of Blank and John Allen.
Haide! He started with you this time around. He's changed the order. What's Am going băgat și on? calciul în mine, am băgat și seleniu și magneziu și toate nebunile alea. Magneziu e bun când te simți obosit, așa, când te simți extenuat, când simți că nu ai energie, e bun magneziu. Oh, sărim tot aici în stânga de gatca, ok? Tot va striga de zona, oricum. Dacă nu dăm ascultat, să vezi ce mare info îi fac pe TikTok. But yeah, we're heading over from Quarry again up towards shooting range. So we are still on that western side of the map as teams head their way over. But I'd like to see something more like a Yaz circle over on the eastern side. But I don't know if I'll be treated to it or not. Maybe. Could be interesting. I mean, we were denied a military circle. Sunt full, am băgat și un sandwich, am mâncat ceva astăzi, am băgat și o cafeluță, am băgat și magneziu, calciu, zinc, în mine, zinc, seleniu, nebunii de-astea. Sunt forța, trebuie să fiu full energie și pentru diseară. Dacă nu sunt full energie, mai bag o cafeluță, mai pot după amiază, așa. Cam puțin tel, măi. Cum mă, puțin tel, uite, am băgat de toate din mine! Frate! Am băgat de toate din mine! Aia e până la urmă. Nu le pare rău, mă, că i-au trimis pe ăștia de pe mea. Nu o să le pare rău, credeți-mă. Nu le pare rău, o să joace bine, mă. Mă, se Dragon Lord. It's leading to the east. I'll take it. Better than nothing. It's got farm in. Wow. Yeah, crazy stuff. I mean, that's where Team Spirit's heading right now, towards farm. BTR have been switching this. Știi, hype Fox, hai că mi-aș dori să fiu dacă e. Pre-workout-ul nu mi l-am luat, mâncați-și. Not quite certain on this, but I mean, for taking a Rozok, I mean, no one's in there right now, and I mean. Nu, mă, toară-ți bine, sincer. Ei, ce aia? Inimă de noiembrie! It's not the worst thing. What the fuck? Twisted Minds. But chat. 18 points. Yeah, they are certainly struggling at the moment. But chat. We took a moment to talk to the coach of Vampire Esports. Băi, băieți! Break 7 managed to catch up with Satani, I believe. Eu când eram la liceu, în noiembrie, see them down in Primorsk. I have to wait and see what they had to say. I mean, I've been told that the interview is locked in, and here we go. Legend of PUBG Mobile Esports, Certani, the coach for Vampire. The coach for Vampire, Certani. Tani ăsta. What has been the key factor to that? I think it's. Care e factorul cheie? Ia să vedem. It's all good, I think. Yeah. Nothing to say more because you know our performance well. Mamă, ce engleză are. Good at it, so yeah, I think it's keep along with that. All right. Hey, well, Nu înțeleg! Has been absolutely destroying in Erangel. Hopefully, he can continue with that. Maxman back at home. He wants to know, what does it feel like being a team that's currently having to play outside of the circle so much, with so many teams being focused towards that center play? As you know, Vampire is the Vampire. We don't want to play like anyone else. Just kidding. Honestly, we drop on the too far of the map, so we cannot play the too fast like other team do. So yeah, we still play the thing that we always confident and we playing on. Ok, să joace confident și să sară departe și căcaturi de-astea, ok? I actually want to know, has anything surprised you after the matches that we have played? I think the whole group team this tournament they perform really well because some team. Toate echipele de la turnamentul ăsta joacă destul de bine. They were good at it, but here come to play on this group yellow. Oh, it's always group of death, so that's why. Da, că grupa galbenă e cam grupa morții, cam cea mai grea și că o să fie greuți. Mă, dar prima oară nu înțelegeam ce zice. I agree with that. I agree with that. Well, Sir Tanny, thank you so much for your time. Vai, doamne, ce engleză spurcată are, nu înțelegi ce zice. Wow! Thank you very much, Seven, for that. Wow! He looks very cool, very holy! Ce engleză frumoasă are ăla din dreapta, care are engleză americană așa și sună bine. Și vine un corean ăsta care învață engleză. Vai, doamne, și are o engleză de nenorocește. Hey, I don't got no watch on. I guess I do have a bracelet, so. Așa, mă, bă, eu când eram la liceu, noi, în luna noiembrie, avem o luptă cu noi. Noi avem o luptă cu noi. Se numea Non-November. Vampires. Yesterday was not bad in terms of getting those chicken dinners, but it did look Non-November asta mai ia acum în 2024, se mai aplică? Se mai aplică? Ia, lăsați-mă în pace pe ăștia. Băgăcioșilor urâților Zeus. In 6th place, 61 points. So by no means bad couple of days for them. Eu am pierdut de când ai pornit live-ul și web-ul.
Yeah, Decisive once again nice and central over towards Pachinki. First time they've not had to go over towards someone else's drop spot. Unde ai făcut un pantaloni? Unde ai pierdut-o? Shit in that compound for the time being. Da, se aplică? Ah, da? Just maintain that space, see if they can just transition into the next circle. Twisted Minds, two of them in the same vehicle. I'm okay with that. I'm okay. It's when unde vor ăștia să se ducă? Unde vă duceți, băieții mei? Că zici că ați plecat în excursie cu 2 mașini. Zici că ați plecat în Grecia, ești nebun? V-ați luat mic 6 lei și ați plecat în Grecia. Unde Dumnezeu se ducă ea? Fără nu ca noiembrie, efectiv, da. Winter Arc, ai auzit? Ce înseamnă Winter Arc? Do need to think about maybe gathering 1 or 2 more. We'll see if they're able to do that because they've drawn a little bit short, close to RSG. Bă, Razere, da, ai văzut că ea din Apollo au făcut Galo win? They're definitely in the thick of it right now. And I think that's the difficulty with this position on the map. Un club din București. There is not a huge opportunity to get more vehicles from where n-au făcut petrecere Halloween. Au făcut petrecere Galoween. Am fost și o dată în clubul ăla din București. Oare sunt gay? Two players in their vehicle as well. Twisted Minds might just crash into this forward position. RSJ now lightning in danger with the bike roll up there. Feet off the pedals. Oh, okay. Okay. The lightning to slow things down, allow his team to maybe give him some backup, but it's not going to work as Robs launches the nade out immediately with the pump action, and first blood goes the way of Twisted Minds. They've got 18 points, but they racked up to 19 here. Nu cred. Is it time for them to step up a little bit further into this tournament, as Maxman would say? Cine a fost prostule? Could be something else though. Could be. Could definitely be. I think for a fair few of our squads down towards. Ok, pe self-improvement. Ok. Nu ai fost. Da, ați văzut? Stați că vă arăt imediat. Văd dacă găsesc. And I think for Major Pride, yeah, they had that first great game, and from there, not much else has happened. They do have that central spot in the circle over towards the west of Pachinki. They have been getting quite deep in towards these central circles, but not exactly able to hold onto those positions, John. Ediția Cica! That has been the name of the game for a lot of teams. Success in transitioning out of that middle game position hold to be able to do so successfully and do so whilst maintaining the options to rotate into the late game. It's a really difficult task, and we saw that MSJ able to do it in that last match. Vampire looking to do it again here, pushing it from that southwest side. Luckily for them, the circle has not gone super far out to the west for the first time in a long time. Lazare, vezi că acolo îi place lui Tea să ducă. Taci! Sustine into the circle. Mulțumesc, Costa, mulțumesc. That over towards Major Pride, already taking a point. Pă, terminatule. Starts off well then for Vampire. Ea nu e? Încă nu și tu, Lazar. Încă nu și tu. Able to get into position again. That is the difficulty with making those kind of rotates, John, towards that dead central arena. Is sometimes some of your teams don't quite make it in. Circle seems hell bent on moving this back over to Quarry, so that's exactly where we'll head. For some of our teams down towards that south side, it's not actually that big of a deal this time around because teams did shunt their way over towards that eastern side, which gives more opportunity to some of these rotations for our teams to set themselves up over towards the east. It's not all happened instantaneously. The confirmed down towards the south. Experiența dacă auzi la 5. Vă dați seama că e de 5 ani la rând? Wow! Impressive! Move on to the west side. I mean, it just doesn't stop going west. What is with these circles, man? We need to get some impressionant. These teams, they're so familiar with this territory now. Little flip there. Oh, watch out. Dodges that one. Inactive. He's back on the road again. Da. He's fine. He's okay. It's all right. 18 puncte în 9 meciuri. 2 puncte pe meci. Încă se menține în media de 2 puncte pe meci. Bune! It's not all bad news for them. Once again with a very nice rotation. Mă jur că pe Barabaj l-aș vedea în Apollo. Pe Barabaj pare că are față să se ducă în Apollo.
It just feels like they're lacking Nu-l in văd some așa. other areas in terms of Average, gameplay, but, that last game definitely shored up some of those. Average de ăsta care se duce în Apollo. Questions about the team in terms of the firepower. I mean, Mi se mai să mă culc cu Tede și as the lasă în guys același were saying timp. Uite, over na. there, Uite, uitați-vă și voi ce vis are. basically Na. Saul held it down. Astea sunt visurile lui. Dangerous play, but it was the one that it was a gamble, but it gave them the most amount of success. Basically. Uitați-vă pe Twist unde au ajuns de acolo, acolo. Pare că nu sunt nu sunt pregătiți, mă, unde să joace, mă, nu știu. Twist, mă. E un vis asumat? Da, totul în 2024 e asumat. Am uitat, da. Zici ceva pe dos? Sunt asumat, frate. Nu știu, e 4 la Mărășești? Ai idee, dacă a fost, chiar a fost cu el OCV-ul la Făcșani. Maxim la Gaia, nu la Apollo? E același lucru. To get maybe at least E același lucru, viața mea. on that high ground, not willing to let them get out too easily. It's a 2-2 split they're currently playing, but they have a lot of sight lines over that way. So Twisted Minds are pretty much locked in towards this spot. We'll be heading stage 3 pretty shortly, actually. 10 seconds to go. Most teams have found themselves decently central. I think it's only Vampires who assuming that the circle cannot go any other way than Quarry. Nice. Lazară își asumă? Dacă îl bagă lui Barabaș, da, își asumă. Își asumă. Quite a few teams start to box and brawl going into. Cum să stare 30 de ani, trage de el ca Ronaldo, când să care și el. Jur. That's not where you want to be, especially today. BTR, they try and move into Major Pride territory and get rebuffed. Satar the last to stand. These chopsticks Bă, for real. Eu acum mă gândesc, lasă-le, ești pe live? Eu mă gândesc că Barabaș chiar ar putea să fie gai, mă. Că el a încercat cu toate fetele. Dacă e că e prea gai să poată să rezolve ceva cu fetele, dar el încă nu-și dă seama că e gai. Și... ține fetele ca pe prietene, gen cum țin gaii. Bă, are sens! Almost puts them on the edge of their seat. They play just a little bit Bă, are sens! with 3 players. Mirin Sejong have that 2. Înțelegeți ce zic, băieți? Are sens, gen. Spuneți-mi că n-are pic de sens ce zic. As well as just having oversight towards BTR as well as Major Pride. Adică mereu sunt fetele, oh, sunshine, oh, iubire, numai așa vorbește cu fetele, exact cum vorbesc că ea gay cu fetele. Gen prietenul ăla lor gay. Ăla, gen gay. Could have an impact. The smoke is there. Puts the pin back in. Actually just retreats here. And waits for them to push in through the smoke. I mean, moving back up along this chopstick isn't the worst idea. You get cover from these... A încercat cu toate fetele și a reușit cu toți băieții. Exact, da! And Mirin Sejong unlikely to push all the way in, given that they have the buildings up top. Pentru ăla de care să nu-ți faci griji, efectiv. Bine, la Barabaș chiar nu poți să-ți faci griji, adică chiar poți să ai încredere în el maximă. Nu are cum să reușească. You're basically just done for. Alpha 7 keeping things nice and calm over towards our western edge. Managing to loot a lot of these smaller compounds as we head on through, whilst having 2 players over towards the ridge side, getting some layers. Ce aveți, mă, cu Barabaș, prietenul meu? Uite ce aici, Andreea, vezi? Ce aveți, mă, cu Barabaș, prietenul meu? Adică ia apărarea, prietenul e... Olole! Effect. Băi, băiatule! Da, i-a dat cups. Cum se da nogul efect? Și el la hotel de fapt oferă servicii? Păi da, că pare că are programul un pic cam flexibil. Doamne, totul se leagă, coi dacă stai să te gândești un pic mai deep. Păi acum n-am avut timp să stau să mă gândesc la asta. Good for them. But look at that flex out on the off angle. A rotate comes in from the side. The nade comes through. The flush looking to try and put pressure on as loops have sent up to try and get in and involved onto this one. It's a frustrating tag inside the smoke as well.
There are nades been sent through. I mean, Twisted Minds took a couple of knocks there. In comes Team Spirit. Da, v-a dat o grămadă de knocuri, bă, Twisted, bă, și n-au fructificat kill-urile absolut deloc, bă. Au dat multe knocuri. Au zonă bună încă, dar o să fie foarte creșuită zona asta. O să vină foarte multe echipe, o să fie balamucul mare. De la muncă, Lazare, de la muncă, mă. Damn, that is rough on Matic. Lamborghini moving forward for Decisive, a new entrant into this fight. I think this is about 4 teams now have taken shots out towards Team Spirit, but that is their first full casualty. They have been weathering the storm up to now, but they finally lost their... Oh wait, there's a second player to go down there, in fact. Kitsune and Effect now left as a duo. Bay falls, and that is RSG eliminated, which opens up a little bit more room for Team Spirit. De la auzi, de la muncă, auzi. Ce râde și muțul. Bă, behind them, trying to contest for that second place on the overall standings. Gen, încă nu l-a găsit pe roatul care să se dea la el, că dacă e fete cu fetele... Bă... They could move back towards. He was the anchor point, essentially. It's just so many teams come through all at the same moment. Bă, Rapaș muncește ca să aibă ce să bage în gură. I think they may have been better off just regrouping as a four, or even just regrouping a little bit earlier. Ce prost e și mil, măi. Waiting for this stage 4 shift before they make that decision. Again, with the way the actual compounds were set up on the north and south side, it wasn't likely they were going to get too much differential with the next circle. So yeah, the regroup might have been more necessary. Vitali, inside the blue, struggling versus DRX. Nearly gets that first aid off, doesn't commit to it, instead steps out with the DBS. Through the windows, the second Nu se mai round apucă goes his first-ul, bă. way. And the bell will ring for DRX. Mamă, ce noroc care la apucă, bă. Nu la apucă! Southwest side, a little bit further away, but still in the blue. A knock over to Vitali comes on in, and now it's going to be tough. You can't get this res out here, which means that Juancho moving on as a solo. Vampire caught up against it with Harame Bro. Newsy goes very low to the nade. Range flexing out wide here as Rig is also in this scrap. It's just a little bit short. Vampire looked to commit to this res, but the nade takes him down. Newsy falls. The shotgun though for Schweppes keeps on sweeping. Bun, au murit, bro, au murit Lux. Haide, mă. Au murit RSG-ul. Haide, mă, Twist, mă. Haide, mă, Twist, mă, meciul ăsta, mă. Dă un pic drumul la brațe, trei var neamul, cupți ăștia. De iracheni, de nebuni. Bă, Lazare, ce-ar fi odată să-l auzi gâl cu aia și de-aia nu se aude microfon. Că el face gâl, bă, Doamne. Mai bun de X decât Team Spirit în meciul ăsta. Team Spirit eliminați. Haide, tată. MSJ as well, waiting around the corner. Who can be able to take it from them? MSJ close by. Decisive, Major Pride, top dogs in the lobby. Vine Twist-ul peste ei, vine Twist-ul la push! Twist-ul la push! Cât vreodată! At the top of the tables as Twisted Minds go down for the fight. Pentru mine este absolut impresionant să dea Twist-ul push! Mamă, se bate și cu MSJ-ul. Probably the best game they've had all tournament so far. As Zeus finds Coops. It has been a horrendous amount of teams looking out this direction as we move further over towards that western side, and Zeus has got hell of a compound to work with, but could go either way with DRX currently holding that north side of the map, which is so open. Not a lot of teams can assault that position, and Foopsman... Doamne, ce echipă mare să văd așa ceva de la Twist! Wow! Held this position really well for such a long time. And now down to... Ideea e cum mai pleacă în zonă, chat. Cum pleacă în zonă, mâncava și gura voastră. Asta e. 4 players active on both sides. This is a second game now where Zeus have a good strong compound. Un club pentru 16 Pro Max. Îți recomand un Black Shark, bro. Un Black Shark mai dacă vrei tu ori ăla la 300 de lei, ori acela la 450 de lei 3 Pro. They have a lot of control over the south side. Trebuie să scoată pe final ăla neapărat de acolo.
try and navigate. So we'll have to wait to see if they've got more left in the tank. They've only got 3 eliminations so far. So we're back on with the fight. Another knock over towards Robs, a nade over towards Dorin, and Twisted Minds are starting to falter under the pressure from Mir and Sejong. It's going well. South Korean strategists. Final, however, takes that knock. Da, e greu, mă. From Coops, and Twisted Minds still looking to put in the fight, but the nade downhill forces Coops out, and Twisted Minds fall. Mir and Sejong stay alive. Can they keep Final in the mix? They have to pop him in the back of the buggy. It's really the only way they get him back in here. They can't afford to rip him out here in the blue. Pletoși ăia. Won't be able to get Mamă, bă, ce nivel e, bă, mamă, ce nivel e la PMGC-ul ăsta, bă. Shots back over towards him. Wow, did not expect the clapback to come through. Horror currently holding a really good position. Nice split on them as well. I-am mâncat coreanii, bă. This is a spot that Alpha 7 has multiple times in the past over several different international tournaments has had to deal with. It's a circle we get quite often. I-au pus la coptiș, prost. Yeah, that open ground towards the Gatka fields, the compound and the hillside, both counterpoised oversight, but dangerous edge positions. Top 3 se duc mai departe și top 4 11 în Survivor Stage. De la locul 4 până la 11. Mamă, bă, ce nivele, dar mi-a plăcut Twistu meciul ăsta. Mi-a plăcut cum au jucat Twistu, bă, meciul ăsta. Au jucat bine, mă. Au jucat mult mai agresiv, au jucat mult mai pe bătaie, mult mai sigur de ei până la urmă. Că nu sunt fraieri pe bătaie. Și o să joace bine, mai ales în team versus team. Și individual foarte bun. Cubs individual foarte bun, Dorin individual foarte bun, Robs individual foarte bun. Au jucat mai bine, au creșuit acolo când trebuie, pe timing, pe de-alea. Au jucat mai bine, mă, au jucat mai bine. Hai că se dezgheață ușor. Hai, ușor se dezgheață. Familia TEDEREU, mă! Familie mare, familie mare, cu bani și valoare. Vălereu! Echipa TEDEREU, mă! Cum e? Nu, cum a zis? Nu! Familia TEDEREU, mă! Nițoiu, regele. Nițoiu, regele nostru. Familia CPR-ul, mă! Yeah, this is probably one of the cruelest regele nostru, mă. Game actually. If you're Alpha 7, you really want to tie up this fight now with Horror because you want to set up the vehicle compound over towards the western side of the Atenție la Alpha 7, 3 oameni în chat. So you can take shots over towards other players inside the lobby. Oh, mersi, bă, cu țare, bă. Familia TEDEREU, mă. So they start to just send a whole pile of nades over towards Horror. Sky though is kind of the this angle is going to be so important. It's a bit key for Horror. Se joacă, bă, MSG ăia, bă. He's not able to find too much out sunt buni rău, fraieri, chiar sunt. Dă-i în bala, bă, că sunt buni. It's going to spread too far. That concrete floor restricting the impact that it's going to have. Nu joacă win Alpha 7. Nu știu. Nu-l simt win-ul Alpha 7. Top floor there. Oh, they're stood outside the door. I thought they were inside the. Nu-l simt win-ul Alpha 7. That Molotov was very. Tu iPhone 13, îți recomand un Still there. They're covering themselves with smoke. Alpha 7. Un X25, un Blake Star magnetic, un X36. Tot pe ăla e maxif pe 13. Și e mai bine să știu magnetic, că îl folosești mai ușor decât ăla cu gleme. Dacă vrei cu gleme, V1 Pro, V2 Pro, V3 Pro, Black Shark. Da, nu, n-am văzut Alpha 7 ăsta, nu știu. Zero what a way to hold out. Ora, stay alive, but is there a third back? Tony K looking for Sky, and he finds the shot. Zeus doing a lot of work from the south side there. Ce movement are Tony K ăsta? Now drawing the attention of Ora, and he won't even take Sky out. Ce movement, bă? It is impressive what Tony K was able to do there. I mean, dodging the bullets to begin with was kind of masterclass. Vălereu. Over high, goes a little. Mamă, se aruncă ca la oaină! Take down Hoxie. There's one Mamă! There's only one player, and I think Tata, mai lăsați grenadele alea! On Hoxie here. Mamă, bă, mai puteți! That likes to try and confirm the assist onto the teammates. I think at that point he should have just left. Uitați-vă ce fac ea, na. He was trying that run out. Urcă, Hora, urcă.
fairly intentional by Zeus, because you know erau lângă noi acolo, that astăzi a you're gonna început. be tickling that damage Acum in. ei You're urcă, noi stăm pe investing bară. 7 nades, 8 nades into that position. You throw Mi-e them teamă, further bă. back, it cuts Mi-e off that frică un retreat pic. whilst also just slowly melting down the player, meaning that if you step back, you go into the full blast of a nade, you go down. If you stay there, you get melted by those gradual increments of damage. A really nice nade pressure from Zeus to be able to close out that position on the east. Familia TEDEREU. Set up that position I was talking about earlier with the vehicles over on that western side. 2800 de puncte și o luăm pe Ginuța înapoi, bă. Întrecem pe Gina Marina. Took a little bit too many casualties. It's so sad because Sky played a fantastic position on the sidelines, basically gave them all the information they required for when the push-up came through from Alpha 7, so they could be massively prepared for it. But Tony K is just that limiting factor where it delays them just enough that Demuerte is able to get into this strong position on that north side. With 4 players, it's going to be difficult to beat them. Certainly is. This split has gone well. Unfortunate for Zeus that they lose Eren on the off angle, leaving it south, but they have now got a very central position with Maniac rotating into the middle. However, we have seen from Zeus getting into a too open position on this sort of a stretch out, this sort of a flex, and paying the price for it. So if Maniac can stay alive, that's great, but we've seen this be a vulnerability for them before. This is the chance for Zeus to prove themselves. Schine, mersi frumos pentru tine, Portocalie, mersi Flavius, mersi. Really get out of the blocks here because this is a team that we've been Adrian? watching over the course of the season. Stai că nu mai știu iar numele lui. Teoria, așa începe teoria dacă se numește, cred că se... Florin, cred. I mean, equally for Demuerte, some really good players on site Florin. here who, you know, not all of them joined the scene super recently, but I mean, Footsman was definitely one of the guys on the block recently that we have been talking a lot about. Auto finding one great move around the smoke as well. How long is it? Oh no, second knock. And Demuerte's chances might have been ruined there and then. And look at this flex out from Zeus as well. If they can get rid of Mr. Burrow, they've taken out so much danger in this lobby. Mr. Burrow picking up those Locul 3 cu 9 kill-uri, chat, părere? The res onto Malik, that is going to go down. And Zeus with the flex out. 2 players moving over here. And Darkin stays out on the east side. But Bootsman has his number. He knows exactly where he is. The crawl out, but he's spotted. He steps up, gets that third party peek from the back of the buggy. And Darkin does so much damage to them, leaving Demuerte on just 1. Mr. Boro may have just won Zeus this match. 9 eliminations for Ora as they fall down. This is a great way to close it down. Maniac is down and Retro is very low on the Mamă, și se rita, e unul viață. Second pickup on that angle, but it's not. Demuerte a ușcat bine, Zeus a ușcat bine, Hora a ușcat bine. Chiar a ușcat bine echipele slabe, bă. Versus Alpha 7 was also incredible. I mean, the position from Sky perfectly coordinated. And playing on the outside of the building, knowing that Alpha 7 was just going to send everything in the kitchen sink at them. Da, e greu de câștigat pentru Eugen aici, 1v3 ăsta. No, au dat o zona, Zeus, mă. Cred că se duce să moară de zona asta. That is a fantastic match. E greu să... Are el pe 90, dar nu prea gloanțe pe 4. Na. Nici nu știu ce gloanțe mai are pe 90. Unlikely. And with the scouting that they're doing for Zeus, they are going to know that they have pushed this player right up into the edge, and they are going to have to move first. Rita not getting too aggressive, just trying to fold back in. You can see the vehicle smoking. I mean, it's not unlikely that it goes up fully, but that would require a step up and a spray down, which you can convert on very, very quickly. This is wise from Zeus. I mean, they don't need to close it down right now. No, they have a rough idea of where he is, absolutely. In come the shots, everyone misses. Bun. Darkin acolo omorât. Nice. And again, it was a pretty obvious position. They were just clearing all their angles first in terms of where the loot crate was and what the next step was for Demuerte, which was to set up an angle on that loot crate using vehicles. Zeus ăștia n-au mai câștigat și ieri un meci? Parcă asta mi se pare mie ciudat. Kind of a compound in the fields where they could step up. But yeah, for Zeus, really good game from them. Cred că au mai câștigat ieri parcă unul. On that southeast, they did move away from them, but they quickly cleared out the angles over towards their east, which I think was the most important part of this game for Zeus. Sau ceva de genul ăsta, nu știu. Yeah, rookies on the rampage for Zeus to be able to take that one down from the southeast side. They had a really strong compound to control so much the circle earlier on. But to be able to convert that in the open field, really good stuff from them. The damage numbers now being borne out in the results. And the first chicken dinner for Zeus.
not only the first chicken dinner for Zeus, but also being Hai, the only e primul, e team primul, e in primul. Group Yellow from Turkey. E primul, că zic și așa că e primul fără chicken dinner. Leaderboard in 14 plays before this match did finish off, and obviously top 11 is what they're going Deci țară joacă în Malaysia. În Malaysia. Hot Jukes joining me here on the desk once again. Cel puțin asta, prima parte, Survivor Stage și până în finala joacă aici. Finala joacă la Londra. Yeah, like the group of death, but not for the reasons we initially thought, which is going to be because of Nu the joacă românii. like, no, the underdog teams are Nu știu, pe Ghencea, I'm really happy to pe Ștefan cel Mare, pe Giulești mai joacă. We expected to do well in group yellow. You're right. I mean, this was a perfect game for like teams on the second page. I mean, you got Zeus going in and care-i premiu? Câte meciuri mai sunt? I wonder just how far they're going to rocket launch themselves up these leaderboards. I'm not going to be surprised if it's quite. Da, 2 Miramar mai sunt, exact. Performance, you got to be able to take it advantage of it. And that's the one thing I 2 Miramar mai sunt, about this stage. Yeah, and you said it. 2 Miramar Group Yellow has proven that they are the group of death because any team, if they get the right opportunity, they're going to win it. I mean, the question for them is, can they continue to do this throughout the rest of the day, or obviously with the next 2 days come down to that one match? Can't come down to that one game if you want to get straight through into the grand finals. But again, a lot of the teams are just trying to focus on making sure they can make themselves into a top 11. But for Zeus, them and MSJ, Mir and Sejong, playing kind of center here for I feel like a majority of these matches. Whereas if you looked at like Hora here, going for edge play and very slow passive play, but for Hora it's been able to kind of work out for the fact. Sunt mulți pe care joacă bine, mă, și MG joacă bine, coreenii au jucat bine rău azi. The tortoise versus the hare. You know what I'm saying? And just like Hora's just slowly but surely. Bun. Here and there. They got a chicken dinner already today. I mean, who knows what could happen? That's what Bun, la următoarea vă dau pe tot live-ul. Bun. Yeah, we see metas and we see things that are just super successful. But there's different methods to the madness, and you know, all it takes is that one good zone, and you could, no matter how you play, you know, as long as you're able to hit your shots, you can put up some serious points. Oftic rău că nu a avut nimic Alpha 7 astăzi? Au, team Alpha 7 oricum sunt foarte constanți ei. Și chiar dacă nu apucă top 3 ăsta, tot apucă să califice din a doua etapă din ăsta, cum se zice? Din Survivor Stage-ul ăla cu Final Chance. Am dat mult? Da, l-am dat mult, toți 3. Păi dacă fac glume de aia de 2017, merită. Merită. A doua oară dau time-out pe tot live-ul. Cam puțin tel, măi. Da, dar dacă puțin, într-adevăr, aline 5 minute. Trebuia să pună TikTok-ul ăsta opțiune de să le dau time-out de o oră. I'm not sure if he did apply pressure from that angle, but again, for Hora to be able to go head to head and toe to toe. No kill-uri. The best team in the world. Bune și ele. Rankings are number 1 for a reason. Nu e rele, nu e rele 9 kill-uri. We can see 19 points for Zeus. We make our way down. Hora another 14 picked up for them. Demorte, sorry, not Demorte. Yeah, Demorte picking up 12 for themselves. And for these teams who are in 10th, 11th, 14th position, this is a good amount of buffer for them to climb up the leaderboards, maybe get a bit safer going into the final day. It's gonna make things more challenging. Pe Bobby Skinny, Darius Budu acolo pentru inimioară porcali. Vă pup dulce. Yeah, it's going to be an absolute bloodbath, I have to agree. They're actually talking about they were in 11th place before this game, so they were just on the cusp of maybe Miramar, bă, iar o joace cu fric, bă, Miramar are twist-ul? Let me see. Where they got short, it's not quite the win, but it's still going to put them a bit more comfortable position in the rankings. Though at the bottom, we have BTR here, and I think Hot Jukes, when it comes to early let me see. I don't agree with 2022, Euro Division în locul 4. Cu Nigma. Oho, fric e bine. Fric e bine. Ia uite pe PMGC 2021, locul 3. Atenție. Atenție. It's so hard to leave. That's the problem because you're just a straight flat land Atenție all the way around. mare. Trying to go to that one little complex through that little bowl that's right next to it, but still, yeah, tough decision. But you know what? It's okay, right? It's okay. BTR, they're still in that mid range. They could still top 3. Bun. Bun. Not saying they're a bad team, but să scrii ceva pe chat, Lazare, după ce trece time-out-ul, bine? And they're 7th right now. Hey, one game at this point. You know,
we're just getting there, and one game can help you jump up significantly rankings. Again, just like we talked 90 de puncte, băi, Major Pride un pic amenințase de X acolo. Team Spirit, scârțiți un pic astăzi. Însă 7 puncte pe doar față să fie top 3 acolo. 20 de puncte pentru Twist, 29 Bro, la 6 puncte suntem acolo de Bro, la 10 puncte de Loops, la 14 puncte de RSG și deja de acolo avem vreo 26 de puncte către DMR. Asta mă oftic, bă, că nu... Mie că pornesc motoarele prea greu. Pornesc motoarele prea greu și mi-e teamă oarecum că nu o să mai aibă timp să fie măcar în top 11. No. Sit down. You're not ranking up any higher right now. Taking a look at a head-to-head here between our first and second place teams. I mean, limbs. I never would have thought. Salut. It's just that amazing that Major Pride would be. Mi-e teamă oarecum așa că nu o să mai aibă timp. Dacă nu fac ceva pase 2 Miramar, în 2 zile ce să mai faci, tată? But they are putting on a clinic here. Obviously, placements are starting to fall a little bit behind as Decisive is being a little bit more consistent, as you definitely see the top 4 rate. But this has been interesting, very interesting. And again, going back to the uncertainty of who the top teams are going to be or who the winners of these events are going to be, it's just filling right into that storyline. I would say, Jukes, the top 50%, sorry, the top 4... Câte meciuri joacă astăzi? 6 fiecare zi se vor juca. Au jucat deja 4 și mai avem încă 2 Miramar acum. Another crazy stat? 100% win rate on Sandhawk. How about that stat? It's pretty decent. What do you think about that? That's Max crazy. will have more of that. I'll get more of that, please. We only play it once a day, and they've won both of them. That's so crazy. I mean, we're going to go into Miramar, though, next, right? So I think we got to talk about that a little bit, boys, right? Do you think Alpha 7 is going to kind of do what they did yesterday, Jason? What do you think? Te de Dorin finala ar fi păcat. Yes. Ar fi păcat. Okay. That's a me kind of reply. What? Now that's 100%. That's Yes, what I like to hear. Wow, foarte apropiați nebunii ăștia. If you take a look here though at Nomi, as you talked about Max being such Foarte a apropiați nebunii. factor, he has 12% of the points contribution for his team, which means obviously the like Matic, Kitsune, and Effect are also playing really well here to allow Team Spirit to be top 3. Doar săptămâna asta joacă grupa asta sau mai au vreuna? Nu, doar asta. Dacă nu se califică aici, dacă nu sunt măcar în top 11, pleacă acasă, gen top locul 12, 13, 14, 15, 16, ultimele 5 clasate, practic pleacă acasă de tot, nu mai au nicio șansă. Dar dacă ești în top 11, top 3 merge direct în finală, de la locul 4 până la locul 11, merge în etapa următoare. Meciul 5, Marmă, meciul 5. Let's go. Let's put it on a shirt and sell it at the grand finals. I went with Alpha 7 probably for the obvious, right? They did well in Miramar yesterday. Can they do it again? Totuși super slot cu 10k, nu știu cine vinde slot cu 10k în Survivor Series sau la asta, nu cred că vinde nimeni slot acolo. And you can't really afford to be slow if you want to be Tudor Chiril la comentator! Bă! These guys have been slow like crazy. Hopefully we can see them bust out something big. Nu vinde nimeni slot de finală cu 10.000 de euro. Nu vinde nimeni pentru că cred că câștigi 20.000 doar dacă ești locul 16. Și oricum nu vrea nimeni să vândă slot de top 16 cele mai bune echipe din lume. 100% nu vinde nimeni. Așa ceva. To be fair for Inco, it kind of gives me some hope for Guild going into the grand finals because Guild was atrocious when it came to PMSL EMEA. Bun. Salut, Lazar. Mai ai 5 minute că ai fost arogant. Mai ai 5 minute. Mai stai 5 minute pe spate. Că tu ai donat, gen. Tu ai donat, te depa. Mai stai 5 minute. Maybe we'll throw it over to like Miriam Sejong, obviously as we talk about the group of underdogs. Salut! I know you were kind of critical, Max, of some of the Salut. But I feel like Bă, ce-mi plac tricourile astea lor, bă. Bă, sunt șmecheri rău de tot. Da, e asumat Lazar. Especially J-Suck, I'm really happy you bring it up. He's been quintessential to how the team is rotating around the map a lot of the time. He's almost playing an RTS, he's playing a different game. He's on a high ground position, scouting and telling where his teammates to go. It's been working out great so far. Mersi, măți! But when it goes Mersi down și to doar îți vine, să știi. they are so good when it comes down to terrain knowledge, I feel like Hot Jukes. No matter what kind of circle they get, sure, maybe they win fights, sometimes they lose fights, but they instantly know what is going to be a good position in this kind of terrain, in this type of circle. And that map knowledge
especially heading into a Miramar, for me, is so important. So MSJ could be having more. Jacka Robs. Yeah. Jesus. It's critical. I mean, what, they were in 5th place before they're going into this Miramar match. So yeah, they definitely have been crushing it here. One good game, and they can rocket launch themselves into that top 3 position. So I mean, it really is getting to that point of do or die, because this is just these 2 matches left. Păi deci apare dacă mai sunt încă 2 meciuri, se termină destul de bine, până la un 5 ceva se termină. We are going to be halfway done. That's kind of crazy, with obviously Group Red to come up next week. If you're curious, go take a look at the teams that are participating there. But thinking back to our first Miramar of yesterday, we had a little something happen in a little place called Bucuresti, or also known as Bucuresti. We had a hot drop, Max, and Harami bro didn't work out too well for them. Yep. It happened once, so that was a positive. Harame bro went for the trash loot, and Inko, just give it to Inko at this point. Don't fight them. I like what Harame bro are doing. You're having the same rotation path as if you were dropping in Picado, while not dropping in Picado, and cam puțin, just more cars technically. Un pic cam puțin, măi, frate. Get all of the cars for yourself. So I like what Harame bro are doing, Jukes. No dodge Inko, get decent loot, center of like the entire map of Miramar. I dig it. Yeah, I think that's going to be the right strategy. I mean, there is like this little itch in the back of my normal brain that's just like this again. Just thinking, more of that, thinking, you know, like you're in 15th place, Harami bro. So honestly, maybe getting active a little early could be a good thing, especially if you're able to win those fights. But honestly, like, considering that, it's just too risky. You know, just play it safe, do what you're supposed to do. There we go. Our top performance from Miramar. I actually love this. This is really nice to see. You can see Nomi, obviously, with his 9 eliminations and 1800 damage done. Miramar, cei mai buni Nomi și Caridio. Buni. Buni. Had a second place with 4 and a first place with 13. Salut, Baraba, salut. So definitely 2 teams looking to do fairly well when it comes to Miramar here. Salut. Actually, one thing that's quite interesting looking at Alpha 7 in particular is I think we talk a lot about Alpha 7 here, Jason. Păi care ar fi ideea Gafuxului dacă nu joacă români? Poate să fie ea cu origini românești, dar n-ai să faci. Especially yesterday, Cario was a standout, like not only on the IGLing front of things, but also stats-wise. Like he was bringing the damage, bringing the knocks, bringing the eliminations too. Câte puncte are Alpha 7 până la locul 1? Are the fraggers, but Cario, he is demanding respect at the start of the game. If you'd have not just 2 fraggers now, Jukes that are popping off, like now you have 3. Alpha 7 on Miramar, they're going to be deadly. Look, Carrillo's a fragger. All right, let's be real. All right, he really is. I mean, he could definitely pop off. I think he's definitely kind of positioned himself more in that kind of like support role recently. But I mean, when it comes down to it, in a 1v1 fight, it'd be hard not to put your money on Carrillo. Major Pride, that was a yes at the start. Pe 5, mă, pe 5, nu pe 6, pe 5. Miso sup. La 22 de puncte de Major Pride. 2 meciuri în 2 Miramare. Așa cu așa, măi, frate. We know supposedly he's going to be on the out at some point. But I feel like he deserves a lot of respect within that roster to get them that first global title. La cât a purtat căștile, cam are chelie un pic. Coming in as their pivotal 4th player. Yeah, Blaine also on top of that, right? Because it's theorized, Jukes, that Squash might be coming back on the team. He's still part of the squad. Dacă văd vine pa mățule, îți dau time-out pe viață. Dacă văd, I'm gonna just pop off. And he has been like so important. Na, ia uitați-vă, na, uite ce tocmai ce vorbeam, ia uite. I mean, that's what you got to do. I mean, you want a championship with the rest of the squad. I mean, he signed the jersey that I got hung up here. That's just world champions. You know what I'm saying? So, I think you definitely want to just don't 59 de puncte Hora, efectiv. So, I want to see my because Senatexa, the teams like yesterday major. Hora pe locul 7, frate. Doamne! E că-s curios, mă, la început ce punctaje avea Hora? Aici. La 5 puncte de noi erau Hora. Efectiv erau la 5 puncte de noi Hora. Aveau 17 puncte. Hora. Erau pe locul 15. Și acum sunt pe locul 7. Vedeți ce înseamnă o zi bună? Și doar 4 meciuri bune? Că mai poate să mai aibă încă 2 și poate să urce mai sus. I am Brazilian Paraboy. I demand $10 billion for me to be on your team, yes. Yep. And someone write that check and sign it. Salut, George. Salut. Speaking of writing that check and sign it, we're going to head over to our Miramars now as a man who I'd like to give me money. John Allen and Blank, take us away. No,
You can't have my money. Da pe mașină 2 saci de cartofi I need that for și 5 ani de leasing. PUBG Mobile. Goodness me. Or for an Infinix GT20 Pro, you know? These are valuable things that I need to get. You can't have it. Yeah. Anyway, let's get Or into to go this see game. Venom for the 4th time. Oh, that is true. I have only seen it 3 times, and I feel like the 5th rewatch is really where it hits the sweet Yeah, spot. I like how you skip from 3 to 5 as well, like the 4th. Well, time's yeah. a So I given. need to get through the 4th. You know, Yeah. that's. I'll be honest, the 4th a little bit of a lull, but then you get to the 5th and it's so much better. Oh, actually, this is pretty good again. Yeah. Absolutely. Campo Militar to La Driera. We are going across. Cine the north sare side campo here. militar, I mă? wonder if N-am we văzut could niciodată find vreo a echipă să swap sare out în campo Robson. militar. He's just a sub for Miramar. We'll have to wait and see. Yeah, honestly, I think you were sort of on the money with that one from yesterday. Nu mai răspund. However, Nu mai răspund. Twisted Minds, things look to be a little bit better on that last match. Nu mai răspund. La atât de întrebări nu mai Too răspund. much, but euro am corpul la mine. Mă văd cum vreau că în orice stă bine. Irezistibil nu se poate abține. Regina ta e în fața mine. 10.000 de euro am corpul la mine. Mă văd cum vreau că în orice stă bine. Irezistibil nu se poate abține. Regina ta e în fața mine. Am plecat din cartier să îl por la mână. Spune cât vrei, ni vorba de sume. Dumnezeu a spus că o să fiu pe tron, că nu o să fiu outside of it. Doamne, iar m-a urcat pe 3 nebunul sau? Navigated. A venit mulți. A venit mulți. A venit mulți, na. Te pupa, mânțule, bă! Acum sunt pe 3, baby! I think that you can get a huge amount of loot on board and a lot. Că e A venit mulți mâncavași gura voastră, da? Ciupalaci, mă! Ciupalaci power, mă! Which was nice, and I think that was because RSG. Da, da, să ții cont, Lazare, că nu a zis bine pa. Că a spus că dacă zice bine pa și dacă... And opted just to send away. It has somewhat crippled them on this map because it means you don't have your original drop spot. Some of your rotations are a little bit more wonky, but I think it was the right choice. Again, in the finals, there are some teams who don't opt to pull off from a hot drop until game 3. So I think for the fact that RSG just decided in the toți oamenii sunt tratați egal pe acest live stream. Time out. We lost the fight pretty firmly last time, so it's just Nu mi-au putut. Well on the map. And I think that's something you have to do. Again, N-am făcut dreptate! Come through quickly. Yes, I was saying earlier that 4 matches is a bit of a boon to these teams, especially in the group stage. Ia, a ieșit Zuxi și ai dat Hans. Uite, au făcut și pe TEDEREU schimbări, mă. Still need to get a move on. Zuxi taking the bench here, bringing Barabaștule, in. dacă mai aud o dată. So we'll be dacă odată mai aud nimic, pa. joining his twin. Jur că îți dau pe tot live-ul. Taking a step back from this BTR roster, but we'll be back. I'm sure tomorrow. Zuxi has been. Îți dau pe tot live-ul, prostule, te vezi de pe secundar. They're just trying to get that sub back on in for some experience. Da. Da, vă ascult, vă ascult, vă ascult. Vă ascult, spune Tanule, vă ascult. Te ascult, Barabașule. Te ascult, Lazar, te ascult, te ascult, te ascult. That one's broken. I don't want that vehicle anymore. Bun. Maybe fuel. Maybe that would make sense, but
Bun. Tano este la prima abatere, 5 minute la prima abatere, iar de la a doua abatere time-out potul live-ul. Bun, la prima abatere 5 minute, a doua abatere potul live-ul. Ok. Yeah, no, something's wrong with this one, definitely. Ok. Să dau time-out-urile așa frumos. Bun. Past MSJ over on the east side. Ce-a pus de bună murile. Bă, dar chiar bun obiectiv de mur, n-am mai pus și noi de mult. Close by, but will not win the trade. Doesn't have the backup either, and that's a very fast flush coming on through. Schweppes and Nuzi there. Nuzi very low. Bă, un obiectiv de mur, chiar n-am mai pus și noi de mult. It's not a good way to start your Miramar. Te pup pe și ne vedem pe seara, fratelo. Ce să facem, Bogdane? Punem muri? Da, pare că... am dat pin. Unde sunt murile, mă? Ce nu mai am? Aba da, muri. Am crezut că nu mai am murile. Bă, că am pus un pic cam multe! Bă, mamă, am pus un pic cam prea multe, un pic 7. Te pup, Georgian Roșcadu, te salutăm! It just hasn't been Alpha 7's day. Luke's gonna move up, Final gets away, Rafinha chasing him away. Am pus un pic cam multe să le schimb. Making sure that they've isolated this fight. They want to be the ones to Că fight. eu am bani, că eu am bani. Bun, Bogdan, bun. Bun, și ieftin și bun. Bun. Bun, și ieftin și bun. Oh, that's unfortunate. Good picker from RC. Again, this is what I was talking about earlier. They had so much time to loot in Lost Leonis that they've ce echipă joacă Dorin? Nicely on that high ground with the circle just kind of confirming further down towards that southeast side. They opted to head towards the east of Lost Leonis, and it's already paying dividends for them. Schweppes wants a bit more. Mersi, Roșcatule, mulțumesc! Mulțumesc frumos pentru 2,50 € pe super chat! Super chat-ul zilnic, cum s-ar zice. Mersi, tarule, mersi, Ioana! Vă pup dulce, mulțumesc frumos pentru văcuțe. Sau hipopotami, sau urangutani. Sau... Vehicle smoking. Take it into a garage, maybe get it sorted. Că eu am bani, că eu am bani. Shoot at all that much. They're going to be locked in towards this position. Ia să vedem acum chat. Vai, mamă. Hands off the fence there. 67.000 de puncte. Trying not to rattle too much. Tony wants the res. Probably needs the res as well. Ce faceți, băieții mei? Twisted Minds, I mean, the fact Ce faceți, băieții mei, Ciabata? RSG have such great oversight on this means that Twisted Minds can't just flush away the vampires. Next circle is going to pop soon. Blank, it was a hard southeast shift for the first one. Let's see where the second goes. It's up to the north side, but keeps almost all of Los Leones in. Yeah, I mean, back out now, RSG. It's time to head back over towards the west because this looks a little bit terrifying. Cine a scos Barabaș Mutu? Have to move their way up. Again, it's quite a few teams they have to move through, and it is that high ground on the south. Dați-mi voie să mă uit. Dați-mi voie să investighez. Very difficult high ground to navigate, yeah, on that east side. Moderator Andreea unmuted Barabaș. I wouldn't be too surprised. Îmi pare rău, Andreea. Manage access, remove moderator. Îmi pare rău. Îmi pare rău. Îmi pare rău să văd acest lucru. Îmi pare rău. Nu susțin Mita. Îmi pare rău. Decapotabilă, Andreea. For Horda, you know, actually it bodes quite well for them with this shifting back over towards the west a little bit, because they'll be able to send in over towards that western side of the map. Da, nu, tu s-au început direct în 3 oameni, că lor le place să joace în 3 oameni oricum. They are running on borrowed time right now whilst these teams rearrange themselves. I think if I was to look over towards BTR, though, taking that knock early is logic vedeam. Logic vedeam că ăla abia e scos moderatorul și ăla deja începe să scrie pe chat. Dacă mai treceau 50 minute, poate mai uitam. Dar ăla începe să scrie direct, după cum e scos moderatorul. Ce să fac? Ce să fac? Și prietenul tău e fraier.
scrie imediat așa. Ce să văd, cu Twisted nu mișcă deloc? E cea mai grea grupă asta din PMGC. Și până acum parcă nici nu au avut încredere în ei așa că joacă. Că, adică nu știu, parcă n-au avut așa încredere în ei să joace cum au jucat pe PMSL EMEA. They're just idling their way over towards the circle, then they'll be met with probably quite stiff resistance if they opt to go south of Los Leones. Hai să vedem, 3 oameni. I mean, there's so many teams down there. I think that's the difficulty for a lot of these squads. And it isn't through the nicest of terrain either. So for Team Spirit, you can see... E și Miramarul ăsta, mă, e greu de jucat pe el agresiv. The most simple of jobs right now to scout. You can't even pull out the binocs because they're likely going to be completely blockaded by the mountainsides around you. Similarly for Alpha 7, but I think Alpha 7 at the moment are actually doing quite a good job in terms of scouting towards that northern area. Versiunul pentru coroana! Asta e Andreea când și-a pierdut moderatorul. Așa îi cântă și burta lui Andreea când i-am luat scos moderatorul. Dacă nu dea la zăr în gât pe Baraba și dădeam eu, bun! Am oamenii mei, mă, Andreea, nu poți să te iei cu ei. Nu poți să te iei, mă, cu ei, am și eu oamenii mei. La ce puncte ai melodie? La foarte multe alerte. Peste 100 de puncte la multe alerte, la toate aproape. 90% din toate, cam așa. Yeah, maybe we don't need that. Maybe we don't need that at all. Yeah, no, we don't have that. Yeah. Good idea. Derek's finding the Muerte over on the Mu intuiți cu 60 kg și spălă cu 1, da. Important pick-off as well between that fight. Especially considering the Muerte is currently on that northern side and DRX would like to make that move. Salut, MDC! Swing back round towards Trebuie să scoate mutul, băi, please. Hai că îl scot dacă e Rareș. Îl scot dacă e. I think they're going to play another 2-2 split here over out in the fields on the north as well as this position that sits on the roadside. Smart decision. Mersi, Ionuț! Încă o să ne pută de la Ionuț, mă! Coroană și inimioară! If they're able to hold this out throughout the entirety of stage 3, they have two. Oh, se bate Team Spirit cu Hora aici, atenție! Vine și bătrânul Kitsune acolo cu Miradou pe spate! Atenție! S-o pic am încolțiți, bă, Hora, bă, și în 2 oameni knock versus 4 balauri. Gonna go down. That's a flush confirmed for Team Spirit. No fear as well. Still there. Effect really wants to make this one work. Bogdane potolește că pun cățeaua pe tine. Sky, but Mr. Boro on the off. Pun cățeaua pe tine. A little bit of trouble here, but behind the smoke, he's got cover. He's got backup from Kitsune on that off angle. Dau drumul la fiară. The blue zone, however, mănâncă numai oase, asta ai grijă, că mănâncă toate oasele din tine, Bogdane. Spirit gonna have to reposition around it. Still more to play for. And they are going to get out. Și caută Hora pe 7. Exact. Exact. Alpha 7 taking a fight on the south side as well. Yeah, it's typical Alpha 7, right? They managed to get ahead of Harame Bro, which was so important for them early game. Cardiac losses, cardiac losses. Completely undetected. Which was very stealthy from Alpha 7. Până vii tu cu platforma și până o pui tu pe aia pe platformă. Burst out into the open. Get that door flung open, you bet they're going to run straight through. Mersi aresturile pentru Sergon acolo, Dovleci. Băieți mei, mulțumesc de Dovleci de Halloween. Up to the east side, but Major Pride in their way. RSJ in the meantime now clashing with Team Spirit, who did manage to get away with all 4 players. Aresturile, vezi că am văzut mesajul. RSJ, they've been on this high ground for a long time. GZ with a challenge here, does need to be careful. He is right on the back of their extended line for RSG. Da, multe. O să aibă casele alea și toată lumea o să vină în ele, 100%. It's going to be nasty. 100%. What can you do? It's MSJ all day, baby. Yeah, again, I was talking about earlier, it's just a very nice setup from Mirren State John. Dar nu știu exact cu ce skin-uri au voie și cu care nu au voie. Teams will start putting as much stock in a 2-2 split. And Mirren State John is definitely bringing it back. Oh, ce ăla? Max was saying, porumb! they just have this fantastic cadouri noi, bă, de noiembrie acum, bă. Facă nebunii, cadouri noi. De bucata mea de pâine a hrănit 2 oameni frumoși. De bă, Georgiane, mulțumesc, mă, fratelo! Da, cred că n-au voie pe mașină, mă. Nu e skin de la... Ah, să skin de PMGC alea, că e scar de la de PMGC. Da, bă. Adevărat, e scar de PMGC și poate are voie cu de ăla.
seems to have been addressed more and more commonly now. Da, Berinul ăla e de PMGC, da. At some point fairly soon, if they can move into the late game of this match. But over on the west side, things are not so easy. BTR, Zeus, both going to have a little bit of a clash, and Zeus definitely coming out the better of the two on this one so far, with BTR dropping down to 3. Eren looking to confirm this, and BTR may want the rest of this fight as well. A cook on the nade, and if he lands this is BTR split in half. A roll up and the monster truck goes fairly slowly. A nade to the back lines, the shotgun to suppress the ridge line. There's backup sprays as well from the rest of Zeus. Mersi Andre Gaming pentru hipatul hipopotami. Eu bine sumat. Mersi, eu nu-ți vede un controller. Enacting that healing. You see the first aid coming on through, and another knock goes through to BTR. Ți-a plăcut DC-urile? Up high don't connect, and more knocks go the way. Zeus Ți-a plăcut vlogul? Yeah, even with the sub out there from BTI, it didn't seem to change too Sau much. anul de la el încă. Fighting uphill still, but again, Zeus just kind of handle whatever they threw at them. There's a nice nade as well to start things off from Eren. Really weakened a lot of that squad. Team Spirit definitely heard something happening. Likely want to maybe get involved. I don't think they expected the fight to basically end in one breath. No, Lunarie, că ești mai cateric așa Andrei Gaming. Sau Andrei Gay. Mai mult. Mai bine spuneai. Engaged with major pride on the southeast side and trying to get past one another. So Team Spirit getting away from that with all 4 players, I think, is a great maneuver from them. But their transition from the northeast point of Los Leones is treacherous. We'll see if they can make that work. Twisted Minds and Vampire a little bit caught up in it now as they are together on that south side. Tony K and Schweppes, 2 players alive for them. Twisted Minds on 3 players, and Team Spirit de la Vampires nu prea au here instead. They've been looking for that opportunity against Zeus. Do they find it here against Vampire and Twisted Minds? Vampires down to 2. It's a nice shot from the sidelines. And Tony K's already down. I mean, Team Spirit can get involved in that, and that's actually perfect for Team Spirit. One player from Twisted Minds hitting the deck. Now Team Spirit can fully get in on this without really too much of a comeback coming through or retaliation. A venit și RSG-ul, a venit și Team Spirit-ul. This could be another excellent turn of events for Team Spirit if RSG lose players, which they do. And over finds Bay. The spray down is there, and Lord is going to get caught up in it as well. Twisted Minds fall. RSG and Team Spirit have just had one good turn after another. They have been absolutely perfect on this approach. Well for them. This is a brilliant third-party situation for them now. 2 players on the inside for them to deal with. No, but low on the HP. Andrei chiar a frânt de Wolverine, ești prost? And it will be Matic to step up against God. Lightning now, the last to go. And Team Spirit. Bă, puteți să vă consumez în Wolverine de Halloween. Major Pride already going low as well on 1 player alive. Kitsune, look at N-au mă soartă, mă, n-au soartă astăzi, bă, tuis. An effect will be able to put the final nail in the coffin. RSG down. Team Spirit on the south side. Yeah, it's perfect for Team Spirit because not only does that give them a whole bunch of eliminations there, but it really clears out this south side of the map, and we are heading back up towards that northern edge. So again, I really don't see a world where they don't at least get a second place. There could be some insane cracks that come through the next few minutes, but for them, this position is just so strong. So little you can do about it. I mean, the fact that Loops have that position out to the east side of the road is probably going to play well for them until Nici mai vine să mă uit la meciul ăsta. Nu că sunt trist, sunt mor de supărare. Târgoane-te, Bob! That they should look for here. Zeus trying to move in on the north side. You can see how minimal the cover is, but it's the open field plays that you're going to be familiar with if you can watch. Ce joacă Hora, ce joacă DRX. Bine, Hora n-aș ca nimic în meciul ăsta, dar ca idee. Îi văd acolo pe locul 7, mă atacă. Mă atacă, mă stresează. Ce bine arăți, Andreea, fără moderator, jur. Parcă arăți, nu știu, parcă arăți mai bine astăzi fără moderator. Again, like you said, spending those vehicles means basically blowing them up to create some kind of stronghold. I think quite a few teams would rather wait until stage 6 so they have a little bit less încearcă toate alertele, toate cadourile! Figure out, right, this is what Mersi, Sergoane! Essentially. Yeah, DRX as well as Major Pride down towards that south side. And again, the top side of the lobby has taken a fair beat. Mi-ar sta bine într-un sicriu. Pe la câte pachete de Baicos de alea bagi. Dar ar putea să ajungi mai repede, nu știu. Un pic așa.
think that was 8. Te pup, mă, lânărie, te pup, mersi mult, bă. Eu încă nu realizez că e a mea, ești prost? Încă nu realizez, bro, că e a mea, cred că e închiriată, încă e ceva. Trebuie să mai dureze, trebuie să mai treacă timp să-mi dau seama că e a mea, e vis. Nu cred că e... Că e încă. Te-ai lăsat? Wow! It's rough. I think the best thing for Team Spirit in that last fight as well was the fact that they Am zis, bă, să survival-ul prindem? Da, nu știu. Survival-ul e la aproximativ 27 de puncte. În 2 zile, dă-le dracu de 27 de puncte, că... Decisive, last player out in the open, not going to work out. I feel that the same is true for Team Spirit in the te pup. on that southwest side. Hai, vedeți pe YouTube chat că am făcut prestarea mașinii acolo. I feel like that's am pus pe YouTube clip cu mașina. Decisive just didn't is a potential crash location close by and they are aware of this position as well. Mamă, Sergoane, sunt nevoit. Sunt nevoit, Sergoane, să te arunc 5 minute. First, rather, it's just going to be impossible. So Team Spirit need to deal with DRX. Ai. Sunt nevoit, n-am ce să fac. Because they need to make this wide wrap over towards the eastern side and facing off against Inco is basically fighting for potentially a losing position. I think with this next circle, it does give it a little bit more hope potentially towards Team Spirit. But it's who pulls the trigger first? Is it DRX? Is it Team Spirit? Matic right now does take few shots off the back off. It's a bit of an awkward position. Needs to get that first aid kit off first, just in case he takes a stray bullet. If he gets knocked, it's going to be bad. The blue zone is going to push in about 5 seconds, so needs to be healthy for it because they will have to transition on that. Vede pe 4 pot pune evacuarea Krapovici. Știu că pot pune evacuarea Krapovici, dar pentru moment vreau să mă bucur de ea așa cum e ea originală, că mi se pare că se aude oricum genial. Și stai să mă bucur de ea, să mi se mai ducă hype-ul ăsta imens pe care l-am acum pe ea și poate în viitor îi facem și modificări. Poate pe viitor îi facem și modificări, dar momentan vreau să mă bucur așa de ea cum e. Că încă nu realizez. Adică încă nu realizez că e... Încă nu... Ce mă, nu știu cum să mă pronunț, ești prost, nu... N-am cum să zic. But this draws Zeus into a fight, right? They are really calling out. Da, așa e, gărgăule. Fac și aia puncte de pe locul 11, clar. They want to take this fight, facing off in EMEA. Așa e, și ea de pe locul 11 joacă, într-adevăr. Takes down Nomi with a vehicle explosion. That is going to be resable, but the nade over the top from Rita could seal the deal on this. Ce anume, Andreea? The arc looks perfect, but și când are barbă unghiile alea făcute cu verde, cred că de o săptămână. Abia aștepta să posez mașina ca să pună și ea story-ul ăla, de o săptămână are story-ul ăla. Aștepta și ea. Cu evacuarea pierzi garanția Senaș, da, și are garanție până în 2026. Sfârșit de an 2026. Îți dai seama că... Îți dai seama că... Mă îmbrac în green screen, mă, Andreule. Nu e nou, e 2023, un an are mașina. Poți să pui MDC-ul acum, poți să pui ce vrei tu. But yeah, what you can see how one simple mistake can lead to the entirety of your team going down. There's KC heading it off. We'll be leaving our match there for DRX. Again, they made it a bit longer for DRX at least, you know. Se pune acolo să se repostezi. It's a struggle. It's a real struggle. Că și MDC are poză de weekendul trecut, mâncați cu mașina. Kilometri are 18.000 de kilometri. Bine, a avut 17.000 și ceva, dar i-am făcut eu mulți kilometri. Am fost cu ea la Focșani, am fost cu ea, m-am plimbat o grămadă. Cred că i-am făcut eu vreo 1000. Are vreo 18.000 și un pic. Și am luat-o la 17.000 și un pic. Like you said, it was a call out. It was a call out towards their position. They know they had to hold on to it. This is likely one of the few positions. Dacă mă suri la tine pe live înseamnă că ești naș, nu? No! N-am cum să fiu naș, no! Basically go over the top here on the ridge side and get faced by. Stai noroc de beste te pun, mersi cerule, mersi multe tobă.
This is something's wrong here. This is Mirin Sejong. This is not Major Pride. So why are they getting the circle luck? What's going on? Bă, lupți ăștia nu știu, bă, parcă n-au jucat nimic pentru moment, bă, și lupți erau talente. They definitely set up. They set up for this position. Lupți erau talente, rău, bă. Ce fac, mă, lunărie, ești prin România, mă, sau? It's so central. In comes loops. This is what they had to do. E, bravo, că la tine acolo în Spania, Portugalia, unde stai tu, să mor dacă nu mănâncă aia paelia, da, aia, ce mănâncă? Ce mâncați acolo, mâncați, v-aș gura voastră, n-au pit de șaorma aia. Pentru suma corectă poți face intermediari, eu nu sunt intermediar, nu recomand să faceți intermediari, nu recomand să vă cumpărați conturi, nu recomand să vă vindeți conturile, nu recomand pe niciunul, aveți grijă la oamenii care spun că îi recomand eu pe ei, la poze fake și de alea, că nu recomand eu pe nimeni. Pozele alea pe care spun eu că recomand pe cineva, nu menționă că alea sunt poze fake-uite, poze... cum să zic, că poze făcute, poze editate, poze modificate. Cu conversații și alte nebunii astea. Nu recomand pe nimeni și mereu am spus chestia asta. Nu fac, alea sunt edituri, nebunii. Dau, mă, dau o șaorma. Du-te în bala, mă, că-ți dau. Ai făcut o poza cu MDC de data asta? MDC a vrut să facem poza, dar e tare rău poza. Ia pune, mă, MDC-ule să vă... Sau trimite-mi și mie MDC-ule. Sau nu, pună tu mai bine. Mersi, mețule, le trebuie multe puncte pe meci atunci să se ajungă în top 10 următoarele 2 zile. Păi le cam trebuie să aibă și meciuri de 10 puncte minim. Mețule, le trebuie. Da, da, n-am dat toți banii, măi, în leasing mașina. It's exactly all as planned. Loops? It could be. Yeah, well, not too likely. I feel like Zeus kind of did miss the opportunity. E leasing pe 5 ani, mânca faci gura voastră, am de plătit la ea. Îmi dau și chiloții de pe mine să o plătesc, ești prost? Both of these two teams can just sort of say, okay, look, we're getting first and second. You guys fight over third and fourth. Has to move. Equally, Luke's looking for some more points in this game. They've only got 3 elims, so anything extra they can get here is ideal. Nu le mai zice MDC-ule, lasă-i să intre pe YouTube să se uite la prezentare. Nu le mai zice mașină, lasă-i să intre și ei pe YouTube să uite la prezentare, fratelo. Inco's done a pretty fantastic job to sneak their way up on towards this south side. 850, talent și ăla, dar e 4-4, ăla e mâncase și ăla e vagon. Consumă ca vagonul 850, ăla, ești nebun? Am dat și eu cu Nembo 850 pe circuit. Adâncata m-am dat cu el. Talent, dar e mai bărcuțe decât Emu. A, tu i-ai făcut și softuri. Chat pe YouTube avem prestarea mașinii. Ieri am pus-o, am pus clipul cu prestarea mașinii. Dacă vreți să vă uitați acolo completă, și interior și exterior, evacuare, nebunii, toate șmecheriile. E șmecher și M850 ăla, eu m-am dat cu unul stock, cu 530 de cai sau cât are ăla, 520, 530. Consumă în funcție de picior. Consumă și în funcție dacă mergi ușor cu ea, Andreule. Ești, nu cred că ai consum sub 20 în oraș, nu cred. Da, chiar așa, e foarte frumoasă culoarea șerbane, așa e. Mersi, mule Tobo. Doamne ajută și vouă să aveți toate visurile îndeplinite și să... E foarte important să fii foarte constant, să muncești pentru ceea ce vrei tu să faci și să nu încerci să faci mulți bani prin căi neortodoxe, așa să zic, știi? Că cât faci banii mai ușor, că tot o să-i cheltui și mai ușor. Adică... Stilul tău de viață se schimbă în funcție de câți bani faci. Dar trebuie să fii un pic... Trebuie să fii un pic și cu capul pe umeri dacă vrei să fii chipzuit și vrei să faci ceva. Faci vlog schimb de mașini 24 de ore cu mine? Bă. 25 consum în București? Păi mâncați, aș gura ta, și de cât ai rezervorul? Mamă, consum 25 în București, vai! Vai. Bă, cred că e mult rău consum 25 în București, vere, e mult rău. E mult tare. Da, bune, mersi frumos pentru Dioara Portugalia, vă te pup dulce. Bă, e mult, mă, rău. 3300 de lei până la Oradea atunci cu evenimentul GTA Vice City.
Trimite să de lei pe ce? Pe benzină? Players alive. Hoxie, Sayu on the forefront. Jason moving around, but Hoxie wants the fight. He steps out. A bold push, but there's a P90 to deal with. Is he going to escape the spray? Yes, he is. He wants more as well. Hoxie takes him down with a bold push out. Posibilitatea 15-16 așa în oraș. Close it out. Mirin Sejong, I mean, it was their game from the get-go. Loops gave us a little bit of a nerve-wracking performance there for them, but it is once again the South Koreans to take it down. Yeah, a really good game from there. Again, it all stems from good rotations at the start and then a strong 2-2 split to give them a fantastic anchor point. Ia, uitați-l pe rănărie. Ăsta îmi zice când îți scula shawarma și uitați-vă uitați-vă ce mănâncă, na. They seem to be moving away. Am 640, 22-24 pe București. Păi stai mă că tu la 640 la Alex Matei nu ai B58-ul? Păi ia? Am uite ce îmi zice ăsta, ce mănâncă și el vrea shawarma. Ești mai bine tu, bă, cu grătarul ăla. Eu am mâncat un sandwich toată ziua până la ora asta. How their performance has been across the day. Couple of, I'd say two. Okay, ce coteț are un N90, dar e frumușel și alu, e frumușel și alu, de ce? And I wouldn't be surprised, Hot Jukes and Maxman, if we see them actually in top 3 now. They went fourth before this game. 55 am. They're gonna be up in top 3. Păi ce 640 e mai? I think I've never been rambling about like rotations, movements of a team and how they play a specific match like as much as this game. This is by far my favorite game this PMGC season. We're only in Dota 2, so like still early days, but the moves from early to mid to late game, Hodgix from Miramar. 640 ăsta nu are... Ah, e 2012, nu e B58. Perfectly played. I mean, they did exactly what they nu s-a pus B58 pe seria 6. Ah, ok, scuze. E ăla mai vechiul. Dar oricum vezi că și N55 e foarte bun. And it's their second one today. 6, 9, 11. C55 e foarte bun. Mersi, puiule, mersi. E bun N55, e tasul lui B58 practic. E bun fraierul. Poate chiar mai fiabil un pic decât B58, deși amândouă sunt motoare tank. Sunt motoare tank amândouă. Da, nu prea poți să scoți mult Sky, B58 într-adevăr e mai potent. E mai potent, că B58-ul poți să-l scoți de cai de 58, cum am eu. Cu stage 2 doar 430. Și cât are? 640 cât are? 280 sau cât are? Cât Sky are asta? A, 320. Aha. Mamă, și cu stage 2 doar 430, mă? Da, nu prea mult. Știu că din B58 ăla scoți Sky de M și peste M. Mersi, bebe! Mersi frumos de cadouri, Vantelo, mersi, Raul! E frumos să văd și alume de ce E90 ăla. Eu am 63, 520 stock, 720, 1200, mamă, 1200 de Newton-metri. Mâncați, ești gata, Andreiule. Când pleacă, zici că pleacă Warfarul, ești nebun la 1200 de Newton-metri. Am mers și eu cu 1100 de Newton-metri electrici. Mâncați, wow! Păi aia n-am văzut-o, bă, ce frumos i-a bătut pe aia 3. 4-4 seria 5, 220, ce seria 5 era? 550 sau ce era? BMW 550i, cred că ăsta are 4-4, nu? Și ce an e? 2020, înseamnă că e din gen, nu e F. Ăsta așa e. Ăsta așa de benzinară trebuie. Uite, benzina. Ăsta e cu 4-4. Ăsta, așa e, tată. Bine, asta nu cred că e 2018, cred că e mai nouă, că asta e cu farurile aia noi. E talent, mai talent asta. Cât costă asta? 42.000? Nu era. Câțui cu multe opțiuni, dar e motorul ăla, mă, mâncați, ești gata. Cât plătești, mă, impozit? 100 de milioane? Cât e impozitul aia? E 100 de milioane, puiule, nu? Talent, oricum mașina, e foarte mișto.
Și eu mă uitam la seria 5. I was like, Zeus, Inco, what are you doing? Like, just it's wide open. No one's even looking at you. Just start 66 cu running 6.000. towards them and start making that happen. And 92 de milioane pozită. Cați-ai și un pic la inimioară așa. 92 de milioane. De eu pe 1 până la mărât am 11 consum pe oraș cu 1.6 benzină, părere? Păi da, mă, dar alea sunt 1.6-le alea mănâncă mult, că sunt ele așa. Și am avut-o pe la strage. 1.6 benzină și eu. Și îmi consuma și mie 8, 9, 10, depinde. Plouă cu banii, cu banii. La impostele alea plouă cu banii, mâncați. Păcat că n-au și ele un hibrid mic acolo să mai păcălești din impozita alea. N-are 550 ăsta un hibrid mic, ceva în el pe acolo? Un mild hybrid ăla, ceva? Nu cred că are, că sunt tancuri de astea de motoare de 4x4. And then get himself one of the biggest games that then pushes them up in second place in the rankings. Maybe gunning for the crown here of Major Pride. They're going up there. 179.000 de aprecieri, mulțumesc frumos, boys! Vrei de un seria 7 automat? Nu vreau, Alexandra, nu vreau. Că seria 7 mă gândesc că nu cred că există vreo unul manual. Another team from South Korea surprising second place. We ended off right now. You would see MSJ in the grand finals, which is crazy to see how well they've been able to play considering how recently they qualified for this as well. That's crazy. I'm so excited. Mașina veche unde e? O am și pe aia, mă! O am și pe aia, mă! Merge șefa cu ea, știi cum? Zici că e boina Galava. Mașina aia full neagră, interior negru. Niște ochelari de aia de mafioată îi trebuie. Și zici că e boina Galava pe ea. Creație de motor puternic, e ceva de nedescris. Da, știu. Am mers și cu... Am mers și cu X6 2023, tot așa 4.4, M60U și am mers și cu M60U pe adâncata. Tare rău, e tare rău 4.4, e tare rău să vezi, să simți herghelia aia acolo de căluți. E tare. Exactly, 14th to 11th, and I'm curious to see where they're at now. I mean, Doamne, ce-a jucat Hoxie astăzi, bă. A vrut conducerea un pic. Îmi e milă de ea? De ce vorbești, mă, așa, Andreule? Cum adică ți-e milă de ea? Adică ce, dacă conduce mare o mașină, ce are? De ce ți-e milă de ea? Auzi pe ăsta ce zice că e milă de ea? Vezi că e șef Antonia pe condus, mâncați-și. Nu e frică de nimic. They've all been doing so good. I think the comms during that game, Jason, were just ce zice așa? The compound. I want to fight them. He just really wants to get involved as much as possible. But yeah, the whole squad has been putting in so much work. Saewu in particular, sure he was top player of this game. Ne-au ăsta cum mă strigă TDR. He was top player of this game in terms of stats, but he is really calling the shots so well. Mi-e milă de ea în sensul că îi dăm armă numai 120-200. Lejer merge numai cu ea, numai dă la schimbătura numai în stânga, așa când are spume. Da, îi dă un capac la schimbătura la pe stânga și zboară. They did it twice, so I feel like they got over that hurdle, and now we're looking as confident as ever going into the rest of this PMGC. Da, mă, mie mi-a plăcut mereu mașinile și astea, dar... Na, nu poți să faci content cu seria 3 2014. Poate acum o să facem mai mult content cu mașina. Te pot face pentru un timeout? Poți să fie doar pa. Și primești timeout pentru 5 minute, iar la a doua batere timeout pentru tot live-ul. Teams playing with the leaderboards, all right? It hasn't happened, right? We see so many squads in Americas just play the same game. Stai 5 minute pe spate, că oricum. Mersi, bogule, mersi mule tău, bă. Hey, guess what? We are 30 points away with 2 games. Aici doar Burger King, vreau Mac? Nu știu, mi se pare că oricum Mac-ul din alte țări nu e atât de bun ca Mac-ul din România, sau poate că doar ne-am obișnuit foarte mult cu gustul. Dar e mult mai bun Mac-ul din România. Play harder. Like when you need to get big games, just play harder. Just like ce? Mănâncă ulei 4-4 ăla, mă?
Mănâncă multul ei, băieți? 4-4 ăla? Obrazicul? Where's that kind of limit? How many matches left? How many points behind? At least for teams who are towards the top of the table, it's like just keep doing what's been working for you. Obviously, you need to make sure that you don't stagnate your gameplay and become. Deci au mapa aia cu foile pe masă, îi ajută să vadă unde sar echipele. Și în funcție de ce zonă au, știu cum rotesc echipele, gen. I guess like awareness around 150 de la schimb la schimb. No, e mă. Think about alliance at PMWC. They would do these often. No, e mă. Toate mănâncă dacă merge agresiv benzinarele. 150 de grame, dar schimb la schimb. E infirm, mă, e infirm. Ce e ăla, Andreule? E 0v30 sau cât e? They have been sent at center E 0-30 sau cât? and they show they can kind of play from edge as well if they need to. Până și mașinile mănâncă, numai noi nu. Adevărat. Adevărat. Se te recomand o mașină până în 3000 de euro pentru 18 ani? I think they're 3000 de euro. Te încadrezi într-un Golf 5? Un dieseland ăla să-ți consume puțin ca să ai și tu bani de motorină, gen? Că la 18 ani dai seama cine are bani de benzină și de motorină. Un Polo, un Golf, vezi că merge. Să mor. Cred că ar fi mai benefic un Golf 5 decât un E90 de la 320. 1920, da, merge. Salut, MGR, salut. Te pup, iune, mersi de confetti. Că da, Fabia, da, și Fabia merge, că ce mi-e Fabia, ce mi-e Golf, merge. Golf 6 ca al meu, 1.4 benzinar, 1.4 de la TSI, de la de Scirocco. Cam puțin. De la cu distribuție pe lanț. Un pic cam puțin, măi, frate. De ce puțin, puiule? Aia e până la urmă. Nu cade caroseria și motorul dacă... Bă, nu cade, mă, nimic, mă. Golf 5, nu cred că te încadrezi în 3000 de euro la un Golf 6. Cred că e mai scump un pic Golf 6-le. Golf, Polo, Fabia. Parcă e un pic mai frumos Golful la interior decât Fabia. Parcă, mi se pare mie. Și parcă arată și mai bine Golf 5 decât Fabia. Vede, e 280 de milioane distribuția la noi. Cum 280 de milioane distribuția? Păi de seama că eu n-am 4-4, Andreiule, am 3-0. Că am S58. Stai ușor, că nu e. Da. Mersi, puiule, mulțumesc. Stau în spate, stau ușor. Vorba venea 3000, mă duc și mai sus puțin dacă chiar îmi place. Bă, depinde, tu ai 3000, noi ne-am gândit la fix la 3000. Ai ceramice pe ea? Nu am ceramice, nu. Nu, sunt ventilate. Sunt ventilate ceramicele... Nu știu dacă e opțiune de M4 cu ceramice, dar cred că... Dar nu știu dacă e opțiune. E posibil. Probabil dacă îți pui pachetul ăla de race ăla cu scaunele alea mai scoică, alea mai race. Dacă... Cred că acolo poți să spui ceramice. Mersi, bă, mâțule, doamne, puiule. Au spămânți acolo. Haideți la o cafea, ne cafelim și noi. Da, eu zic că de început un Golf 5 de la TDI nervos. Eu zic că ți-a de ajuns viața mea. Pentru început. Nu te duce mai sus la cai mult și la de-alea. Kitsune, off the back of his old team parting ways, saw the potential of Nomi and his teammates, and together they formed Team Spirit. Nu te duce mai sus, frate, oricum mi se pare că s-a dat legea aia, că nu poți să conduci ceva cu cai mai mulți decât nu știu cât. Nu se duse legea aia, că n-ai voie să conduci mai mult, nu știu, mai mult de 100 de cai sau cât a zis la 18 ani, primul an de condus. In the 2024 PMSL EMEA Spring, they secured 5th place, and by the 2024 PMSL... Mersi, puiule, la fel și tu și ție, fratelor, te pup. Încă nu e aprobată? Știu că era o vorbă de asta, să facă legea aia, să nu conduci mai mulți în primul an, când ești începător, să nu conduci mașini puternice. Ceea ce nu mi se pare un lucru rău. Cât mai stai, mai e un meci! Mai e un meci! Până la 21, maxim 100.
rankings with 421.36 power points, solidifying their dominance in the EMEA region. Their success is a testament to their outstanding teamwork and the brilliance of their star player Frozen. Frozen joined IWNRX at just 16 years old, and together they claimed the 2021 PMGC. Mamă, chiar bă Frozen ăsta, bă, ce bun e. E mic rău. Their journey wasn't without its obstacles. In 2022, they faced controversy over their performance and missed qualifying for PMGC. Yet, this setback only fueled their Urcai 700 de cai, că în 2 ori îngropă toți. Frozen led IWNRX back to triumph, winning the 2023 La ce zici? La ce, Andreule? La ce te referi? Că nu știu. This year, they're more formidable than ever. Cu 3000, uite, un Seat Leon, da, poți și Seat Leon, da. Da, da, frumușel Seat Leonul ăla. Arată bine pe exterior, da. Renault 1.5 sau 1.6 benzine ce trebuie pentru început. Și Renault. Vezi că Megane-ul ăla nu e așa urățel. They've been making waves on the global stage at an impressive pace. At the heart of this rapid ascent is the pivotal role of star players. Da, așa, Andreule, așa e, bro. Silas is one of the few players who has competed in the PMGC for 5 consecutive years. Așa e, fratelo, chiar da. Și la 18 ani, bă, cred că cu toții am fost, bă, nebuni, mă, și mai teribiliști, așa, sincer. Cred că cu toții în primul an de condus am fost împiți de rău de tot cu mașinile. Și chiar mi se pare o chestie bună. Oricât ai zice tu că ești responsabil, te ia valul, mă, că ai 18 ani. Ce ești tu la 18 ani? De responsabilități și de lucruri. Da, te ia valul, ce ești nebun? Knowing the right opportunity was on the horizon. That opportunity finally came this year when he joined Regnum Carriabra Esports. Bă, ce vorbești, mă, Sav? Te-am pus cumva în pericol, Savule? Ai simțit că ești în pericol? Ai simțit cumva că ești în pericol? It's a chance to prove himself once again. And for Regnum Carriabra Esports, it marks an unprecedented golden era. Finally, let's dive into the world of Twisted. Te-ai simțit cumva pentru moment, pentru momentele alea în pericol? Am lăsat o pată în scaune pe spate. Their synergy is undeniable, constantly elevating each other's performance. Lord, a prodigious talent from Iraq, entered the professional scene at just 19 years old. Că de la putere nu conduci tu rău. Hai că am condus rău, ești nebun. Sunt talent. Meanwhile, Coops, also 19, is a global star who has consistently earned MVP titles in both PMP. Ia uite, bă, le face prezentare la toți, bă. Solidifying his status as a true sensation. The remarkable chemistry between Lord, Coops, and their new teammates has paid off in a big way. As a veteran organization. De la putere, nu că ai condus tu rău. Ok, stai că am înțeles invers. But they had yet to reach the PMGC stage. Just 3 months after forming their new team this year, they secured second place. Mi-a arătat laser clipul ăla de la tine pe care l-ai filmat, Savre, dar nu pot să-l arăt pe live că mă leagă ăștia. The battlefield is set and their future looks bright. Here's hoping that all the teams can prove themselves in the 2024 PMGC. Good luck. Păi da, șefănțe, dar n-ai mers cu asta nouă. Suntem în aproape 4900, 404. Și una trebuie, bă, pentru începător, dar e ceva mai vechiuț. Nu cred, în categoria aia cu golf știi că merge. Nu îți lua Peugeot 307 de la decapotabil, mă, că e problemă mare cu Peugeot-urile. Yeah, I mean, Group Green, you got some good teams like 4MB, you know, our boy Doc that we're going to be looking at here. Back-to-back champions of PMGC. Să vedeți cum e să mergeți cu MDC. Mamă, MDC și Neamțu. Bă, au un stil de condus mult rău de tot. Which obviously did have a great performance at PMSL. I think they're a good team, but worthy of calling Group Green or Group of Death? No. Take a look at Group Red though. You do have mai un meci pe Miramar. Și piese scumpe, e complicat de reparat, de ce știu eu, pe jocul la 307. Știu că e cam așa cu așa. Mai ales Neamțu. Neamțu, dacă ești un pic ciupit și te duce Neamțu acasă, vomiți. Vomiți. Not only now the champions of PMSL America's Fall 2024, also the #1 team in our power ranking here. It's not just a small lead they have in the power ranking too, Jason, right? It's a massive 200+ point lead they have. So like catching up to them by the end of the year, it's not happening. But Xavier and Vampire too, like there's so many big names in Group Yellow that it can't. Nu știu, Bogdane, nu știu momentan. For me, Group Yellow definitely should be the group of death.
Nu știu momentan că trebuie să facă calculul și toate nebunile alea. Trebuie să se calculeze și toate astea. Trebuie să vedem și cu... că se calculeze cu tot cu casco, știi? Nu arăta niciun grap ultima oară când ne-am văzut. E bun, mă, neamț. E bun, e bun, e bun, e bun, e bun. Bă, și Logan. Bă, sincer, ia să ne uităm la un Logan, mă, mâncava-și gura voastră. Dacia Logan 3000 euro. Cred că îți găsești un Logan de la nou la 3000 de euro, mă, tată. 1.5 diesel. Oh, stai că e scump, coaie. Bă, ce scump e! Mă rog. Ia să punem aici. Preț până la 3000. Nu îi găsești, a? De la mai nou, a? Nu o găsești, găsești de ăsta facelift doar. Ia uite, MCV 16 Loret. Da, bă, în loc să-mi iau un d-ăsta, sincer, în loc să-mi iau un d-ăsta, cred că mai bine mi iau un Golf 5, frere. Cred că e mai opționat Golf 5 decât ăsta, să mor eu. Sincer, bă. Deși nici ăsta nu e rău, de ce să mică? Ține cu casa bine ăsta. Ține cu casa. From how they played in CSA, we're looking good. If we can see more synergy around Doc in particular, that would be great. We saw some other players really step up. Ia uite. Motorul simplu, mâncați-și. O bujie și motorul, gata. Nu deranjează. Uite, ții și de asta 1.5 de CI dacă vrei să cari lemne cu ea. Ce talent, ești nebun? Out. Auto, tat. Eu nu știu dacă mai poți să faci Uber cu astea. Cât sunt? 2007? Nu poți să mai faci Uber cu astea, nu, chat? 2014 ăsta nu cred că mai poți. Ia. Ce e ăsta? Uite, 9. Da, da, a fost taxi, care are 800.000 de kilometri. Cât are kilometri? 136.000. Cu asta 2014 poți să mai faci? Nu mai poți să mai faci nici cu 2014. 10 ani sau 15 ani la Uber? Bagă-ne pe care vertical? Eee, la 3000 de euro mai vrei și mașină nelovită. Știi cum e? Știi cum e? Dați înapoi câți? 500.000. Dar vezi că arată bine pe interior, vezi că nu e așa... Vezi că nu e așa... de asta, cum să zic eu? Vezi că și pe afară arată foarte bine. Vezi că nu e rea. Nu e rea, nu e rea, nu e rea. Dar e 1-2 ăsta, dacă nu se aude ăsta când îl turezi și cum se aude, ești că e aspirator. Uite, are serie de șasiu, poți să o bagi pe car vertical dacă vrei. Talent! Uite, asta e chiar forță la 3000 de euro dacă vrei să te iei o Dacia Logan. E AMCV, e că poți să găsești și... că scrie MCV. Cum e MCV viața mea, că e sedan? Este Logan 2. Talent! Hyundai i8? N-am auzit de așa ceva. Hyundai i8? Ce asta viața mea? Nu există, mă, Hyundai i8. Nu există, mă, așa ceva. O treci pe gaz, dacă nu are deja. Bă! Deci că facem reclamă la garajul ăla din spate, BDC-ule. ID8 e Volkswagen, cred că. Păi nu se numește, bă, i8, ăla e BMW i8. Cum are Psych. Somewhat of an unfortunate remake for them, considering they had such a strong position over towards Portofatti, Iso and Impala. That would have been an awesome start for them. Alright, no plans. In the plane. Da, mă, da. Into Miramar. Final time today. Lost Leonas up to Campo. Urât are i8-ul CBV-ul? Nu, mi se pare tare.
going Mi se pare tare somewhere optul ăla lui Psych. on the E de map. Rockstar, We'll have to așa? wait and see as our plane has just reached the start of this plane path. În vârf ce prinde logane pe gaz? Și ce are vere? Oricum poluează mai puțin gazul decât dieselul sau benzina. Parcă din ce știu eu. But yeah, I think for this kind of play, Uber și taxi, hai seama frate că faci și tu pe gaz. Când e benzina 7 lei, nu-ți vine să faci Uber cu 7 lei pe litru. 7 lei și ceva chiar. Da, pe cam asta e și ideea, să fie mai ieftin gazul. Și la ei se rentează foarte bine să pui gaz pe ea, că faci mulți kilometri. Dacă nu faci mulți kilometri cu mașina, nu merită să pui gaz. For the time being. So very much alone right now. Looking out for any other hot drops, any other trouble on the horizon in the early game. MSJ alone in Impala. Hard South Circle blank. Keeps Partona in. Is good for teams like Decisive or Zeus as well. Team Spirit a little bit more exposed to the Los Leones crowd, but still should be fairly safe as well. It's different, which is good. We like 150 lei, 200 lei, faci 500 de kilometri. Păi merge. Nu știu, cu 3000 de euro, cred că e un Opel Astra H, dacă vrei Opel. Cred că un Astra H e așa. Cam așa merge. Element nici de la pe gaz n-are? Ei, știi cum e element. Ce bine stă fără mod. Este? I'm excited. You're going to be hearing from the team from Nepal. I mean, we saw it in the just before the game. They think this group is called the group of death because they're in it. I think they got de frumoasă Roma și-a dat, dar sincer mi se pare urâte mașini în două uși. Fiecare cu plăcerea lui, fratelo. Mi se pare sexy rău. E sexy balamuc mașina, îmi place rău de tot. Mi se pare sexoasă. West side rotate for them if they're able to get out of this in just a while. Major Pride near Alpha 7. Let's go on the windowsill. Looking to try and swipe Becker away from this one, but Elementrix is there for the backup. A two-fold fight, and he doesn't have a helmet or much armor to play with Becker. Able to do a lot of work there. And that is going to be the first point for Major Pride. Vede cine a scos time-out-ul lui Barabaș. We are going to be hopping in with Aura very, very shortly. We're talking to Mafia Ninja as well, as Blank was talking about earlier. I feel like I waffled on. Sau, de fapt, discuțiile Andreea și nu le-am mai dat înapoi. I think let's go to the interview. Tu ești pe ultimul loc? Gadget interview. Da, băieți. Activate interview. Barabaș nu avea mod? Nu avea mod. Just a sneaky little Miramar joke. Sesame interview. Dar bă, și ce căuta Cariliu aici, bă? Is there an interview? I'm ready to get. Oricum la 21 de puncte Alpha se văd de Major Pride. Maybe we're gonna jump on over. Okay, we're on board with Horror on the observing feed, which means that it's quite likely we're going over. Here we go. Horror Esports, Mafia Ninja, one of the coolest names. I do have to say that out there, man. So far, you guys started off the day in 15th Mafia place. Ninja, mâncați-și. You just crawled your way up the leaderboard, even being able to get your first win as well. What has been the biggest change? So basically, the vibes on the team have changed from yesterday. So we were in a bad mood yesterday. Today the vibes chill. So we had a call yesterday with the owners. Să vedeți și voi, cu Mafia Ninja. Ăsta e ce? Coachul lor? Oh, all right. I like that. Well, you know what? Let's continue on talking about that because the ultimate goal, at least for some of these teams and hopefully for your team as well, is being in the top 3. What do you think you guys have to do or the team has to do to get you to that next level, right? To be in the top 3? So we just have to be consistent. So yesterday did not go our way, but today we've been like doing well up there. But the last game didn't go our way. 24 de ore în mașină. And be consistent throughout the whole league stage. Well, hey, you guys have been consistent not for the most part bad. today. That has been Mafia Ninja from Horror Esports. Back to you guys. Not bad, dacă mă întrebați pe mine. There we go. They're hoping it's going to go their way, but right now they are in the middle of the pack and need to distinguish themselves. Still with half of their games left to play, as with everybody else in the lobby.
could be treacherous. But this South Circle has pushed DRX away from Puerto Paraíso and pushed them into the hills and along that coastal road. Zeus are trying to control the bridge mouth. Team Spirit as well, breaking down. They were doing well, da, asta e. Asta pot să zică și el. Bă, da, nu știu, mie nu... Pe jurul ăsta noi îmi plac, dar alea vechi știu că erau destul de stricăcioase. Nu știu acum. Tu fumezi sau Antonia? Niciunul dintre noi nu fumăm, dar cred că în clip sau ceva ai văzut Taicosul sau alea, nu? Erau lui Liviu Grăsanu, regizorul, editorul, filmatorul. Cred că era în mașină la un dat, cred că în asta verde, pe banchetă sau ceva. Da. Și nu că n-aș putea să zic că fumezi sau nu fumezi, că nu e mare lucru acum, că fumezi sau nu fumezi. Dar cred că au apărut la un dat în clip, nu? Da. Yes, they are asumați. Exact. Mersi, mă, Bog, mersi, urătă. La campionatele astea, fetele nu sunt acceptate. Fetele au un turneu al lor, practic. Vrei să știi ce a zis Lazar? Ba da, acum chiar aș vrea să spun ce... Aș vrea să aflu ce a zis Lazar. Vampire pushing in from the northeast side with loops out to their southwest and Major Pride further in towards Los Leones. That will be their main contest on this north side. I did sort of enjoy the way that interview went, to be honest with you. Because a lot of times we try and speculate, like, what went wrong for that team? Was it the rotates? Was it communication? And I do like the Mafia Ninja is just like, yeah. Ai să faci 24 de ore în el? We just weren't having a nice day. We woke up on the wrong side of the bed. Breakfast wasn't great. Se vede că stă prea mult cu tine, Barabaș. Sometimes it can be just as simple as that. That is true. It can be real tough to get back on to the mental game. Da, bogule, cred că sunt o grămadă de idei, bro, cu noua mașină în care putem să facem, sincer. Sunt destul de multe idei. Oricum, următorul clip apare cu reacția prietenilor mei despre mașină. Și vreau să mai fac niște idei, să le postăm. Obviously, you do need to have that analysis side of things. Vrem car vlog. Facem și car vlog. Facem. Trebuie să facem și ceva în el. Da, și MSJ au jucat bine azi, dacă nu mă șelau 2 win-uri în 5 meciuri. Surprinzător, George! Surprinzător. They definitely have looked better though, in terms of positioning, in terms of gameplay. Mr. Borrow overall has been. Să facem testul de durabilitate la mașină, oare? And up to 59 points. Nice place and hai să vedem! With a lot of squads towards the top side of the lobby, maybe not having the greatest. Să cine gândi la același lucru ca mine. Up as many points as they might like. We've had such a big amount of catch-up going on, where the leaderboards are a bit more tight. I think the big difference between all of that at the moment is probably Harame Bros or Twisted Minds on 29 points to 25, which is where you do get that big drop-off, which allows more of those points to be siphoned elsewhere in the lobby. Oh, Miran Sejong, of course. Yes, circle. Circle on you. Yeah, well, yeah, just, why not? Just give them another excellent circle shift. Look at that. Down towards Miran Sejong. Obviously, you've got DRX as well still on that coastal side, all the way on the south, just out to the east side of that bridge from Partona. And it's those compounds. Yeah, they tried to make it the best of a bad situation, which was where they were. Motorul mai bun ca 1.5 de pe Logan nu se mai fabrică. Da, Loganul ăla de 1.5 ăla de Renault. E talent, chiar am auzit foarte multe lucruri despre el și consum mic și fiabilitate. That circle will definitely ease up any difficulties for them. Da, e un pic pleonazm să zici Sav și Genial în aceeași propoziție, Savule. Pentru tine e ceva... the middle of this lobby. And fair enough too, I think they realize that there is going to be a packed amount of teams down towards this south side, considering this is one of the places you'd like to confirm a spot over towards in the early game. Bă, TEDEREU a fost mama de acord să cumpere V8-urile. Du-te cu telefonul la ea acum să mă audă.
take on this scrap. This is on the southwest side of Los Leones, on the north of this central set of teams that have taken up residency early, and Vampire are looking to just take control and play towards this edge. Doamna Jojo, să știți că sunteți o doamnă senzațională și că sunteți o mamă modernă și mulțumesc pentru comanda pe care ați făcut-o la noi pe site. Mulțumesc frumos de susținere și să știți că decât să cumpere chestii pe care ar fi dăunătoare pentru vârsta lui, așa și-a cumpărat o pereche de mănuși care chiar o să se bucure împreună când o să joace împreună cu prietenii lui. Vă mulțumesc și sunteți încă o dată o mamă extraordinară. M-am emoționat și eu. Mulțumesc, doamnă. Gata. Cica, ce comanzi pentru PUBG? Depinde de bugetul pe care l-ai tu, Vasi. Regroup, reset on this one because they took a fair amount of damage, but Intră pe Insta, dar o să doară inima. a lot easier. Lamborghini has a tough role for himself though. He's going to have to try and catch off one of these players, but an immediate re-knock as well as a knock over towards Levi's is horrendous news for Decisive. Wow. They wanted to close down Dave 2 in that top 3. Then this is not the way you want to go about it. Still, these off angles are going to be a massive impact on every single engagement now on these hills. Bă! Dă-mi-l și mie pe WhatsApp, BDC-ule, dă-mi-l pe WhatsApp. Teams all looking to squeeze their way in, and not too many of them going to be successful. Players over by the roadside looking for a lift. S-a înroșit? Hai, nu mai spune. Hai, nu mai spune. In the future. In the old bus, Lamborghini gets away. Mamă, BD-ule. Nici măcar, te-ai uitat la clip și nici măcar nu știu ce mașină e. In the next circle as well, only just, and I think that BTR are going to have to move out that way as well as we hop over to Zeus. Mir and Sejong trying to make their way through. Still all 4 of their players alive, taking one of Zeus down. Rita can't stand up to J-Suit. The nade downhill from final. De ce la 0-20 de atâta o are? Nu, acolo ar vrea el să ajungă, visul lui, la 20. El încă crede că îi mai crește, dar nu îi mai crește. The best end of the fight. In he goes, leaving the last player of Zeus to fall to the off angles. And that is them out for the final game of the day. Zeus climb quite far up the tables today, Blank. They're up into 7th, but no further will they go. Bravo, bă, Twist, bă, bravo, bă, bună bătaia asta, bă, bună! Bună, dacă o și câștigați! Sper! Adică ar trebui să o câștigați! Mă gândesc. Bravo, bă! Nu mai dați nade-uri, că nu mai trebuie. Sau? Altă echipă. Inco. Oh, dar sunt în 2 oameni. Cum vă luați fight în 2 oameni? Te pup, Răzi, te pup. Zice grilă, nu, Răzi, sau? Te las să te uiți, BD-ule, nu-ți mai zi nimic. Cam puțin tel, măi. Mersi, Răzi! Un pic cam puțin, măi, frate! Dar aia e până la urmă. Și-au fight-uri, mă, acum am mutat. I think that, you know, although they were able to step things up towards the end of PMSL, EMEA, they just haven't been able to continue that performance. That's the real difference. Salut, Vali, salut. And I think it's because they need more time. That team needs more time in the kitchen, quite honestly. And it's quite. Da, e mișto, Răzi, e mișto. Take note of the fact that they were able to get into PMGC. E mișto aia. With this relatively newly formed team. I'm fairly happy with it. I think they should be happy, even if they're not able to get to a position where they go through to the survival stage. Here's the thing as well, right? It's as Max was Primul saying fight câștigat. it just feels like Chiar. a lack of Bine, eu am avut fight-uri câștigate, da. Because we've said it throughout all of EMEA, it is a team Stai navi vei, nu? Da. Fraggers. And in general, that's what we've seen them succeed on. Doamne, ce se bată ăștia de la MSG, bă, și se joacă coreeni ăștia, bă. Băi, naibii, bă. Ce miroase, doamne, mă duc să închid geamul, că vrea să ia ars, bă, vrea să ia sobă. Aia, cauciucuri de alea băgate în sobă. Băi, doamne. A little bit of guidance. I could see them up. Team Spirit have got the long-term guidance of Kitsune.
on board, but not going to be super powerful in this situation right now. He's already very, very low, and MSJ, they are on attack. Hai că curioz de fight-ul ăsta, bro, de MSJ sau Team Spirit. Can't connect that spray. That's going to be painful. Mamă, Kitsune, tata, Kitsune! În 3 oameni Team Spirit, atenție! E bună! Nu l-a bătut acolo pe final. And Team Spirit is somewhat forced into this fight now because they need to win it. They need a location to play. This rooftop for Kitsune is so dangerous as well, right? Because as soon as someone crests the high ground behind them, he is just completely open and exposed, and there it goes, immediately starts taking damage. De ce, ule? Back. So we hop over to Inco. This is on the west side of the circle. BTR still struggling against them here. Inactive and Satar. This is, I think, one player alive for both of these two rosters. Satar does have a teammate to potentially res if Genfos can survive for the rest of this fight, but I think Inactive, yeah, he's just going to confirm that. Grab that point for Inco, rightly so. Așa. Dar zic să-mi dai pe WhatsApp clipul ăla, dar am rezolvat. Să vedeți mașina mea, băieți, înainte să o cumpăr eu. Să vă arăt după veci. Muriți. Muriți. Somewhat unhappy with the ending in that one. Looks to maybe chase. There's BTR's overall. În câte secunde face rostul cu ea, nu știu. Nu știu. Ea cred că zice... Cred că undeva, nu știu, 36, ceva de genul ăsta. Nu mai trebuie, de ceule. 6 limbs already found for BTR on this match. They definitely need every single point they can get. Nu știu, ceva pe acolo, cred că 34, 34, 36, nu știu cât trebuie. Uitați-vă și voi pe net, că habar n-am să mor eu. Nu știu, chiar nu știu ce. N-am luat-o să fac 0-100 cu ea, îți dai seama. As the spray goes well for Yappy, unfortunately there is a trade-off. Rig. 3-9, nu știu. Harame. Looks to go assist his teammate Yappy underneath. Nilzada up top side. E cu Logano în 5 secunde prin suta. It's a good Molotov actually. Could cause some serious problems. Ooh. Nearly connects on that spray. Gets a lot done and in fact will take them down entirely. Really nice Molotov there from Nilzada. Împinsă la 5 secunde. I mean, for Nilzada, it was an awkward situation to be in. In fact, they're able to finish the Cred că în clipul de prezentare spun ce mai lipsește. Îi lipsește așa. Scaune ventilate, dar nu sunt foc pe ele, nu sunt mort pe ele, sunt scaune ventilate. 30-60 îi mai lipsește. Volan încălzit. Dar nu sunt foc nici pe volan încălzit, adică față la ce am trecut eu, de la ce am venit și la ce e asta, nu fac nazuri, e ok. Am vrut să spună doar că Loganul prinde 100, nu? Prinde, mă, Loganelul ăla, prinde, e bună. Nu știu cum e, am Ferrari, dacă nu mă grăbesc, iau Loganul. La Vale, că la drum întins în 2 săptămâni, că tare iau 100. Team Spirit to win 3v4. E bună, mă, e bună și Loganul, are și AHZ. The overall prowess of Burin Sejong in terms of team fights and how we weren't too impressed with it on day 1, but coming into day 2 seems like a lot has changed for that team. Are AHZ, e bună și aia. And the momentum they're coming off today certainly helps in that regard in terms of heads-up display, are. Are heads-up display. 360, volan încălzit. Și ce-am mai zis? Și scaune ventilate, nu cred că are. I mean, 5th place, it is good. But it is off the back of a couple of big games, essentially. MSJ locul 1, bă, ce se întâmplă, mă, tată? Ia să vedem, bă, ăștia, pe ce loc au fost la început? MSJ, ia. Locul 7, mâncați-și. Ce înseamnă o zi bună? Câte butoane are? Nu mai, astea noi nu mai sunt cu butoane, de ceule. Probably a little bit more so, but in general, not massively breakout for them. 2 performances there. Sorry, 2 players still remaining. Coops goes down. Merci. From Demuerte. And again, today I feel like they have been a lot stronger than we've seen from them in the past, but they have sort of faltered now a couple of times.
a couple of times too many. 3 players alive, looking for that res, but it's all the way out on the back. De ecrane are, toate! Over on the west as they Toate ecranele din lume. Major Pride still competing for that top spot. 5 eliminations for MSJ, 4 for Major Pride, and that puts them dead even, Blank. And for Major Pride, it's a really strong position they currently have, and it's a good split they're holding too. It's really difficult to get through on that northwest side, so for Major Pride, this is more about locking down that northwest edge of the map. Alpha 7! They start working their way through onto those road Alpha 7! Ca morți în cadă și ei! We still have remaining, and Alpha 7 in a rough spot. Ca morți în cadă și Alpha 7 îi bate Vampire! Cam greu, Ceanu! Going down to the nades. Am fost de la Ikea Smart, am de la. Am cheia digital, am card de la. Exact ca un card e. Și am înțeles că poți să-l bagi la telefon, la wallet și deschizi mașina cu ăla. Dar n-am încercat până acum. Venom all day today. Mostly from different teams. Și nu mai trebuie să iei. Da, ca la Tesla, exact, da. Dar n-am încercat-o, nu știu. Major Pride now looking over towards their next target in RSG, who are heavily split up. E verificată, da, e verificată. N-are nicio daună, n-are nicio revopsire, n-are nimic. Dacă pe mine m-a învățat MDC cum să închid mașina din asta, din încuietoare, de la ușă, de pe mânerul de la ușă, că eu nu știam. We can get so many points, dude. Just chill. Voi vă dați seama? Wait this out. I mean, it's kind of true, right? Because the fact that they both hold. PvP mi se pare mai bun ca așa. Nu sunt mai bun decât ăștia. Nu sunt mai bun decât Alpha 7, dar momentan sunt și în group stage. Nu e chiar așa. Da, nu are revopsiri, nu are nimic. E Doamne, băi, impecabilă mașina, mă, n-are defect să moare. Din punctul meu de vedere, nu-i găsesc defect acum. Singurul defect ce mi s-a părut mie așa de când o am e că are bracajul la volan. Are bracajul roților prea mic. Dacă e că așa se întâmplă la mașinile astea mai sportive, nu știu. Dacă trebuie să întorc mașina undeva sau trebuie să mă mișc în locuri de-astea mai micuțe, dau de volan și fac la scheme. Dacă nu zici că sunt la autobuz, ești nebun, dau așa. Are bracajul mic, gen la roți. Nu se brachează așa mult roțile. Ai și tu, patame, de ce ule așa ceva? And Team Spirit both. Nu virează spatele, nu. Cum să iei mă tu la așa ceva? Că eu nu am la asta mea neagră. Ținut defect de șoferul, logic, întotdeauna. I could do that. Absolutely. Mă știu că la nume de ce? Păi nu am pe Seria 3 ăla din 2014. Push even harder though. And although they've played that northwest side very well, there is way too many looking at them. As they cross this road, getting further into the match is going to be difficult. A fost un vis aseară în care 5 elims on the game though. I think nu vând F30, nu vând. Am kills Cedric și kills Go. They held like they had to fight off against fair few teams. Bă, lasă-o dracu. Few different angles. Bă, lasă-o dracu, are înceni mă și ta. De ce? I'm just curious. Like to see him as a full. Ce ani e? For once. They have Major Pride managed. Nu contează mă cât costă, că puteți să vedeți și voi pe internet cât costă. 2008. Potoliți-vă un pic. MSJ, right? This is a battle for actually all top 3 teams are on that northwest side. And RSG, the currently lowest ranked team alive in this game. Auziți, un băiat îmi comentează pe Instagram că pune un curant cu o cam strică culoarea. Na. Right now as opposed to Sejong and Major Pride. Nah. Purely because both those teams, they have that buffer between them and 4th place, whereas Team Spirit just really does not. And going into tomorrow, if we're met with another like couple of bad games from Team Spirit at the beginning of things, where they went down very early, twice in a row into our first angle. Și curantată să mor. Just clambering over the top of you again. It has been a difficult. Bă, mă enervează MSG ăia. Try and reclaim a lot of those points that they lost. Bă, mă enervează prea rău, bă, ăia.
Next circle shifts a little bit away. Da, Joja, facem live mai târziu, chat. Facem live de la 9, cred că. I don't know if you caught that, but Lamborghini, the solo for Xavier, is holding out Debuerti with a little help from Vampires. Now DRX are moving up from the south side to clash with the Vampires on this northeast edge. Vampires lose a player, the nades continue. Nu cred că, sigur, facem live de la 9. Goes very, very low, but an answer towards Hyunbin takes him equally. Eu mai am ticul ăsta verbal să zic cred, deși sunt sigur. To move on forwards there for DRX, Schweppes needing to get res. Stone gets the heal off. Hyunbin gets knocked. Kaitse with a nade up high. This looks good. Could be troublesome, but goes long. A bounce. No, not going to connect. Da, mă, da, pot înțelege BDC-ule. Ești șmecher că ai kill sentry. Vrei să te mint? Tare pentru o mașină din 2008 să ai kill sentry. Goes in the exact same position. Talent. And Newsy gets caught out next. So although the first grenade wasn't great, the next two were pretty on target. DRX is very happy with the way that fight goes. Mersi, Denise, mersi, fratelo. As well as Kaisei go extremely low. Neither actually 200.000 de aprecieri, mă. 199,4. Let's go, mă. Let's see. And that means they claim the majority of the Eastern Edge. Avem 28 de puncte, bă, e ceva rău de tot, bă. Mâine, băieții noștri, nu știu ce faceți, mâncavați gura voastră astăzi, vă culcați de vreme, nu mai mâncați mucincai de ăsta de la ei, de la malaizieni, ăștia, faceți ceva, mâncavați gura voastră, că plângem în pumni. Dacă mâine nu se întâmplă ceva, tuistule, plângem în lacrimi și în pumni. Major Pride still trying to get across, and Final goes down first. Team Spirit are actually finally breaking the peace accords and going over to that western plângem în pumni. Picking up a point for their trouble. They're still on 3. Uite, pare diferența de consum între ele, pe asta consumă 15 în oraș și aia la altă consumă 8. Deci dublu. Dublu. Și cred că au același rezervor, cred că au 60 litri amândouă. No stims, no smokes, no utility. Dar na, e diferență triplă de putere. Adică aia are vreo 170 ceva de cai și asta are 510. E diferență triplă de putere. Mamă, dar harta aia nu s-a zoomat deloc. Nu prea a avut chef producția de zoom la ultimul meci. Zoomați, bă, dracu, harta aia, că e mai mare pe mini-map, ești bun. Hai, bă, ce greșelile astea la PMGC care fac eu? Bă, sunați-mă pe Nexus, bă, să facă ei producția, mă, la evenimentul ăsta, bă, că nu... Mă supărați. Ce dracu ne-a arătat, bă, harta aia, că e mai mică decât asta? Ce dracu? Sunt români, nu sunt toți români, e doar Dorin român în ei, în echipa asta. Deci că 15 e la consum frumos. Da, îți dai seama, dacă te dai la ea, stare peste 20, clar. Clar, Ciocane, îți dai seama. Crezi că te poți obișnui cu așa diferență de consum? Păi nu, o să mergi și cu aia, o să mergi și cu aia. Nu o să merg întotdeauna cu asta verde. Și cu aia neagră. Păi zis că mă grăbesc, iau seria 3, iau negresa mea frumoasă. Da, unia Turbolinio. Oricum, încă îmi place foarte mult seria 3, dar mă uit la ea și zic, bă, ce mașină frumoasă. Ce mașină reușită, efectiv. Now Effect has to deal with the entirety of Major Pride himself. There are nades as well to be sent down. Good backstab from Banger. Când stai pe loc, de ce, nu? They need to confirm off the back of that. Is another el are consum de 0,5 postat de kilometri de ulei. I don't think no one knows that there's two teams here. That's the best part. That is still pretty. Păi cred că poți să faci tu calculul, Ciocane. Faci tu calculul, bro. Că da, aproape F30 o mașină perfectă pentru tânăr de 19 ani. Ma, nebunii neamț dacă îi dau lui mașina. Neamțul, dar cumpără-ți, bă, un F30. Că mai e nebunii neamț dacă îi vând mașina, dacă îi vând mașina, dacă îi vând mașina, dacă îi vând mașina. Ai pe motorină cealaltă pe benzină. Și asta e un lucru care duce la consumul. Că și 2.0 benzină îți consumă peste 10 în oraș și în București. Adică pentru 3.0 benzină mi se pare super decent mi se pare consumul de 15. As DRX should find that last play. I don't know how he survived there. Că uite un F30, nu știu. Cred că unul opționat bine, cred că e peste 10k, nu? Sau? In comes Hoxie, those effects already found. Doamne, iar câștigăm măsăgii ăștia că crește pulsul, mă iau spumele!
The duo for Team Spirit against three for MSJ. Hoxie's Le-a dat flash! I-a dat flash! Stunner goes out. A big peek there, but not going to work out as Kitsune goes down first. It's all up to Nomi. Still in a 1 versus 3, but it's not going to happen. They are down and out. Team Spirit swept aside. DRX trying to control MSJ from adică unul obținut ok, să aibă și pachet, să aibă și nebunii. Players are down, and MSJ are finding openings left and right. So is in the smoke. Doesn't have any hard cover. Sayu on the low ground. Hoxie on the backline. With the shotgun he's been 1v2, bă. Mamă, Sayu ăsta vezi că trage bine. Vezi că... It's a 1v2. Can he make it work for the South Koreans for a third time today? Claiming the top spot. It's their big challenge. Na, l-au încolțit, au jucat-o bine DRX-ul. But it's not going to be this time around. Their brethren from South Korea. It's DRX to take it down. I mean, they had an easy game from that eastern side, and it was very well cleared out. An easy goal after that point. Looked a little bit shaky towards the end there, with Miran Sejong finding something. Dar nu ar fi cu afama așa, dacă e frumoasă întreținută și știu cum ai avut grijă de ea, toți vor asta. Să mor. Unfortunate on the reload that had to come through towards the end there, otherwise you know there might have been a chance. chance. F30, bă, mie personal îmi place mai mult cum arată silueta de F30. Personal îmi place mai mult cum arată F30-ul. Dar F10-ul e mult mai mișto, că e mult mai insonorizată, mult mai comodă, e altceva F10, e altceva seria 5 în general oricum. E mult peste. Am făcut revizia la ea și m-am dus la ăsta, la BMW, gen la service, ca să-mi păstrez garanția. Și m-a dus 2000 de lei, 2200 de lei revizie cu filtre și cu tot. Nu e facelift a mea, nu, e fix ultimul an de facelift. F30-ul e 2014, de la facelift-ul e 2015 plus. Mie mi se pare bine 2200. Cu lei, cu filtre, cu toate nebunile. Păi de ce? Mi se pare bun. Da, mi-a băgat 0 V30. They actually were super proactive in the mid section of this game to get that high ground control behind where you can see they were in this replay. And they had so much information that they knew what fights made sense. Mulțumesc frumos, băi, de Universal de Portugalii. Băi, cred că cam atât. Hai să vedem clasamentul. Să vedem așa un pic. Plec un pic chat și ne vedem, cred că pe la un 9 seara așa, cam pe acolo. Yeah, so important indeed. I mean, yeah, I was in the same boat. Looking at DRX, I mean, they had the position to win it, and they almost lost it because that was a crazy play there by the end. A good couple. Că tot la USFC ce anume, Ciocane, ce vrei să scrie? Cred că un de mesajuri s-au trimis sau ceva. I think it would have been had it, but you know what? Good up on DRX. I mean, look at that. 5 eliminations. This team showing up right here towards the end is beautiful. And this is it, folks. This is the set. This is the first half for Group Yellow. Instagram. It's crazy to see these teams start to point sponge a little bit, right? Yeah, Jason, I think Kalaris is going to go crazy for this. He's like, I should have been here. Why is South Korea's popping off in PMGC? Nu am de filmat niște TikTok-uri pentru Insta. Pentru Insta, pentru TikTok. Pentru TEDEREU. Păi și unde mi-ai scris, mă, Daddy? Say woo, so we were saying woo. Yeah, we were saying woo. Yeah, but the thing is, Kalaris would just chime in, and that would just never stop. We would be in the middle of the segment, still going woo the whole time. He'd get jingle. You know, we'd have to ask him for it. Oh yeah. Well, we have to pay him for that one though, I think. But still, like honestly, a ridiculous game too, because Mir and Sejong, they took that compound really early in the match by taking out Zeus, and they just sat there for the rest of the game. And Max, you're talking about a symbiotic relationship, not between Brock and Venom, but more so between Mir and Sejong and Team Spirit. Who would be the Brock and who would be the Venom in this relationship? I don't know. Mir and Sejong, clearly, because you know Venom's the stronger of the two. Oh. Okay, yeah, you know what? Good. Yeah, okay, you win. Bă, Daddy, momentan am zis că ne oprim un pic cu live-urile caritabile. Te-aș fi ajutat cu mare drag. Dar momentan am zis că perioada asta nu vreau să mai fac live-uri caritabile pentru că ați văzut și voi ce se întâmplă cu refounder și toate nebunile astea. Vreau să văd exact care e modalitatea prin care poți să dai refund, că poate donează oamenii la caritabil și apoi își dau refund la bani. Și tu dai seama că pe urmă nu o să mă mai crezi că ți-am furat eu banii și toate nebunile astea. Așa că momentan stăm un pic
Stăm un pic fără live-uri caritabile. Am făcut destul de multe și nu neapărat că pot să mai fac unul. Nu mă doare sufletul să mai fac unul sau de-astea, logic. Nu mă doare mâna să dau drumul la live să facem caritabil. Că o fac din suflet, asta pot să zic, dar m-am încurcat o cuvinte. Doar că oamenii dau refund la bani și pe urmă zici că ți-am furat banii și toate nebunile astea. Și momentan vreau să mai stăm un pic să vedem exact care e mersul cu refundurile astea. S-au tot primit refunduri și mi-ar fi aiurea să fac un live caritabil în care se strâng 2000 de euro și 1000 de euro să fie refund. Că pe urmă tu o să zici, bă, uite, 1000 de euro au fost refund, îți trimit. O să zici că ți-am furat eu banii. Știi ce zic? Da, Iuliane, da, logic. Da, Iulian Barbu, toată lumea zice asta. I didn't even see much of Major Pride there. I mean, I was so focused there towards that end fight, but Major Pride, I mean, they are. Sunt foarte mulți oameni care mi-au scris de caritabil. Aș vrea să vă ajut cu mare drag, dar momentan nu am cum să vă ajut chestia asta, pentru că pe urmă eu vreau să vă ajut și la finalul zilei tot e un pic de prost și tot e un pic de ăla care fură și toate astea. Știi zic? Și pe urmă eu vreau să ajut și în momentele alea când vrei să ajuți și pe urmă totul pici de prost. Efectiv asta mi-e teamă că o se întâmple. Înțelegi ce zic? Am mai pățit chestia asta, am mai făcut caritabile și lumea spuneau că deși le-am arătat dovezi că am trimis toți banii, oamenii încă tot nu cred că le-am trimis banii și că e fake și că am ținut eu banii. Toți, n-ai cum să-i mulțumești cu toți oamenii, știi? Și mai ales acum în perioada asta cu refundurile multe, tot e un pic de prostul asta și nu. Not really to be seen. Like very. That's true. Okay, Jace, calm down. Not really to be seen on Miramar. Da, asta am și zis, am anunțat și pe Instagram, am anunțat și pe live-uri acum câteva zile și tot zic că momentan nu mai vreau să mai fac caritabile pentru moment. Vreau să văd exact ce se întâmplă. Da, orice aș face, oricât vreau să ajut, sunt judecat, frate, că le fur eu banii și calea. A câte caritabile am făcut eu și câți bani puteam să iau eu, noi să fiți sănătoși. Pe câte conturi de PUBG am intrat și cele mai scumpe din România și cum de n-am furat conturile alea și tot felul de discuții de-astea care, na, știi cum e. Știți cum e, băieți? N-ai cum să-i mulțumești pe toți și am zis că, bă, mai bine mă văd de treaba mea, îmi fac eu live-urile mele și momentan stăm așa. Că vreau să ajut și din inimă bună piși de prost. Agree. I knew you would say at least 1 point. So again, if you have that on your bingo card, we do have a new leader, and it will be Miran Sage here with having 91 placement points. MSG! Total points and chicken dinners. MSG coreenii! Orezarii! Dacă atât de puncte cu Major Pride, ce drept, 109 amândoi, dar au mai multe puncte de placement și de asta sunt ei pe locul 1. Alpha 7, 76 de puncte, a 33 de puncte de locul 1. Uf, și la 17 puncte de locul 3. Uf! Uf! Am dat o vorbă, face-le de mine futere de mamă și așa e, ești nebun. Așa e, să mor eu. Chiar așa e, uneori așa e. Roll that back. That means Major Pride winning PMGC, and then have a non-existent 2025. Yeah, that'd be crazy. Let's take it back a little bit further. yeah, less of that. Și chiar se aplică și în 2024 vorba aia cu facerea de bine. Așa e. Twisted Minds, 28 de puncte chinuite! În 12 meciuri, 28 de puncte chinuite! Scofâlcite! Dar, atenție mare, Hora coboară acolo pe locul 11 după ultimul meci și, atenție mare, sunt 32 de puncte pe care am putea să le recuperăm în 2 zile pline de meciuri, așa nume 12 meciuri. Momentan suntem la jumatea săptămânii. De mâine, de la ora 12:30, începem din nou să ne uităm la ei și dacă mâine nu se întâmplă ceva, twistule, culcați-vă de vreme, vedeți ce mâncați. Luați-vă o tailandeză să doarmă cu voi în cameră, faceți ceva, mâncavați gurăvață, că ne trebuie puncte, tată. N-avem cum să nu luăm măcar top 11 din toate echipele astea. Într-adevăr, o echipă foarte grea, o grupă foarte grea, cu multe echipe bune, dar faceți ceva, mâncavați gurăvață, luați-vă o maleziancă de aia să vă facă masaj, să facă ceva în voi. Că e gravă situația, rău! E gravă situația, rău de tot!
E gravă! Așa că chat, mă duc și eu, că mă așteaptă și Lazar, mă așteaptă și Marmo și cu masă și toate nebunile astea. Vă pup dulce, ne vedem pe live-ul de diseară, adică diseară înseamnă undeva pe la ora, cred că 9-10, ceva de genul ăsta. Vă pup dulce, o seară în continuare sex, cum s-ar zice, și ne vedem în câteva ore înapoi. Ceau, mă frumoși mei! Vă pupic dulce și nu uitați că vă mulțumesc frumos pentru aprecierile pe care le-ați dat voi, și anume 400... 2 like-uri aici, 202.000 de aprecieri și cadourile voastre care m-au dus acolo pe locul 3. Ne vedem diseară. O pupic! Da, am un